Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. You know, this is, I think, one of the reasons why. In City manager. you talk about extreme.
Oh, da, baby, boom! Suntem live, seara de cripto, episodul 73 din sezonul 7, magie, vrăjitorie. Începem acest live cu, desigur, alegerile prezidențiale din România, unde mă și aflu în momentul de față. Vedem dacă ghiciți unde, în casa cui mă aflu în momentul de față, dar surpriză majoră la alegerile prezidențiale din România, nu pentru primul loc, care pare că, mă uit aici la exit poll-uri, pare aici că l-avem pe Marcel Ciolacu cu 25%. Pe locul 2, desigur, nu e o surpriză din punctul meu de vedere, este Lasconi, care cel mai probabil va fi în turul 2, dar surpriza majoră vine pe locul 3 și da, trebuie să spunem, domnul Georgescu, domnul Călin Georgescu, care momentan e undeva la 16%, apoi l-avem pe Simion undeva la 15% și apoi pe Ciucă la 14%, foarte, foarte strâns. Surpriza, desigur, vine de la Călin Georgescu. Desigur, dacă ați trăit într-o gaură neagră, probabil nu știți cine este Călin Georgescu. Dacă intrați pe TikTok, probabil știți cine este, deoarece la fiecare comentariu erau oameni sau boți. În mare parte sunt și boți, pentru că vă arăt imediat de ce cred că sunt foarte mulți boți în ceea ce privește pe Călin Georgescu, dar pare că acei boți au făcut foarte, foarte mult engagement și el s-a dus foarte, foarte tare, adică s-a dus foarte, foarte tare în partea de algoritm și pe unii oameni i-a convins. Acum, bine, rău, discutăm un pic mai târziu, dar pare că pe unii i-a convins în momentul de față, deoarece e undeva la 16%. Posibil să fie și un vot împotriva sistemului, adică oamenii nu neapărat să voteze cu Călin Georgescu, ci să zică, bă, nu mai avem nevoie de ăștia, avem pe alții, adică avem alții. Și alții ar fi Călin Georgescu în momentul de față, care e șocant că a luat mai mult decât Simion, care Simion își face campanie de peste un an de zile. De peste 35 de ani n-am mai văzut asta. Ce ne spun treburile astea e că internetul în 2024 și cel puțin TikTok-ul este enorm. Este enorm, e o latură pe care poate mulți n-au explorat-o suficient și n-au avut capabilitatea să o exploreze suficient. Ok, bun. Nu mă așteptam ca el să ia atât, mă așteptam să crească. A zice, eu i-am dat maxim 8%, cam pe acolo era, mulți zicea că ia 2%, mă așteptam să ia undeva între 6 și 8%. Domnul Georgescu, mă așteptam ca pe locul 2 să fie Lasconi și pe primul loc să fie Marcel Ciolacu. Desigur, la Ciolacu mă așteptam mai puțin, adică mă așteptam undeva la 20-22% și momentan pare că are 25%, deci propaganda a PSD-ului a mers destul de bine, cel puțin momentan. Se aude toate bune, frumoase, dacă se aude confirmați aici pe chat. Bun. Cineva zice, cred că ești la CryptoAce. Poate da, poate nu, poate da. Bun, cum vedeți voi aceste alegeri? Nu contează dacă ați votat, cu cine ați votat, contează dacă ați votat, nu contează neapărat cu cine ați votat și am mai discutat despre asta. Eu personal m-am dus și am votat la aceste alegeri, am votat și pentru referendum, de asta una dintre lucrurile în care am venit în România a fost partea de vot. Se aude ok, zice aici Marius STF, pot spune sursa, te rog, ne uităm imediat, vă arăt imediat cum arată în momentul de față. Desigur mai sunt ceva voturi de numărat, posibil să se schimbe anumite chestii aici, dar nu cred, din punctul meu de vedere, cred că va intra Marcel Ciolacu și doamna Lasconi în turul 2. O să avem o decizie destul de complicată sau nu? Nu știu dacă este complicată, voi să-mi spuneți și imediat o să punem poll aici. Cine o să fie, Ciolacu sau Lasconi? Bun, ai albit și tu de la cripto, nu doar noi. Da, apropo de cripto, Bitcoin a scăzut un pic, $95.000 și un mic altcoin season, după cum vedeți aici în titlu, un mic altcoin season pe care l-am văzut pe durata weekendului. Poate unul un pic mai mare decât se așteptau mulți, doar ce am văzut urcări mari de la Polkadot, de la Atom, dar și de la TIA, dar și de la multe altele care au urcat foarte, foarte tare și desigur o să facem analize și astăzi, asta este clar. Să trecem pe prima parte aici, partea de alegeri în care 16% a luat domnul Georgescu, care e aproape de turul 2, adică nu-i departe, la 2% de la Sconi, lucrurile încă se pot schimba, inclusiv cei de la cel de aur, Simion poate să revină, să zicem așa, dar nu se știe, rămâne de văzut. Șocul e că Simion a luat 15%, având în vedere câte campanii a făcut și pe unde a fost, adică n-a convins pe nimeni, cel puțin asta se vede momentan. Bun, hai să vă arăt aici, 2 secunde, să facem o mică magie, o mică vrăjitorie aici. Sperăm ca să nu se întrerupă stream-ul, deoarece este un stream foarte, foarte mișto.
încercăm aici să-l facem cât mai bun și imediat o să vă arăt cum arată treaba aici. Cum arată treaba și o să punem imediat și pool cu Lasconi sau Ciolacu și imediat discutăm. Bun, hai să ne uităm, să spuneți dacă se vede. Ar trebui în mare parte să se vadă cât de cât aici. Bun, deci îl avem așa pe Marcel Ciolacu aici cu 25%. Astea sunt exit poll-uri, nu e încă final. Avem pe locul 2 pe Elena Lasconi și pe 3, adică mă așteptam la surprize aici, mă așteptam la surpriza în mare parte să vină la Ciolacu să aibă mai puțin, nu mă aștept neapărat ca Georgescu să aibă 16%. Și apoi îl avem pe Simion aici cu 15%. Desigur mai e și Ciucă cu 14%, pe care nu-l vedem aici. Sursa momentan nu suntem pe știrile ProTV, deci o sursă destul de bună, iar sursa este Cira Avantgard. Se poate vedea aici în dreapta. Deci asta avem în momentul de față în ceea ce privește alegerile din România. Am mai discutat cele mai slabe alegeri, cred că din ultimii 20-30 de ani. De asta avem probabil și rezultatele astea cele mai șocante din ultimii 35 de ani, în care Călin Georgescu aici are 16%. Acum, e de bine sau rău? Eu aș zice că ulterior faptul că Georgescu a luat 16% nu este de rău. Asta îți arată că și cu buget mic poți să te duci departe, ceea ce Georgescu nu a avut un buget prea mare. Asta pentru viitor așa, să zicem, în ceea ce privește alegerile, iar ceilalți să fie un pic cu băgare de seamă, ceilalți candidați și celelalte partide, în ceea ce privește aceste alegeri pe care le au la mișto de cele mai multe ori. Deci poți să o privești așa. Acum, cu politica lui Georgescu, eu personal nu prea rezonez din multe perspective, deoarece cred că multe lucruri pe care le spune el acolo sunt bullshit. Adică le spune doar așa să le spună în mare parte. Acum, eu nu rezonez, poate tu rezonezi. Nu e niciun fel de problemă, dar asta este democrație. Adică dacă tu crezi că el trebuie să fie președinte, te duci și îl votezi pe Georgescu. Nu e niciun fel de problemă. Ok? Sau pe Lasconi, sau pe Ciolacu, sau pe oricine vrei tu. Nu e asta niciun fel de problemă. Eu personal nu rezonez cu toată politica lui, poate cu anumite părți, da, cu ce încearcă el să zică, nu, deoarece văd mai departe decât ce vrea el să expună. Acum, poate supăr pe unii, poate supăr pe alții, nu trebuie să ne supărăm aici, fiecare votează cu cine vrea, nu ești un retardat că votezi cu Georgescu, nu ești un retardat că votezi cu votezi cu cine crezi tu că ar putea să facă lucrurile mai bune în România. Bun, a făcut câteva X-uri Georgescu, așa pare. Bun, diaspora a votat doar Georgescu și Simion, așa pare. Și asta e un pic dur. Asta înseamnă că cei din diaspora sunt sătui, până la gât. Eram azi în avion, unul nu ziceau de Georgescu, ziceau de Simion în mare parte și de Lasconi. Adică ăștia trei erau discutați în avion, pe la fiecare colț, pe la fiecare chestie, de ăștia trei discutau în mare parte, cam toți. Altceva nu, n-am văzut de exemplu pe PSD. Dar PSD știm foarte bine că ei iau foarte multe procentaje în mediul rural, asta e destul de clar. Acum, Lasconi pentru mine nu e un șoc că e pe locul 2, asta așteptam în mare parte, Lasconi și cu Ciolacu aici sau Simion. Acum, Simion pare dezamăgirea acestor alegeri, ce puțin momentan. Bun, este în diaspora și fiți sigur că majoritatea a votat cu Georgescu. Așa pare. Dar nu știu ce a atras, să zicem așa, la partea asta. Numai că l-ați văzut, adică a fost vizibil în partea de TikTok, deoarece știu că foarte mulți din afară sunt pe TikTok. Deoarece mă uit din perspectiva că vreau să analizez, să văd ce se întâmplă și cum arată societatea și în partea aia de TikTok. Nu-mi place să stau prea mult pe TikTok. Asta este clar, dar din 2-3 postări una era cu Georgescu, ok? Poate l-a ajutat și faptul că au vrut ăștia să-l baneze, știi? Să-i scoată toate videourile și toate astea, nu știu, poate l-au ajutat, poate Șoșoacă că n-a fost. Mulți din votanții lui Șoșoacă s-au dus spre Georgescu, e posibil și asta. Acum îți dai seama că pătura socială românească este foarte, foarte împărțită în momentul de față. Asta ți arată, adică pătura socială din România e foarte împărțită și dacă ești și extern și intern, foarte împărțit. Ai o parte care e cu Ciolacu, cu PSD-ul vechi. Ai o parte care este cu Lasconi, partea mai progresistă. Ai o parte care este cu Georgescu, care este un candidat independent și are niște idei un pic mai ciudate, să le zicem așa, unele bune, unele mai ciudate, dar nu ceva în care vezi, să zicem, la Lasconi sau vezi la PSD, ceva poate aproape de Simion, dar nu chiar, că Georgescu oricum a făcut parte din aur, adică în zona aia. E posibil ca Georgescu să-i fura foarte, foarte multe procentaje lui Simion. Și apoi l-ai și pe Ciucă, care și el undeva la 14%, foarte divizată, ți arată societatea românească în momentul de față și nu știu dacă asta e chiar bine pe termen lung să fie atât de divizată, dar vedem ce se întâmplă în final. Care e ideea voastră, ok? Care e ideea voastră despre ce s-a întâmplat, dar încercați să fiți civilizați.
Așa, aici mă refer la civilizați, desigur, în materie de a vă exprima părerile, deoarece nu e nimeni fraier că votează cu X, Y, Z, cu toate că asta încearcă internetul să facă sau analiștii să vă pună împotriva. Bă, ăla nu. Încercați să fiți ok, fiecare votează cu ce vrea, în final vedem cine este bun, cine nu este bun, vedem în final, ok? Bun, cineva aici, Georgescu, zice Rusia. Am văzut că are anumite chestii, niște publicații din Rusia au scris destul de important despre Călin Georgescu. Asta nu înseamnă neapărat că are o mare legătură cu Rusia. N-a răspuns în mare parte niciodată că este anti-Rusia sau ceva de genul ăsta, deci ar putea fi ceva acolo, dar nu știu sigur. Am analizat și pare shady, de asta nici nu rezonez atât de mult cu el, dar bine, nici nu rezonez cu ăsta, cu De La Aur, adică nu rezonez atât de mult cu politicile astea. Bun, vrem pe cineva cât de cât să zicem centrist, dar nu ca la Sconi, adică sau nu mai zic de PSD, adică vrem ceva de genul ăla în care să nu fie nici, să zicem așa, în partea super extremistă, dar nici să nu vândă România pe toată, adică să o dea pe toată, ai luat toată România. Adică avem nevoie de zona asta cât de cât de echilibru între cele două, ok? Ceea ce n-am văzut la niciun candidat. Poate, zicem, Joana a încercat ceva de genul ăsta, dar îți dai seama, Joana, foarte, foarte complicat pentru el. Având în vedere că n-a avut niciun fel de apil la public, nici măcar pe TikTok, nicăieri. Uite, Georgescu a luat mai mult decât Joana, dacă e să o luăm așa. Pentru mine Joana nu este dezamăgirea, m-aș așteptam să ia foarte, foarte puține procentaje. Bun, o monedă cu Călin Georgescu facem, zice aici cineva. Simion e pe 2 acum. Interesant, nu știu, încă se schimbă procentajele. Vedem, desigur se vor acuza unii pe alții că ai furat voturi, că n-ai furat voturi, că aia. Momentan nu știm încă, așteptăm să vedem. Momentan pare între Ciolacu și Lasconi. Acum vedem un pic mai târziu. Nu știu unde l-am văzut pe 2 pe Simion, deoarece încă îl văd în continuare o văd pe Lasconi momentan pe locul 2. Bun, dar băgăm în Tia la 8 tot ce mai avem, zice aici Ovidiu Bitere. Păi Tia de-abia a spart 6-2 după o acumulare de multe luni de zile sub regiunea respectivă. Deci nu cred că este de colo. Iar Bitcoin pare că face o distribuție în momentul ăsta. De ce? Păi s-a adus aproape de 100.000. Am fost la vreo $150-180 de $100.000 pentru BTC. BTC era, nu știu, 15.000 în bear market, era pe urmă 30.000, pe urmă era 50.000 și acum este 100.000. E foarte, foarte sus. Mulți prieteni îmi dau mesaje cum să investească în cripto, unii pe care, nu știu, nu mai vor să ceva timp, cum să investească și ei, nu știu, 100 de euro, 500 de euro, adică e destul de clar că ești în partea super speculativă a ciclului de piață, în care retail-ul vechi care a auzit de cripto se întoarce, nu cel nou, ci cel vechi se întoarce și de asta își pompează monedele astea noi. Dacă te uiți la Atom, dacă te uiți la DOT, dacă te uiți la ADA Cardano, dacă te uiți la XRP, pentru că se întorc cei vechi și cei vechi sunt familiarizați cu astea, nu sunt familiarizați cu alea vechi, iar market makerii le pompează pe astea, asta ca să înțelegeți de ce pompează aceste monede vechi. Și vă ziceam, mulți ziceau să dau DOT, să dau Atomul, v-am zis, nu mi se pare ok să vinzi toată poziția respectivă pe altceva. Ce se întâmplă de obicei? Păi se întâmplă așa. Ai avut prima dată Bitcoin rally. Toată lumea, nu băgăm în Bitcoin că vin numai altcoin-uri. Toată lumea era numai în altcoin-uri. Păi a urcat Bitcoin și a zis, nu mai vreau să aud altcoin-uri, vreau să aud doar de Bitcoin. Bitcoin cel mai probabil face topul, bagi în cealaltă altcoin-uri, bagi în Bitcoin, adică vin și alte altcoin-uri, bagi în Bitcoin și Bitcoin nu mai performează, stagnează. Asta e una care se întâmplă de obicei. Alta, ai monede vechi, gen DOT, XRP, Cardano, toate astea și le ții 2 ani, 3 ani de zile, nu fac absolut nimic. Urmă când crește ele un pic, le vinzi pentru a băga în cele noi. Și apoi cele vechi performează extrem de bine. O lună, 2, 3, 4, iar cele noi nu mai performează deloc. Doar ce unde se duce retail-ul, în mare parte, acolo lucrurile nu mai performează. Ai avut meme coin-urile care au performat foarte, foarte bine, doar ce nu s-a așteptat multă lume să performeze, ok? Și tot au performat, La fel la Solana, nu s-a mai așteptat nimeni să performeze. A performat. Așa se întâmplă de obicei în cripto. Ce nu se așteaptă lumea, de obicei se întâmplă. Unde se duce retail-ul, de obicei nu mai e. Acum retail-ul toată lumea s-a dus în momentul de față pe partea de BTC și s-a dus pe partea de meme coin-uri. Astea probabil nu vor mai performa. De asta ai văzut pumpul ăsta masiv pe partea asta de monede mai vechiuțe din piață, care au pompat foarte, foarte tare și o să ne uităm imediat. De asta e bine să ai un portofoliu echilibrat. Dacă vrei să vinzi, de exemplu, Atomul, vinzi de 50%, 60%, lasă acolo 40%, ca să nu-ți bagi unghia gât că l-ai vândut. Să vă povestesc ceva, 2020, da?
aveam prieteni, 2017 au prins bull market-ul, au luat apoi în 2018, au luat toate monedele astea, nu știu, Ada Cardano, toate, să le lăsăm la Ada Cardano, da? Tata Cardano, nu știu, Litecoin, whatever. Și l-au ținut 2 ani de zile în care au tot picat și au zis, bă, la primul pump vreau să scap de ele, să nu le mai fac. S-a dus Ada Cardano de pe la 10 cenți la zona de 30 de cenți, s-a vândut. Ce s-a întâmplat mai departe? Cardano s-a dus peste $2. Se va întâmpla ceva similar și de data asta? Cel mai probabil, deoarece ce auzim acum? Ce auzim? Auzim, abia aștept să crească Atom să-l vând, abia aștept să crească Cardano să o vând, abia aștept să crească e-gold să vând, abia aștept. Când e ceva cu abia aștept, fie nu ajunge în zona de creștere, fie dacă ajunge în zona de creștere, se duce și mai sus. Și mult mai sus. De ce? Ca să-ți bagi unghia în gât să cumperi mai sus. Asta e psihologia din piețe, întotdeauna. Nu trebuie să lași să se joace cu tine niciodată piața, ca să poți să faci ceva profit, să zicem, din piețele astea financiare. Dar în părere despre evoluția euro-USD pentru anul următor, te rog. O să ne uităm. Bun, dacă ajunge în turul 2 la Sconi cu Marcel chiar că nu mai ai ce alege de la țara asta. Asta e democrația. Tot o să trească să votezi ceva sau să-ți anulezi votul. Adică tot o să trească să votezi ceva. Fie că îți place de la Sconi, fie că nu-ți place, fie că îți place de Ciolacu, tot o să trească să votezi ceva. Dar Ciolacu, sincer, PSD-ul, nu știu, nu pare că și învață, să zicem, lecțiile deloc. Ei pierd foarte mult în diaspora și nu știu cum fac, dar de fiecare dată, la fiecare alegeri, diaspora cam decide situația de cele mai multe. Acum au supărat foarte tare diaspora, mai ales Marcel Ciolacu au supărat foarte tare diaspora, care un procentaj acolo te doare mintea, pentru că au zis că ăștia care pleacă din România sunt necalificați și de asta plecă din România. Adică, nu și-au învățat lecția. Adică tu știi că diaspora a decis, l-a votat pe Băsescu, l-a votat pe Iohannis de 2 ori, a decis toate situațiile posibile și imposibile, tu vrei să pui rău cu diaspora. Adică PSD-ul n-a învățat absolut nimic. De asta eu cred că Ciolacu cu oricine ar fi, ar pierde. Adică cu oricine ar fi, chiar și cu Georgescu. Dacă ar fi Georgescu pe 2, la rade în turul 2, deoarece lumea se coagulează foarte tare în turul 2 versus PSD. Nu știu dacă de data asta va fi diferit în materie de lumea se strânge din nou împotriva PSD-ului. Eu zic că poate să fie oricine Marcel Ciolacu versus oricine și probabil va pierde, dar vedem. Bun, mai departe. Toți sunt 0 parat. Am mai zis. Am zis eu pe live și apoi a zis și Băsescu imediat. Dacă v-ați mai uitat pe televizor, pe internet, asta am zis că eu n-am mai văzut așa candidat. Că mi se pare cel mai slab ever. Și apoi a venit și Băsescu și s-a zis și la același lucru. Că îi vede cel mai slab candidați din istorie. N-au mai fost așa. Adică așa ceva. Și asta ți arată divizarea din momentul de față din societate în legătură cu votul. Deoarece nu prea ai pe cine, că nu prea ai, am mai discutat, nu prea e, adică nu e. Cine mai bai Georgescu ăsta? Dacă intri pe TikTok o să vezi cine este Georgescu, dacă nu ești pe TikTok probabil n-ai auzit niciodată de el. Asta este chestia, așa, pentru tine este un mare șoc, Călin Georgescu. Crezi că Georgescu a fost împins ca răul cel mai mare de PSD? Nu știu, nu cred. Acum, între Georgescu și ăștia, cred că dacă intră Georgescu în turul 2, va câștiga la Ciolacu. Eu nu cred. Nu știu, nu cred, adică ar fi și asta o teorie, dar sincer nu cred. La fel și cu Simion, că mulți ziceau între Simion și Ciolacu, câștigă Ciolacu. Nici pe asta nu cred, deoarece oamenii le-a ajuns la gât cu PSD-ul rău de tot. Rău de tot și nu cred că. Acum ei la primul tur întotdeauna ei fac bine pentru că se duc la cei din mediul rural și ăia îți dai seama că votează pe ceva, pe niște făină, pe niște chestii, votează. Adică votează cu PSD-ul că de ăsta a auzit, cu Ciolacu. Acum mai Ciolacu, data trecută era, nu știu, Ponta, pe urmă era Mircea Joană, pe urmă era Iliescu, așa se votează. Dar în tur 2 e diferență, deoarece ai 2 candidați, doar 2. Bun, Georgescu a fost în aur. Clar, da, asta am zis mai devreme, că Georgescu a fost în aur. Deci sunt foarte, foarte aproape ca viziune cei 2. Dar Georgescu scoate pe gură niște chestii pe care, nu știu, zicea ceva de Blaga, parcă la un moment dat, că a fost interzis, să compara cu Blaga la un moment dat, că a fost interzis și el ca Blaga, știi? Unde e interzis Blaga? Unde? E interzis? Unde? Că e în școală, adică îl citești ceva. Nu știu, câteodată depanează, așa, adică merge pe niște idei, cu o concret, pe urmă, bam, depanează, o ia.
derapează rău de tot, adică o ia pe lângă rău. Lasconi ne bagă în război. Vedeți-vă de treabă cu femeie președinte. Florian ce are femeie președinte? Adică dacă e o femeie capabilă, poate să fie președinte. Trăim în 2024. Trezirea la realitate, nu mai treci în 1940. E vrea. Nu știu, să treci în 1940, 50, 60, eu știu. Femeile poate nu aveau drepturi, dar acum se poate ca o femeie să fie președinte și eu aș vota o femeie președinte dacă femeia aia ar fi calificată. Am mai vorbit. De asta nu m-a convins Lasconi. Nu că este femeie. Nu mă interesează dacă e femeie, cangur, bărbat, purcel, cățel. Dacă mă convinge, nu mă interesează, ok? Ce e în mare parte. Dar nu m-a convins, pur și simplu. Adică nu m-a convins Lasconi, nu m-a convins niciunul dintre candidați la modul real. Lasconi nu are, e destul de clar, nu are suficientă experiență pentru a fi președintele României. Poate să învețe, nu cred, adică ar putea să învețe, dar după un mandat cel mai probabil și pe al doilea nu știu dacă îl mai ia. Dar e greu, o să aibă consilieri și probabil consilierea aia o să-și șoptească în ureche ce să facă, ce să dreagă sau serviciile sau... Că n-ai cum, știi, tu venind de nicăieri, în mare parte, ai fost primar, greu să poți să duci așa ceva. Dar la Ciolacu nici el nu cred că e pregătit pentru asta, nu mai zic de Georgescu, că nu mi se pare, Simion nici atât și Ciucă nici atât. Deci suntem o situație, vai mama noastră, tia președinte, ăsta e tată, îl punem pe Satoshi, îl scoatem pe Satoshi. Nu înțeleg de ce stai atât pe subiectul ăsta, gata, am înțeles, nu sunt calificat și nu pot schimba nimic. Bine, mic, ce subiect vrei să faci? Care e subiectul? Bun. Sov a zis că Ciolacu va ieși și degeaba votăm. Nu știu dacă degeaba votăm, pare că votul a contat dacă te uiți la Georgescu. Uite la Georgescu, votul pare că a contat. Așa pare, adică vedem 16% care a luat Georgescu. Votul pare că a contat, eu așa zic. Încă puțin și era în turul 2. Încă nu e exclus, dar mai greu. Bun, ce zici de Troi? Are un volum imens, ne uităm și pe Troi imediat. Daniel, cum vezi România condusă de Ciolanu? Păi, am mai fost la conducere, mai mult sau mai puțin, nu văd o schimbare reală. Asta e. Nu votez o schimbare reală dacă iese Ciolacu. Va fi foarte rău că iese Ciolacu? Nu va fi, dar va fi aceeași dinamică, cel mai probabil, deoarece știm foarte bine PSD. Nu s-a reformat de atâția ani. Încă trebuie o reformare în PSD. Nu s-a reformat. Au fost doar glume până acum cu reformarea PSD-ului. Bun, hai să facem un poll aici. Bun, între cine vreți? Vreți între... Păi momentan îl avem pe Ciolacu și pe Lasconi. Facem așa, Ciolacu sau Lasconi. Hai să ne uităm aici ce votează lumea. Deja știu că probabil o să iasă Lasconi, dar hai să votăm. Ia. Ne uităm aici, facem un poll imediat. Ciolacu sau Lasconi. Acum, asta pe ce avem. Poate să schimbe până mâine, poate să fie Ciolacu cu Georgescu sau cu Simion. Cam pe acolo. Nu cred că 14% ar putea avea o șansă. Ciolacu sau Lasconi. Lasconi. De fapt, hai să-l punem tot pe Ciolacu primul. Ciolacu. Lasconi. Am dat aici Start Pool. Aveți și butonul de like aici apăsat. Plus, dacă vreți să vă abonați pe Patreon doar pe live-ul ăsta, deci doar pe live-ul ăsta, aveți 15% reducere, ok? La orice pe Patreon. Deci apăsați butonul ăsta doar pe live până se termină, aveți 15%. Bun. Votați aici și hai să vedem ce se întâmplă. Vedem ce se întâmplă imediat. Bun. Eu nu votez, nu am ce. Ar fi foarte, foarte bine măcar să te duci la vot. Am votat din greșeală Ciolacu. Cum ai votat din greșeală? Te-ai dus și ai zis din greșeală. Bun, mai departe. Diaconescu zice bun. 3 variante, te rog. Păi care 3 variante? Că-s 2 momentan. Nu știți cum merge? Adică ai Ciolacu sau Lasconi. Dacă Ciolacu e pe primul loc și Lasconi pe 2, ai turul 2, care să fie, cred că pe 8 decembrie, între Ciolacu și Lasconi. Ăștia 2, atât. Momentan, altceva n-ai. Salutare, recomandate, Daniel, președinte pe partea de cripto, aici până la final 2018, mai bine apreciez. Just că o să fie în turul 2. Vedem, încă se joacă cei drept.
Încă se joacă. Eu am pus-o așa, v-am zis că momentan asta ne arată pulurile. Asta ne arată Avangard aici, că ar fi 25% cu 18%. Acum vedem. Punem și pe Georgescu, n-are rost momentan să punem pe Georgescu. Dacă intră în turul 2, îmi punem în live-ul viitor sau se schimbă ceva până la finalul live-ului și văd că Georgescu este pe 2, dăm delete la acest pool și îl facem cu Georgescu. Dar ar fi interesant și Georgescu cu Ciolacu, nu? Ar fi foarte interesant. Uite, chiar e interesant, sincer, dar nu putem să punem două. E pe 2, Georgescu 16,2. Unde îl vezi? Eu văd aici că momentan este pe locul 3 cu 16. Bun, la ce oră să vină voturile din diaspora? Păi, cred că deja s-au strâns, a zice. Pe România TV arată că Ciolacu e pe 1, iar pe 2 sunt Lasconi, Georgescu și Simion cu 20%. Depinde la ce te uiți, dar ăsta pare cel mai bun momentan de la Insomar Avangard. Ăsta mereu a fost cât de cât aproape de adevăr imediat după. Acum că poți să ai, asta am zis, poți să ai, poate să vină chiar Simion, adică 2-3% în marja de eroare momentan, sau da, e în marja în care se mai pot schimba lucrurile, mai departe nu, a zice Ciucă e out, dar ce că se dă între ăștia doi, între Simion, care are 15% momentan, între Georgescu, care are 16% și între Lasconi, care are 18%. Bun. Mai departe, toată lumea votează cu Georgescu, toată lumea dau rezultate diferite. Da, când mă uit aici, uite, mă uit pe realitatea de pe ăsta și ProTV-ul tot pe ăsta. Deci sunt două care le dau pe astea. Acum, dacă te uiți în diferite zone, poți să vezi diferite lucruri, știi? Dar vedem imediat. Bun, dacă faci pool cu Georgescu, neapărat să pui și opțiunea nu merg la vot. Bine, în cazul în care te-ai duce la vot, că asta e, cu cine ai vota dintre cei doi. Ar fi tare ca până la finalul acestui live, pe care o să mai stăm, desigur, și o să facem analize, să fie Georgescu pe 2. Și apoi am avut Ciolanu cu Georgescu. Șortez Ciolacu președinte pe cripto în RO. Cine ar ieși? Nu știu. Cine ar ieși? Nu cred că e atât de relevant cine ar fi președinte pe cripto în România. Bun. Mai departe, lăsați comentarii pe chat. Dacă sunteți pe chat acum, lăsați comentarii că le citesc. Oricine, dar nu PSD, să vină în nebunia. Ai îmbătrânit Daniele, păi supermarketul ăsta crezi că a fost ușor? Eu nu cred că a fost ușor. Adică chiar dacă am experiență în spate, n-a fost chiar atât de ușor. Pentru mine personal, da, dar având toate comunitatea, nu e chiar atât de ușor. Dacă Ciolacu devine pro-cripto până în turul 2... Nu știu dacă m-ar convinge. Pump pe Georgescu, un salut de la Verona pe Young Platform Bitcoin, a trecut de 100.000. Forța PSD, da, am fost foarte, foarte aproape de zona de 100.000. S-a trezit și ETH în sfârșit, urcase peste regiunea de 3.000, era, cred că la 3.400, aproape de 3.500, dar Bitcoin a zis, facem o mică corecție. Dar era clar că Bitcoin o să corecteze un pic, pentru că așa a făcut și weekendul trecut. Altcoinele au pompat foarte, foarte tare pe durata weekendului și apoi am avut Bitcoin un pic în corecție și altcoinurile au suferit duminică seară. S-a redresat Bitcoin, s-a dus rapid, altcoinurile încă au suferit, dar spre weekend au pompat. Ne place, dacă ar ține așa, cu Bitcoin performând în curs săptămânii și altcoinurile weekend, ar fi perfect. Bun, tur 2, oricine versus Ciolacu, oricine. Punem un castravete versus Ciolacu. Bun, salutare, întrebare scurtă, cum trebuie procedat cu profitul scos din altcoin? Este bine dacă îl reinvestim în ETH și BTC sau este mai bine să-l păstrăm în USD? Păi, Paraschip Dorin, tu poți să-ți răspunzi la asta și e destul de simplu. Tu vrei cash sau vrei ETH? Asta zic, sau BTC. Dacă tu vrei cash, poți în cash. Dacă tu vrei Bitcoin pe termen lung și ETH pe termen lung, crește acolo la ETH și BTC. Simplu. S-a trezit și Gold, exact. Cine nu mai credea că e Gold mai poate să facă ceva. Georgescu, uite, să știi, sunt o parte boți, dar pare că nu sunt doar boți. Adică să fim realiști acum, pare că nu sunt doar boți. Sincer, nu mă așteptam. Vin aici să zic, mă așteptam ca Georgescu să fie acolo la top 3. Adică nu mă așteptam. Mă așteptam să fie poate aproape de John. Asta da, 8%, a zice că da, hai 10, da, 16, neașteptat. Pare că a mers TikTok-ul și asta arată foarte, foarte multe lucruri pe care desigur o să mai discutăm și live-urile viitoare. Arată că acum televiziunea ce face? Moare.
televiziunea moare, propaganda televiziunilor este aproape inexistentă în momentul de față, PSD-ul mai are ceva pentru că se mai uită cei care au peste 60 de ani la televizor. Dar e pe moarte. Clar, online-ul de acum încolo va fi cel care va decide alegerile prezidențiale din România mergând înainte și ăsta a fost semnalul. Ați văzut că și la Trump și la Kamala a fost similar. Trump era foarte tare pe TikTok, la fel și Kamala era foarte tare, Trump și pe X foarte, foarte tare. Pare că s-a ajuns și în România la online și nu mă șochează că este TikTok-ul, doar ce România e acolo în top 5 în materie de TikTok. Top 5, adică noi suntem forță la nivel de TikTok. Desigur, ai SUA, ai China, ai India, adică nu poți să-i faci post și România e foarte, foarte top, sus, acolo. TikTok-ul e mare rău pentru România. Te uiți la conturile de fotbal sau la alte conturi, nu neapărat de fotbal, în care adminii, în mare parte sunt români. Poți să-ți dai seama de ce postează pe conturile respective de TikTok. Bun, acum asta, pe TikTok engagementul se poate face realist destul de ușor. Cum a făcut Georgescu să ajungă atât de sus? Nu, că n-a venit nimeni că știa de el, că el oricum era foarte, foarte slab în sondaje și nu degeaba era slab în sondaje. Nu, a plătit niște boți. Acum fermele de boți sunt și în România, câteva, știu din surse destul de sigure că sunt. Nu sunt boți, sunt mai multe tipuri de boți. Sunt boți slabi în care vin și îți dau în altă limbă, cum mai vedeți voi la mine în comentarii câteodată, că mi-am pierdut cheia privată, hai ajută-mă să o bag în nu știu ce și pe urmă spune niște cuvinte în franceză-engleză. Uite, cum sunt boții de pe chat aici. Uite, vezi care ne atacă. Vezi? Ne atacă niște boți aici. Ia uite. Deci ne atacă fix în momentul în care vorbeam. E incredibil așa ceva. Deci în momentul în care vorbeam, ne atacă boții pe chat. Nu puneți botul la chat, zic boții acolo. Deci fix, băi, e incredibil. Deci fix când am zis boți, s-au activat, ești nebun? Deci când am zis boți, s-au activat. Deci sunt boți ca ăștia de pe chat, proști. Adică ăștia sunt boți proști, deoarece scriu în engleză. Nu-și dau seama că ăsta este un stream în român. Ei scriu în engleză, pentru că sunt foarte, foarte proști boții pe care îi avem pe chat în momentul de față. Deoarece aia sunt făcuți automat. Adică e automat, am 10.000 de boți, intră toți odată și îți dau comentarii la toate, la tot ce găsești acolo, cu ce vrei tu. Nu știu, dacă vrei să zici Georgescu președinte sau așa. Dar boții pe care Georgescu i-a luat, din punctul meu de vedere, acum nu pot să știu sigur. Nu pot să știu sigur. Din ce am văzut eu. Inclusiv pe Twitter vă arăt imediat ce au făcut. Am lăsat comentarii cu Georgescu, cu Călin Georgescu și apoi mă banau. Oameni care își făceau contul de o lună sau de o zi sau de 2 zile mă banau instant ca să nu pot să răspund la comentariul respectiv. Deci clar, deci sunt tipurile de boți ăștia pe care vedeți pe chat și mai sunt tipuri de boți care sunt făcute, create cu persoane reale, dacă vă vine să credeți, care asta fac, pentru asta lucrează. Adică imaginați o fermă de aia când se lucra pe timpuri în confecții sau în orice, nu știu, la câmp, la nu știu ce. Imaginați o fermă de genul ăla, dar o fermă cu 1000, 2000, 5000, 7000 de calculatoare în care un om stă și are 7 tablete sau 19 tablete sau și bam și dă comentarii pe fiecare, la comentarii scrise de mână. Aia sunt nou tip de bot uman, semi-uman să zicem. Și aia sunt boții pe care în mare parte i-a avut, să zicem, așa cred. Acum nu știu, sigur nu pot să probez chestia asta. Călin Georgescu, dar nu numai el. I-a avut și Trump, i-a avut și Kamala, toți cam îi iau pentru că ei fac engagement-ul respectiv să ducă mai departe. Adică, de exemplu, tu pui un video pe TikTok, vezi 500 de like, 500 de views și zici, bă, ce s-a întâmplat? De ce nu mă bag ăștia în For You? Păi e simplu. În prima fază trebuie să ai watch time, botul intră în prima fază, face watch time, comentarii, al doilea lucru care contează foarte, foarte mult pentru TikTok și apoi dacă ai deodată like-urile, desigur, like-uri, comentarii și watch time, că stă și se uită la video respectiv, te-a băgat în For You. Și din For You îți dai seama că de acolo ajungi și la oameni reali. Eu vă zic cum merge. Ajungi la oameni reali, gen la mine, la tine, la ăla. Și auzi de persoana aia și bă, poate rezonezi. Adică poate rezonezi. Până atunci n-ai fi auzit, știi? Dacă nu făcea chestia asta, n-ai fi auzit. Acum poate rezonezi. Bă, zice familie, bă, nu știu ce zice. S-a băgat în apă rece, pare bărbat, pare nu știu ce. Adică el poate să-ți arate ce vrei tu să vezi. Adică nu e neapărat ce e el sau în ce crede. Ce vrei tu să vezi în mare parte, dar așa a făcut, ok? Așa a făcut și așa a ajuns să facă asta. Boții ăștia, din punctul meu de vedere, acum, din nou nu pot să probez, îi folosesc și vedetele din România mult.
inclusiv cei care fac content distractiv, adică așa ajung în partea de for you mare parte, deoarece da, tu ca persoană simplă foarte, foarte greu să ajungi. Dacă n-ai un subiect care arde să te ducă TikTok-ul, greu să ajungi în partea respectivă. Bun. Cum să fii și ei plătiți pentru ceva? Eu cred că din cauza boților s-a creat o mișcare de meme pe care o tabără foarte mulți, special cei de la sate. Georgescu, iepure lui Simion. România am pierdut din nou. Salutare. Nu e posibil ca niciun candidat nu discută de cripto, această tehnologie revoluționară. O să avem mult de suferit ca țară, trebuie neapărat să avem un Bitcoin reserve. Ești acasă la Mr. Spread. Nu sunt acasă la Mr. Spread, ai greșit. Nu sunt acasă la Mr. Spread. Bun. Pe 8 decembrie turul 2. Momentan încă se numără voturile, vedem mâine dimineață, dar surpriza rămâne. Și se va schimba totul de acum încolo, v-am zis. În materie de alegeri, nu vor mai fi plătite televiziuni. Televiziunile plâng în momentul de față. Chiar dacă nu le vedeți, ele plâng. Plâng cu ochi de crocodil văzându-l pe Georgescu. În momentul de față pe locul 3. Nu că are și Georgescu, că nu le pasă. Plâng pentru că or să piardă pâinea. Ați văzut, de exemplu, România TV, din ce am văzut? Acum nu pot să probez nici pe asta neapărat, dar din ce am văzut, au făcut cont pe TikTok și au pus 2-3 tipe care înainte nici măcar nu ziceau că sunt de la România sau vreo afiliere cu România TV. Ok, nu știu cum, fast forward, ceva, nu știu cum se numește contul respectiv, dar în mare parte erau finanțate de România TV. Okay? Deci, într-un fel sau altul, au înțeles și ele, aceste televiziuni, că sunt pe moarte. Asta îți arată Georgescu pe locul 3 sau 2, rămâne de văzut, că ei sunt pe moarte. Deoarece, ce se va întâmpla la următoarele campanii electorale? Păi, la următoarele campanii electorale se va uita cel care vrea să facă din PSD, PNL, AUR, se va uita și va zice, de ce să dau eu banii la aceste posturi de televiziune care nu mai au niciun fel de rating, care nu mai au nimic. Ia mai bine dau pe TikTok, uite ce a făcut Georgescu. Mai bine dau unuia de la sat, unuia care are engagement, nu contează care. Uite să văd care are engagement. Uite asta, îi dau lui ăsta, 10.000 de euro. Vorbește, despre George. Vorbește, despre Joan. Vorbește, despre nu știu ce. Vezi? Și banii se vor duce în altă direcție de acum încolo. Cel puțin așa o văd eu. Se schimbă regulile jocului total de la legile astea. În sfârșit a ajuns și în România mișcarea online-ului. Asta spune că se schimbă un pic pătura de societate din România. Acum, bine, rău, vom vedea pe termen lung. Ești acasă la Ciolacu. Da, am vrut să-l felicit pentru primul loc pe care probabil nu-l va scăpa. Bun. Ești acasă la Georgescu. Nu sunt acasă la Georgescu. Daniel S.A. mersi pentru 9,99 aici. E acasă la mine, Daniel, zice cineva, dacă Georgescu este Satoshi Nakamoto. Asta ar mai lipsi. Sunt puțini care investesc în cripto. Bun, zicea cineva aici de ce nu avem cripto, nu? De ce nu vorbește nimeni despre cripto? Că aici rămase. Nu vorbește nimeni despre cripto pentru că în România este tabu. Nu numai că este tabu să zici cripto, ci e și hate pe cripto. De ce? Pentru că toți influencerii ăștia care au făcut videouri despre cripto au vorbit numai la modul negativ. Și nimeni nu i-a tras de cot. La modul real. Adică nimeni nu i-a tras de cot. În străinătate au fost tras muși de cot. În momentul când au zis ceva, li s-a arătat, nu a fost așa. Stai în banca ta. Adică nu mai discuta despre asta, stai în banca ta. Dar făcând aceste videouri pe TikTok, pe YouTube, pe toate astea, lumea, ați văzut câte like-uri aveau videourile alea anti-cripto, anti-bitcoin? 18, 20.000, 25.000. Adică oamenii sunt foarte împotrivă. Dacă tu vii în momentul de față și zici facem o rezervă de bitcoin, păi nu o să te mai voteze nici naiba, deoarece 90% din pătura din România de societate crede că este un scam. Adică tot. Bitcoin, Ethereum, toate astea. E scam. Scam este cum era în România în trecut, cum ziceau, Caritas. E Caritas. Deci cine să vorbească? De ce să vorbească? Știi că mai mult hate își iau, adică. Și asta e problema noastră, celor din comunități, în mare parte. Noi încercăm să... Uite, am făcut video pentru Silverfire, în care am explicat de ce crește, videouri, tweet-uri, chestii, dar mai departe nu se duce nimeni, știi? Adică
El îți dai seama că nu o să vină niciodată singur să zică, da, am greșit, nu-i mai pasă, știi cum e? Vorbește un subiect, dacă nu-i convine lui, trece la alt subiect și tot așa. Dar asta zic, oamenii au memoria scurtă, oamenii nu sunt implicați suficient cum sunt cei din pătura americană. Aia e o mare diferență între cele două. Și dacă ar veni un candidat acum să fie pro-cripto, mai mult ar pierde. Okay? Mai mult ar pierde decât ar câștiga. Asta este realitatea. Ești la șoșoacă acasă. Da, sunt la șoșoacă. Bun. Jale, bă, fi cu Lasconi, zice David E. Nu știu ce vreau să zic aici. A discutat Georgescu de BTC. Nu știu, n-am văzut. Am văzut că ăsta, Simion a mai zis ceva, Joan a mai încercat ceva, dar așa pe sub să nu audă cumva cineva, știi, adică să nu audă. Asta pot să zic că de slab pregătiți sunt candidați. Atât de slab pregătiți sunt în care au uitat de pătura asta socială din România, care e în creștere destul de mare, cripto, în momentul de față. Că ți-ar plăcea sau nu ți-ar plăcea, noi avem o comunitate foarte, foarte bună aici, în partea asta de cripto. Și aici vorbim de dacă nu ți-ar plăcea sau ți-ar plăcea celor care candidează. Și nimeni n-a văzut oportunitatea asta, cum a văzut Trump, de exemplu. Okay? N-a văzut, hai să explicăm că nu e Caritas, hai să explicăm că nu e aia, hai să explicăm, să facem diferențele între criptomonedele care au sistemul de Ponzi și cele care n-au. Hai să explicăm chestiile care ele există, ok? N-au văzut, să zicem, legătura asta, doar ce s-au uitat fix la asta. Dacă eu vin pro-cripto, o să-mi iau foarte, foarte mare hate și nu vreau să mă bag în treaba asta. Mai bine zic blockchain, mai bine zic, nu știu, pe la colț, până nu mă aude nimeni, și uite, vezi, n-au intrat în pârghia asta de populație pe care nimeni n-a marșat, dar niciunul dintre ăștia adică au stat pe ale lor. Aia centriști au zis, cu egalitatea, cu bla bla blauri, cu bla bla blaurile lor, care majoritatea de acolo, nu toți, dar majoritatea sunt cu egalitatea în gură. Dacă îmi vine vorba să-și arate egalitatea respectivă, nu arată, adică nu există pentru ei decât în discurs și asta mă nemulțumește mult, ceea ce privește partea asta. Mă mulțumește foarte, foarte tare, doar ce mulți se dau tari și șmecheri și mari pe internet, în discuții, cu egalitatea, cu alea și pe urmă fac lucrurile altfel. Adică una zic, alta fac în mare parte și asta mă nemulțumește foarte, foarte tare. Unii sunt pe ale lor, le țin pe alea cu naționalism, niciunul n-a încercat să intre în diferite pârghii ale societății românești. N-au încercat, doar pe asta, pe manelerie, îți dai seama, asta au încercat, nu e nimic nou, adică de unde atragi, știi? Asta, de unde atragi cetățeni? Singurul care a încercat ceva nou este Georgescu, corect? El a încercat ceva nou și pare că i-a ieșit. E singurul. E singurul care a încercat, au zis, TikTok, fermă de boți, cum au făcut? Cum a făcut, Shelly? Cum a făcut, Du-te și află cum a făcut Shelly, că vreau și eu să văd. Așa a făcut și așa facem și noi, tare. Dă-i tare. Bun. Daniel, de ce nu ai participat la prezidențiale? Cum adică să candidezi? Am mai zis. Cel mai probabil nu o să intre în politică. Acum nu exclu total, dar cel mai probabil nu cred că o să se întâmple. Dacă o să se întâmple, îți dai seama că o să dau tot pentru chestia respectivă, dar trebuie să vină natural. Trebuie să vină natural. Mai repede decât la prezidențiale aș candida pentru o funcție în Parlament, în mare parte, deoarece oricum acolo, chiar dacă are și de exemplu Georgescu sau Ciolacu sau Lasconi, dacă nu au Parlamentul și nu poate să facă legi, degeaba, știi, adică foarte, foarte degeaba. La fel ca și Trump, dacă nu are Casa Reprezentanților la ei acolo și Senatul, nu poate să facă mare lucru. Acum pare că l-are, vedem în România. Deci președintele nu are atât de multe lucruri pe care poate să le facă. El stă la mâna Parlamentului, Parlamentul e cel care face legi, ulterior ajunge și la el pentru a zice da sau nu, el poate să le trimită înapoi de câteva ori, de exemplu legea cripto cu taxe zero este la Iohannis poate să zică nu, Iohannis poate să zică nu, poate să întoarcă la Parlament și pe urmă Parlamentul să o voteze din nou. Dar asta, președintele nu are mare lucru, dacă nu e jucător, cum a fost de exemplu Băsescu, poți să fii un președinte jucător în care să pui presiune pe partidele politice. Cum a făcut Băsescu, sau să fii cu partidul tău, cu PD, PDL, PNL, cu toți ăștia din sfera respectivă, să fii cu ei și să faci legi, să îi împingi să facă legi împreună. Dar cât de dezbinată e momentan,
n-aș zice că ar putea vreun președinte în momentul de față să aibă o mare majoritate și poate asta e bine. Asta zic, e bine să ai opoziție, să ai președintele de o parte și opoziția de cealaltă parte, deoarece trebuie să bată cap în cap în mare parte. Când sunt pe același drum, de obicei nu ies chestii bune istoric. Okay? Poate e bine. Bun, președintele e limitat în interior. Corect, dar asta ziceam. Președintele nu are multe chestii pe care poate să le facă, dar poate să facă chestii a făcut Băsescu sau poate să pune presiune. Deci este un liant între Parlament, toți actorii politici. Ar trebui să renunți la Olanda ca să faci parte din Parlamentul României. Păi asta zic, da, dacă o să ajung la concluzia asta vreodată, îți dai seama că am zis că o să dau tot ce am, nu? Pentru a reprezenta oamenii care o să mă voteze. Dar cel mai probabil nu. Bun, eu cred că Simion va ceda în turul 2 lui Georgescu votul electoratului. Simion va ceda în turul 2. Da, dacă ajunge Georgescu acolo, momentan este la Sconi pe 2. Breaking news, momentan la Sconi este pe... Bun, dacă PSD își dorește pe cineva în turul 2, este la Sconi. Ar fi singura pereche ce m-ar ajuta să votez Ciolacu. Nu vreau parade... Da. Se va afla rezultatul. L-au respins televiziunile, de asta a fost cât de cât favorizat. Știi, televiziunile încasează o grămadă de bani pentru campanie. Păi da, el n-a dat, știi? Asta și ziceam. Sunt pe moarte. Sunt pe moarte, inclusiv în SUA sunt pe moarte, la nivel planetar sunt pe moarte aceste televiziuni. Asta este adevărul și asta e poate marele câștig din aceste alegeri. În faptul că televiziunile sunt pe moarte. Când se va afla rezultatul, probabil noaptea asta, mâine dimineață vom afla sigur. Băsescu ne-a vândut? Da, am zis asta. Am zis, a fost poate printre cei mai buni președinți din ultimii 20 de ani, dar a vândut foarte, foarte mult România. Vorbesc la nivel politic ca cel mai bun președinte, deoarece a jucat bine, să zicem așa, rolul ăsta, mai ales la imagine, dar în ansamblu nu a făcut lucruri extraordinare. Și a avut cea mai mare șansă din ultimii 20 de ani. Dacă a avut cineva o șansă să facă ceva, a fost Băsescu. Alții nu prea au avut șansă. Bun. Georgescu e pe 2, uitați-vă la numetoarea live. Care numetoare live? Momentan nu avem. Este o îngrijorare românilor față de ce se întâmplă în țară. Aici Bolojan. Rezultatul arată clar o stare de nemulțumire. Șocant! Sunt absolut șocat că există o stare de nemulțumire. Diaspora decide și înclină spre Elena Sconi. Da, mare parte din diaspora votează la Sconi. Asta am văzut. La Sconi și cu Georgescu au votat în mare parte. Bun, puterea mai mare e prim-ministrul României decât președintele, da, chiar și așa. Da. În turul 2 trebuie mobilizat masiv. Cine? Să iasă Georgescu asta măcar ca o palmă pentru toate partidele, alianțele. Poate ar fi nevoie de o schimbare reală, știi? Am mai vorbit cu oameni, avem nevoie de o schimbare reală. Aia ar fi o schimbare, adică wow, nu știm dacă în bine sau nu. Asta ne va spune viitorul, nu? La fel ca și Trump în următorii 4 ani, dacă va fi bine sau nu. Pentru americani și pentru tot globul. Rămâne de văzut, dar o schimbare, clar este, adică o schimbare clar este. Pare să fie Ciolacu și Georgescu. Mamă, Ciolacu și Georgescu ar fi. Georgescu pe 2. Cine îl dă pe Georgescu pe 2? Ia să ne uităm aici. La ce vă uitați? Câteva persoane care au venit pe Patreon, Florin și cu Alex. Mersi pentru plegi pe Patreon. Din nou vă reamintesc, dacă vreți să dați pe Patreon, aveți 15% reducere doar pe live-ul ăsta. Bun, ți-am spus că o să fie surpriză pe început. Da, mulți mi-a spus asta. Drept e că mă așteptam să fie surpriză, dar nu la 16%, la 8%. 16%, eu n-am văzut-o pe asta. Și e ok, adică e ok să recunosc că n-am văzut-o, pur și simplu n-am văzut-o, nu e niciun fel de problemă. Prietenii stau în diaspora pe asta, pe la Sconi, da. Mulți ziceau că nu prinde, da? Pe la Sconi, da. Mă așteptam la turul 2 pentru. Prietenii stau în diaspora și sentimentul de votare e masiv în partea lui Georgescu. Bun. Ăștia din diaspora, că vreți pe cineva pro-rus, vă rog, haideți înapoi acasă să vedeți cât de bine o să fie cu cineva pro-rus președinte. Da, vedem și politica lui, că el, sperăm, dacă Georgescu va deveni vreodată președinte, sperăm ca politica lui să nu fie pro-Rusia, ci să fie pro-România, în primul rând.
să nu fie nici pro-America, să fie pro-România, pur și simplu să negocieze lucrurile atât de bine încât să o ducem bine din perspectiva asta, să nu fim nici pro-America prea mult, dar nici pro. Acum noi ne facem aici că ne dregem, că vine ăla, schimbă, dar în mare parte tot din alte părți se decid lucrurile mărețe. Adică nu o să poată, să zicem, președintele României să zică, bă, nu mai facem asta, să-i zică lui Trump, de exemplu. Bă, Trump, nu mai facem X, Y și Z. Ce cred că se va întâmpla în secunda 2? Bun. Bun, cum ar fi? Bun, deci la Sconi, cum ar fi Ciolacu versus... Hai să facem și pulul ăsta și mergem la cripto imediat. Imediat și la piețe. Bitcoin 96.000 aici, 272. Vi-l arăt numai așa ca să-l vedeți. Imediat să vedem dacă se vede perfect. La pe BTC aici, BTC momentan ce trebuie să facă? Să stea cuvinte. Asta trebuie să facă. Nu trebuie să facă absolut nimic ca să vedem altcoin season. Încă destul de bine, atât timp cât BTC menține 92.632, extrem de bine aici pentru continuare, pentru BTC, în sfârșit spre zona de 100.000. Am fost foarte aproape de zona de 100 de K aici pe BTC. Altcoin-urile și ele foarte bine, pare că s-au trezit din nou. Vedem aici TIA în continuare ține extrem de bine. Am spart regiunea de 6.2, ne putem aștepta la lucruri bune aici pentru TIA, ca să facem o mică discuție și în partea de cripto. Foarte lucruri bune, de ce? Păi știm foarte bine, odată ce sparge regiunea asta de rezistență, pe care n-am mai spart-o de prin iulie, dacă e aici, da, iunie, avem și 21 EMA care vine aici, targetul realist este 12-13, posibil și mai sus, rămâne de văzut aici. Avem DIM-ul, care din nou aceeași reacție de aici, sparge 21 EMA de obicei, continuă, foarte bine. SEI-ul care vine după SUI, foarte bine, undeva la 86, s-a poate să facă și all-time high, la ce n-are rezistență de sus. Adică lucrurile sunt simple în materie de cripto acum. Partea grea a fost când trebuia poziționarea pe bear și îți dai seama că am tot tocat treaba asta, plus prețurile medii, dacă mai țineți minte. Când vă vorbeam de prețuri medii, m-am zis că diferența majoră o să o facă prețurile medii și eram aici, mulți dintre voi vă plângeați acum multe luni de zile, Daniel, ce facem, ce dregem? Și am zis, voi trebuie să reziste și să vă faceți planul cu prețurile medii. Duceți-le cât de jos puteți, cu sume mici, cu sume medii, cu AT-uri, duceți-le jos. Vezi că în momentul de față se poziționați bine, foarte bine pe partea de cripto. Ar trebui în mare parte. Și cel mai bun ar trebui să urmeze, mai ales pentru altcoin-uri aici. Bun, hai să vedem din nou ce se mai schimbă pe aici. Am zis hot. One pompează și el un pic. Nu știu de ce se schimbă procentajele imediat. Vezi, ăsta 12, avea 7, acum are 9. Faci ciudat aici. Foarte multă volatilitate. Acum ai pixel aici. Popcorn pe altcoin-uri, domnilor. Popcorn pe altcoin-uri aici. Pixel atinge primul target, urmează celelalte până 33 de cenți. Foarte probabil. Foarte probabil. Avem TIA care are un 11%, aproape $8. Avem Cake, avem Saga, avem Effective, avem și Manta, avem TLM-ul. Le avem pe toate astea aici care urcă foarte bine și o să analizăm pe toate. T-Fuel, până și Filecoin urcă aici. Foarte frumos. Art-ul urcă. Toate le vom lansa imediat. ZK-ul care se lasă încă așteptat, dar a atins targetul ăsta. Probabil să le vedem și pe astea două. Ce mai probabil le vom vedea și pe cel de mai sus. Atomul, care vă ziceam oricum că nu se oprește aici nici XRP, nici Atom, nici ADA. ADA atins și $1. Regiunea de 12.7, 12.8 aici e destul de importantă pentru Atom. Probabil peste $10 în curând aici. Bun. E Gold-ul 38, v-am zis oricum că probabil va sparge 32 și ne aflăm acum în regiunea de 36, am spart 32, am și testat 38, rezistența regiunea asta de aici de 38. Bun, hai să punem frumos aici pool-ul. Ăsta îl vedem deja, 78% ar vota la Sconi. 78% ar vota la Sconi și Ciolacu. Dăm end pool frumos, că nu ne mai interesează și mai facem unul imediat. Bun, hai să o vedem pe asta. Hai să o luăm pe asta. Bun, Ciolacu sau Georgescu. Ia. Hai să o vedem pe asta. Ciolacu sau Georgescu? Ciolacu Georgescu. Ia. Ciolacu Georgescu. Ia să vedem aici. Votăm. Care ar fi? Cred că se vede pentru toată lumea. Dați la vot. Ciolacu sau Georgescu? Ce ar vota oamenii între Ciolacu și Georgescu? Am nevoie de niște apă aici.
Bun, încă văd că încă ăștia așteaptă aici rezultatele finale. Pare că lumea ar vota Georgescu. Fii atent aici. Fii atent. Deci dacă n-ai avea șansă de anulare de vot, ce ai vota între Ciolacu și Georgescu aici? Ia să vedem. 338 de voturi. Let's see. Let's see. Bă, dacă intra Georgescu cu Ciolacu în turul 2, Georgescu a ieșit președinte. Criminal. Ar fi criminal. Cea mai mare surpriză din istorie. Adică cea mai mare surpriză din istoria României. Nu știu, că a mai fost o surpriză ceva. Nu știu. Constantinescu a fost oare o surpriză atât de mare cât ar fi Georgescu în momentul de față? Bun, dacă prin vot am putea schimba ceva, nu mai fi lăsat să votăm Mark Twain. Corect. Dar dacă Georgescu ar intra în turul 2, ar fi o palmă majoră. Ar fi o palmă majoră pentru clasa politică din România. Chiar ar fi o palmă. Mare. O palmă mare. Dacă ar și câștiga Georgescu, dacă ar intra în turul 2, ar fi și mai mare. Okay? Deci ce îmi spuneți aici? Îmi spuneți că Ciolacu pierde în ambele și cu Georgescu. Mulți ar zice de voturile lui Ciolacu. Dar pare că pierde și versus Georgescu, pare că pierde și versus Lasconi, cred că pierde și versus Simion. Că îi luăm pe toți la rând. Bun. Daniel, ce părere ai de CRV? Întrebarea cea mai bună ar fi care sunt propunerile președinților pentru postul de premier? Da? Bună asta. Bună. Tu cu cine ai votat între cei doi? Decizie complicată, rău de tot. Nu știu, nu cred că ar putea să-l votez pe Ciolacu. Nu cred. Nu știu, e foarte complicat. Foarte complicat să alegi între cei doi. Foarte complicat. Alegi același lucru, dar sau alegi pe cineva care se presupune că ar fi pro-rus. Acum nu știm dacă e neapărat pro-rus. Dar se presupune, doar acest articol e scris despre el din Rusia. Asta e întrebarea de bază. Cu Georgescu România se va alătura Ungariei. Vom face foamea. 5 ani oamenii își vor da seama, nu? Probabil. Ce greșeală mare au făcut dacă așa va fi. Dacă câștigă Georgescu, fie va fi mult mai bine, fie va fi atât de rău încât vor pleca și mai mulți în diaspora. Adică una din două. A venit și vremea noastră să ne umflăm portofoliile, zice Daniel aici. Da, corect. Live-urile astea sunt foarte relaxate acum. După cum vedeți, vorbim în mare parte despre politică. Știu că mulți dintre voi nu mai suportați politica, nici eu câteodată nu mai suport. Dar cred că e important să vorbim acum, deoarece pare că nu se întâmplă mare lucru în piață. Acum suntem pe easy mode. Am mai zis și o maimuță în bull market, poate să facă chestii. O să revenim la live-urile propriu-zise pe analize, când piața va fi mai volatilă. Nu e să zici că nu facem și asta. Dar vorbim mai mult despre politică, deoarece e un moment important pentru cine să-l voteze pe Ciolacu. Bun. Păi diaspora o să fie 90% Georgescu, asta este clar. Ciolacu încurcă rău. E riscul prea mare ca cu Georgescu Imo. Bun. Hai cu altcoinurile. Cum să votați cu Georgescu? Nu s-au săturat bunicii voștri de Ceaușescu? Vezi voi runda 2? Bă, e alegerea lor la urma urmei. Adică e alegerea românilor. Dacă românii l-ară pe Georgescu, eu sunt ok. Eu personal sunt ok. Aia a fost democrație. Ia democrație pe pâine. Ia de la Băsescu. Mă zice cineva, ia de la Băsescu. Deci dacă ia Georgescu, aia e frate, ia Georgescu. 5 ani cu Georgescu. 5 ani cu Georgescu. Dacă Georgescu face lucruri bune, mai ia 5 ani. Dacă nu, ia afară. Eu aș zice că 5 ani sunt mulți. Foarte mulți. În SUA 4 și la noi cred că au fost 4. Cine a schimbat, să fie 5 în România? Din câte știu erau 4, la mine, până la au făcut 5. 5 ani. 5 ani. 4 ok, 3 ok, 4, 5 ani. 5 ani mi se par mulți. Mulți ani. Deja e o palmă mare procentul ăsta. Da, este. Asta e bine. Bă, asta e bine, deoarece trebuie să se restructureze partidele astea, mai ales PNL-ul. PNL-ul e vai mama lui aici, dar probabil și AUR se va restructura. Ești tare rău, rege. Regele inelelor, tot respectul. Bun. Năstase a schimbat. Năstase a schimbat. De ce 5 ani? Bă, să schimbă înapoi la 4 ani. Prea mult. Sau Iliescu sau Năstase, cineva pe chat. Fără credință nu există democrație, Gărin Giurescu este alegerea corectă. Uite, Robert zice aici pe chat. Dar crezi că vedem dump pe alt săptămâna viitoare?
e posibil dacă Bitcoin își rea trendul bullish. Discutăm imediat despre asta. Deja suntem live de ore și 4 minute. A intrat domnul Țiriac pe live. Amin, să fie bine. Lasă politica, fă-ne o analiză pe DOT. Imediat intrăm pe treabă. Cu Georgescu, România lasă din UE iese din UE cu referendum. Păi dacă românii vor să iasă. Nu, asta zic, dacă e referendum și românii vor să iasă din UE, să iasă din UE, să vadă ce se întâmplă când România nu mai e în UE. Bun. Asta zic. Cel mai... Europa ne-a dus, adică ne-a dus în spate. Nu este că noi cotizăm atât de mult la buget, că sunt acolo. Am văzut că postați Elon Musk ceva. Cine duce în spate Europa? Verdate. Germania, Olanda, dacă era Franța, Germania și Olanda erau acolo în top. Belgia, astea duc în spate. Asta duc în spate Europa, per date, adică dacă te uiți la date. Că și noi putem să luăm ceva din plăcinta aia, putem să luăm, dar la noi să ia și să bagă în alte părți. De asta PSD-ul e atât de hulit în momentul de față, deoarece să bagă unde nu trebuie banii respectivi pe care trebuiau să ajungă în școli, în drumuri, în astea, în tot, în pătura socială din România. De ce crezi că au ajuns pătura socială? Păi n-a mai ajuns omul nu mai poate pur și simplu să respire în țara asta. De asta avem aceste sondaje. Bun, acum și cu Schengen pe tavă și alea. Da, suntem în Schengen, cel mai probabil vom intra. Salarii de maxim 400 de euro. La Sconi o duce așa rău la live votes. La Sconi putea să aibă o șansă mare dacă se pregătea un pic mai bine. A dat-o rău pe unde a fost. Rău. Se bagă în pensii speciale, da. La voi dacă e conservativ sau de dreapta e automat pro-Rusia? N-am zis asta că este automat pro-Rusia. Rămâne de văzut dacă va avea șansa să ne arate dacă este pro-Rusia sau nu. Nu cred că am vrea. Voi sunteți pro-ruși de pe chat. Nu știți istoria. Deci n-ar trebui nimeni să fie pro-rus vreodată. Din punctul meu de vedere. Vorbiți cu bunicii voștri, vorbiți cu părinții voștri, vorbiți cu ei să vă spună despre ruși. Să vă spună despre ei și ce au făcut în România în 40-50 atunci. Eu să vă spună ce s-a întâmplat pe unde treceau rușii și o să vă dați 2 palme să nu mai fiți pro-ruși. Știu că sună bine chestia asta. Bărbătul ăsta sună bine pe hârtie. Dar când vine și se întâmplă anumite chestii, nu mai e bine după, ok? Că așa atunci s-a promis același lucru. Ne ajută rușii, ne face nedrept. Ne-au furat, ne-au luat, pe unde treceau, tot dădeau, tot. Era măcel pe unde treceau, peste tot. Femei, nu mai zic ce le făceau și alte chestii. Dar vă spune părinții voștri de ruși, ok? Și atunci vedem dacă mai sunteți pro-ruși, ok? Și atunci în momentul când, poate vedeți un articol din Rusia care arată spre un anumit candidat și vorbește bine despre candidatul respectiv nu vrea să zică nimic, e acolo un semnal că nu e chiar ok. Dar na, fiecare. 21% Georgescu pe live votes. Nu știm de unde vin live votes. Găsiți-mă live votes. Pe ce vă uitați voi pe live votes? Ia. Live votes. Unde e? Live votes, unde avem live votes? Care e site-ul la live votes? Fraților, Rusia a fost și va fi dușmanul numărul al României. Sunteți cu capul. Păi, știm și noi asta, adică istoric. Chiar dacă mulți zic, ne-au salvat în al doilea război, unde ne-au salvat, mă, că ne-au luat aproape tot. Să vă reamintesc, dacă nu știți, că România a pierdut Basarabia în 1940. Cui? Unde s-a dus? La Uniunea Sovietică, desigur. Acum mulți zic, Ucraina să nu facă niciun fel de deal, nimic. Păi, noi n-am făcut deal-uri, n-am dat teritorii, n-am dat, nu ne-au cotropit, nu ne-au nenorocit, nu avea nimeni să zică, Doamne, România n-ar trebui, ar trebui și ea să fie acolo, să rămână, nu o deranjează. Ești plătit de cineva să discuți politic? Nu sunt plătit de nimeni să discut politic. Asta să fie clar. Nici un partid nu mă plătește, nu am luat nicio sumă de bani de la nimeni, nimic, nicio sumă, niciun favor, nimic. N-am nicio conexiune cu zona politică. Dar cred că este normal să vorbim despre treburile astea, deoarece din discuții putem vedea acesta. Dar nu. Georgescu e pe locul 2 deja. Wow, chiar asta ar fi.
Nu se aude, Daniel. Cum nu se aude? Vorbesc, cred că foarte, foarte tare trebuie să audă. Bun, hai să vedem aici la pool. 76% ar vota Georgescu. Uite, vă arăt aici frumos. 76% ar vota Georgescu. 75% acum ar vota în Georgescu. Bă, deci clasa politică din România a dat-o de gardă atât de rău, atât de rău. Cred că mai rău ca democrații. Și aici ne referim la partidele politice clasice, care vor, să zicem, lucruri cât de cât ok, echilibrat. Aici ne referim la un PNL, aici ne referim la un USR. Astea două au dat-o rău de gard. Bă, rău de tot, rău, nu știu cum a putut să o dea. Adică democrații au dat-o de gard. Bă, da, ăștia au dat-o de gard la nivelul 1000 și una dacă ai aici aur, dacă ai încă PSD-ul pe primul loc, cât de rău poți să o dai de gard? N-au făcut absolut nimic. Nu s-au dus, n-au vorbit cu Mamaia, n-au vorbit cu Tataia, n-au vorbit la nimeni, atât de rău au făcut. USR-ul reformare, PNL-ul reformare, neapărat. Dar de aur nu mai zicem că nu e nevoie, dar astea două, să zicem, cel mai probabil. USR-ul, dacă era tare, îl vedem pe Lasconi pe locul 2. Bă, da, USR-ul a venit pe 2 pentru că nu era, nu aveai cu cine altcineva. Știi? De asta e Lasconi pe 2, că pur și simplu nu aveai cu cine. Nu că Lasconi merită să fie pe 2, nu merită să fie pe 2, că nu merită să fie pe 2. În discuțiile aduc idei noi, corect, așa este. Și asta lipsește societății. Discuția este cea mai importantă, deci da să zic. Nu voia nimeni la purica ca să votați cu Georgescu, că votați cu PSD-ul, că votați cu USR-ul, că votați cu alt. Fiecare votează cu ce vrea, cu cine vrea și cu cine crede, dar e nevoie de discuție. Ce face candidatul ăla, să ne mai întim de istoria cu rupșii, să ne mai întim de alte istorii. Bă, cu americanii n-a fost așa rău dacă e să o iei. Cu Europa n-a fost așa rău, deoarece România a crescut destul de mult și am zis, mare parte noi în cârca lor, nu ei în cârca noastră, ok? O să uiți pe date ca să vezi. Că noi am fost imbecili și am luat banii și am făcut altceva cu ei. Nu e vina lor. Adică Polonia, de exemplu, de ce a putut? De ce a putut Polonia? Și ce poate să ne dea ruși? Răspundeți la întrebare. Ce poate să ne dea ruși? Ei de-abia poate să-și hrănească populația. Ce poate să ne dea ruși? Sau, ce poate să ne dea ruși? Zi ce poate să ne dea, ca banii la americani și la ăștia din nou. Ce poate să ne dea ruși? Ce să ne dea? Știi, asta zic, în afară de ce poate să ne dea? Rușile clase politice din România. Amin. Prezența la vot 52%. Nu e așa rea. E mai bună. Georgescu președintele României. Bă, ăsta ar fi un șoc mare. Ar fi un șoc mare. Și s-ar termina fie cu diaspora crescând cu 50% în următorii 4-5 ani, fie cu România crescând foarte, foarte mult ca țară. E una din două. Nu se poate altceva cel mai probabil cu Georgescu. Bun, mai departe. Tezaurul înapoi. Ce ne-au dat? Ne-au dat tezaurul înapoi? Unde? Nu ne-au dat. Au luat cât au putut. Unde este Lasconi? Păi cei de la Avantgard, care sunt dintre cei mai buni de obicei pe sondaje și pe numărare, ne spun că ar fi ea, dar acum vedem. Ruble OTC mai ieftin. Ce poate să ne dea Rusia? Bă, deci pur și simplu n-are ce să ne dea. N-au ce să ne dea. N-au ce, în afară de probleme. Altceva n-au ce să ne dea. Ne dă 5 nucleare, mascăm din Deci asta ar mai fi. Deci asta ar confirma matricea. România, care de 2000 de ani n-a atacat pe nimeni niciodată. Deci România n-a atacat pe nimeni niciodată. Deci asta ar fi matricea. Iese Georgescu președinte, atacă în Bulgaria. Asta ar confirma-o, adică altceva n-ar putea să confirme. Sau atacăm Ungaria sau ceva de genul ăsta, nu știu, ar fi o de-asta, ar confirma matricea la nivel mare, adică. Dar PSD nu e pro-rus? Nu pare că este pro-rus. Pare că a fost pro-rus. A fost pro-rus cu Iliescu și cu aia în trecut, dar PSD-ul ăsta nu prea mai pare așa de pro-rus. Bun, scuze, dar nu pot efectiv să votez în pulul ăsta. Nu am cum. Păi și dacă ai fi nevoie să votez pe 8 decembrie, ce s-ar întâmpla? Ar merge la vot 10% din populație.
Bun. Să o luăm înapoi. Da, Ungaria, mă, să o luăm înapoi, asta zic. Asta e visul României. Intrăm peste Moldova prima dată. Bă, deci fii atent, intrăm peste Moldova. Dacă noi au rușii, intrăm noi peste ea, peste Moldova, dacă este Georgescu președinte. O luăm înapoi. Bun, luăm Moldova cu forța, exact, asta zic. Asta ar fi, asta ar fi, deci asta ar fi. Puțin și poporul rus, bucurie ne-a adus. Nu mai aibă ceva. Deci când vă duceți la vot să vă întrebați, bă, ce ne dă Rusia? Nu? Ce ne-ar da? Dacă noi ne-am apropiat de Rusia, ce ne-ar da, știi? Adică ce ar putea să ne dea? America au bani, știi? Adică au trilioanele alea pe care le printează. Știm foarte bine. Au acum și Bitcoin, că fac rezervă de Bitcoin. Și au și alte chestii, tehnologie, bla bla. Europa, așa bătrână cum e, au chestii pe care ne le pot da, să zic așa, tot financiar și alte chestii. Ne pot susține. Dar Rusia ce ne poate da? Eu am votat aur, zice Marian. Dar nu vă fie frică, mă, să ziceți cu cine ați votat. Adică, dacă voi vreți să faceți publica asta, nu trebuie să vă fie frică. Că nu voia nimeni la 3 păzește aici pe live-ul ăsta. Dacă Georgescu e în finală, cine este președinte după tine? Păi, uite la pool. Că nu prea poate nimeni să voteze cu PSD-ul, deci... Și acum așa o să fie nevoiți să-l aducă pe Georgescu la televizor. O să fie circul de pe circ. O să fie circul circului. Bun, și ne facem armată în Transnistria. Bun. Rusia ne dă bonds, asta zic. Ne dă bonds rău de tot. Salutări și Happy Bull Market, ce Valentin Damian. Happy Bull Market aici. Aveți cu bull market-ul ăsta vin și ceva probleme. Poate unele mai mici, unele mai mari, schimbări politice majore, cam peste tot. Vezi că partea asta naționalistă, dacă aș citit istoria, uite, hai să-mi zică mie cineva aici, să vedem cine știe, cine a citit istorie. Nu zic că eu sunt cel mai tare pe istorie, dar nu vă seamănă așa un pic o perioadă pe care am mai trecut-o, nu noi, că poate mulți dintre noi eram în viață atunci. Dar mișcarea asta populistă pe care o vedem în momentul de față, numai în România, Polonia am avut și în Cehia au fost tentative, România în momentul de față, Ungaria în momentul de față. Iar să-mi spuneți voi ce s-a întâmplat în trecut, să vedem dacă cineva știe odată ce s-au întâmplat aceste mișcări politice pe toată Europa. Ce s-a întâmplat de fapt și de ce nu e atât de bine pe cât ai crede. Bun. Mai sunt locuri în Olanda, în el sunt. Acum și ăștia. Și în Olanda, să știi, că lucrurile se schimbă. Au început și ăștia să devină super naționaliști. A fost Rute care a ținut partea asta de imigranți, de exemplu, care ar putea să vină în țară. Ok, acum pare că s-a mai terminat. Se închide conducta în Olanda și o să fie mai greu să accesezi Olanda în perioada viitoare. Vă zic de pe acum. Dar ce au venit un partid din nou mai naționalist, deci inclusiv în Olanda. Deci nu e șocant, adică, dar seamănă cu o perioadă foarte importantă din istorie. Zicem aici al doilea război mondial. Nu exact al doilea război mondial. Nu exact, ci înaintea al doilea război mondial. Am avut această mișcare venită din primul război mondial, după terminarea primului război mondial, a fost un preview. Apoi, pe al doilea, în toată Europa au fost mișcări de genul ăsta naționalist, dacă ei Mussolini, dacă ei Italia, dacă ei Hitler în Germania și tot așa. Au fost mișcări de genul ăsta care au dus ulterior la al doilea război mondial, pentru că aceste mișcări, îți dai seama, hai să fim noi cu noi, știi? Noi să fim cei mai tari, cei mai buni și îți dai seama că în momentul când vrei să faci asta, deranjezi. Când deranjezi, se întâmplă chestii de genul ăla, ok? Bun, cea mai bună perioadă e când ai un lider global, orice ai zice, sau doi. De obicei ar trebui să ai doi. Despre a fost SUA, de asta am avut războaie. SUA 1940 au dat bomba atomică, 44-45 la Nagasaki, Hiroshima atunci și au arătat puterea globală. Okay? Au luat puterea globală pentru că ei doar ei aveau. Apoi a fost războiul rece în care Rusia, care era Uniunea Sovietică, în care era și Ucraina, și groază, s-au înarmat, cursa armelor nucleare, în care au încercat și să facă bomba nucleară și au făcut-o în final. Și e normal și foarte bine că au făcut-o, pentru că trebuie să ai echilibru
zona asta nucleară, ok? Deoarece dacă comenta cineva la modul real, le dădea bomba atomică SUA și să termina povestea, cum le-a dat-o japonezilor. Japonezilor n-a dat bomba atomică pentru că nu puteau să-i oprească, pentru că pe japonezi puteai să-i oprești destul de ușor. Singura chestie pe care au făcut japonezii au tăcat la Pearl Harbor atunci cu avioanele respective, la baza aia militară, nu că nu puteau să-i oprească, ci păi au și vrut, i-au lăsat să atace baza aia militară, să o distrugă pentru ca să le dea bomba atomică, ca SUA să arate că are arma respectivă și apoi n-a mai mișcat nimeni. Papa, la revedere, s-a terminat și am stat într-o pace destul de importantă. A mai fost războiul rece, care au mai fost niște tentative acolo, dar apoi n-ai mai avut război mondial. N-ai mai avut. De ce? Păi ai avut puteri. Ai avut puteri care au ținut echilibru global. În trecut nu le aveai. Fiecare avea dorința lui de a ieși în față. Okay? Aveai Rusia, aveai SUA, aveai Italia, aveai Germania, toți voiau să iasă în față, să fie primul, să trăiască ei cel mai bine. Aveai Marea Britanie, aveai toate astea, toți erau, bă, la noi, hai la noi, să-i controlăm pe aia, să luăm de la aia, să facem de la aia, să luăm de la aia. Știi? Și seamănă destul de mult perioada asta naționalistă, că din naționalism a plecat, apoi a avut fascism, mai a avut și mai multe doctrine, după a avut comunism și alte chestii, dar din chestia asta naționalistă ați văzut când vorbea Ceaușescu. Dragi tovarăși, ne-am adunat aici, vreau să vă spun, România este cea mai importantă de pe planetă, știi? Adică naționalismul ăsta, acum îl vezi pe Trump același lucru, ai SUA, unde vine naționalismul, ai Europa, care mare parte din Europa, așa cum apare că și în România, ai acolo. Rezultatele, wow, îl avem pe Călin Georgescu cu 21%, Elena Lasconi a picat pe 4, deci 21, cine mă, stai așa că nu văd bine aici. Deci nu văd bine aici, nu văd bine ochii. Deci avem Marcel Ciolacu cu 23,47, iar Călin Georgescu 21,49. Este oare adevărat? Vom avea o finală între Georgescu și Marcel Ciolacu. Vezi că Georgescu este președinte. E interesant. Ciucă, în momentul de față avem doar estimările. Deci pare că pe locul 2 în momentul de față este Călin Georgescu și pe 3 este George Simion. Deci avem așa, Elena Lasconi și cu Ciucă sunt pe 45 în momentul de față. Deci avem partea asta extremistă, dacă e să o iei așa. Nu că asta e, partea cât de cât extremistă. Poate Simion e un pic mai echilibrat aici. Georgescu nu știu neapărat care treaba cu el, că zice una, face alta, zice alta, la partea aia zice alta. Nu știu exact care treaba cu el, dar tot în aur a fost. Deci pare că ai Ciolacu versus ăștia doi momentan, în care Georgescu e 21%. Mamă, cum ar fi Georgescu pe primul loc? Nu știu, văzusem aici ceva, dar nu știu sigur cine a dat acel exit poll, apoi eram pe Realitatea și mă uit. Mulțumesc că existi și mulțumesc și lui Dumnezeu că mi te-a scos din calea ta, din cauza ta mi s-a schimbat viața. Alin Dragomir, am mai zis, din cauza ta ți s-a schimbat viața, am mai zis, eu am fost aici doar poate acel drum, să zicem așa, dar tu ai mers pe el. Tu, am mai zis-o, tu. Nu faceți din nimeni un mare lege sau nu sunt persoana respectivă. Am fost aici și sunt în continuare cu sufletul și voi rămâne în continuare cu sufletul alături de această comunitate până la final, exact cum zice aici. Și trecem și prin bune și prin rele. Acum apare că ăla era un sondaj, pare că un alt sondaj, acum apare că Insomar tot pe locul 2 o dă pe Lasconi. Nu știu, sondaj, e un pic împărțită treaba. Diaspora a votat Georgescu, așa pare. 30% și Ciolacu unde? Nu are 30%, dar 25% și văd aici. Nu știu cine l-a invitat pe Georgescu la TV, părea mea că doar manipulare de la Georgescu. Mi-e clar că Georgescu e omul rușilor. Vedem? Dacă el este președinte, vom vedea dacă este omul rușilor. Și atunci avem acum în diaspora câteva milioane, dar vor mai fi câteva după. Bun, vând la mine teren de 2 metri pătrați în fața casei, cine vrea, dacă nu suportați să iasă Georgescu președinte și iese, 2 metri pătrați, îl dau ieftin, 90.000 de euro. Bun, am 50 de ani și cred că am prins destul de comunism. Ceaușescu a făcut o grămadă de lucruri rele, dar nimeni nu poate nega forța României în perioada comunistă. Corect, dar
Acea a fost forță, a fost îndetrimentul populației, corect? Adică populația a trăit destul de slab. Acum, nu pe toată durata mandatului lui, mai ales în perioada 80-90, în care el a făcut a încercat să plătească datoria respectivă, pe care România a plătit datoria în final, care ea oricum nu a fost recunoscută. Ce e drept. Dar între 80 și 90 a fost cam cel mai rău. Acum, dacă iei comunismul per se, îți dai seama câți oameni au fost băgați la pârnaie, inclusiv Băsescu, din câte țin o minte, a fost securist, nu? Că avea nume, nu știu, Petrov, îl chema Petrov sau ceva. Deci noi am ales un securist președinte, nu? Așa știu. Acum nu știu dacă e 100% adevărat. Dar știu că da, până și el a fost securist. Adică crimele politice ne-au omorât toată clasa intelectuală. De ce crezi că n-am avut după nimic din 90? Pentru că comuniștii asta au făcut, au omorât toată clasa intelectuală. Poate voi nu știți istoria, să zicem așa. Noi am avut niște oameni wow, adică wow. De ce credeți că s-a făcut unirea din 2018 când România a pierdut în primul război mondial? De ce credeți? Deoarece forța politică a României era una extraordinară și aveau niște oameni extraordinari atunci, în perioada respectivă. Dar ei au fost omorâți de ăștia. Dar, infrastructura, de asta nu poți să zici că Ceaușescu n-a făcut absolut nimic, dar te duci după Ceaușescu, e complicat. Bun. Ne merităm sapta, brave români din rău, vreți mai rău, zice Claudiu. Poate te găsesc și pentru mine 200-300 de metri pătrați aici. Îl dai pe un BTC, da. BTH urcă. Ia să ne mai uităm un pic pe cripto. Hai să ne uităm un pic la overview. Sunteți pregătiți? Chemați-vă prietenii, apăsați butonul de like. Toate linkurile aveți în descriere. Aveți Xfiu aici, sus și jos. De comentarii puteți testa platforma. Aveți reducere la Trezor, la Ledger mare, doar ce este Black Friday. Aveți linkurile jos, la fel puteți lua Trezor, Ledger. Știți cum e? Not your keys, not your crypto. Bun, dar unde sunt acasă? La cine sunt acasă? Ar trebui să știți deja. Ar trebui să știți deja. Bun, mai avem niște pledge-uri. Avem Ștefan, care a devenit membru. Avem Marius, care a devenit membru. Și Popa Bogdan, care a devenit membru patron. Perfect, din nou vă reamintesc, doar până la finalul live-ului aveți 15% reducere. Fiind ceva. Bun, mă uit după biletele de la avion, vine în România să vând tot. Bun. Cel mai mare politician al țării. Dacă ar lua Georgescu, posibil să scadă un pic prețurile la locuințe. Da, mai e până acolo. Mai e. La Sconi e jale. Vă invit să vă uitați la clipul cu micuțul. Da, am zis și eu că e jale, nu? La Ace, corect, sunt acasă. La Crypto AC. Ace. Crypto Ace. Where is Crypto Ace? S-a dus, nu mai e. Aici. Nu mai aude, nu mai vede. Cred că când a auzit că e... Deja își face bagajele. Cred că. Ei, să-și faci bagajele deja când ai auzit că Georgescu aproape e pe locul 2? Ai făcut bagajele? Zile la băieți cu cine ai votat. Ia. Bagă-te aici. Bagă-te aici, zile la băieți, înainte să trec la analiza tehnică. Cu cine credeți că a votat Crypto? Știu că l-am văzut acolo, am tras cu. Păi nu o să zic cu cine. Adică hai să vedem cu cine. Hai să vedem cu cine crede chat-ul că a votat. Bun. Ia să vedem. Dar am ochelarii, zici. Hai să vedem. Băi, oameni buni, voi știți ce ați votat pe bune. Trimiteți-l pe Ace după o șampanie. Ia uzi, mă. Unde e șampania asta, zic? Am în frigider. Are în frigider. Deschidem dacă deschidem o șampanie. Ți-ai uitat? Da, nu mai pot. Prea cald de la e prea Bull cald, Market. da. Mă ții aici la 50 de grade. Da, la Bull. Da. Faci sponsor. E sponsor pe canal. E gratis. Am votat Fidior Grid, zice aici. Cineva știe? Are față de Simion, auzi. Ok, dar eu cu cine am votat? Hai să vedem. Uite, alegem cu Lasconi, cu Georgescu. Uitați-vă la fața lui, deci. Ok. Simion a votat. Nu Simion, nu. Cu Joana. A votat cu Atom, ia uzi, mă. A votat cu Real Daniel Niță. Încă nu poate. Încă nu eram acolo. Cu șoșoacă cu Lasconi. Deci cât de șampanie, vedeți ce face 100 de cani stara asta. Cât e prețul? Ia să vedem.
Cât să mai strigă BTC-ul în seara asta? Ia. Dacă ar face pe live-ul ăsta, chiar ar fi mișto. L-am așteptat atâta timp. 966. Nu prea faci. Nu prea faci. Nu prea are șansă. Ace rupe pe Atom. Ia auzi Ace. L-am văzut pe Ace mai devreme. M-a luat de la aeroport, apropo. A zis că începe să plângă și a scos din portbagaj. De acolo a scos o geantă de aia mare și a zis stai să mă șterg un pic la ochi. Și avea numai de alea de 500. Bă, nu mai merge, bă, cu banii în portbagaj. Mai trebuie saci. Mai trebuie saci pentru Atom acum. Că nu poți să-i car. Bun, Sima a avut dreptate cu Igold. Domnul Sima a avut dreptate cu Igor. Momentan nu. N-a atins $7, cum a zis. Momentan nu. Tocmai. Da, bun. N-a atins $7 și nu mai atins. Da, sperăm să nu mai Să vedem, dar mai degrabă 5. A votat cu Daniel Negreanu, Ace. Nebunie pe Tia. Ai Tia, Ace? Are Ace. O grămadă, n-am vândut deloc. A băgat tot. Mai mult decât tot. Ca să vă zic, casa lui Ace e 2 pe 2. Adică ce vedeți aici, el stă acolo. Mic am loc, atât deci el stă acolo. Deci aici, acolo era. Pe vas. Acolo. Știți aia din Harry Potter? Deci știi, ai văzut Harry Potter? Da. Primul Harry Potter ăla mare, când stătea, el stătea în dulap. Acolo avea. Atât îmi trebuie și mie. Deci a băgat tot a băgat dulapie. Deci ce vedeți aici? Doar pătura aia, stai așa. Da, stai, wow. Adu pătura, să ne învelim un pic că e frig. Vin rușii peste noi. Atât îmi trebuie, o pătură. Vin rușii. O pătură și asta e suficient. Îl băgăm aici ca în Harry Potter. Bun. A votat cu Joana. Uite-mă, Adrian zice că ai votat cu Joana. Da, tu ai zis cu cine ai votat? Nu, n-am zis. Păi nici eu nu zic atât. N-am zis cu. Bun, dacă nici Ace nu mai are Tia. Bravo Ace. Eu am votat cu o persoană care o să facă din România ceva. Nu fac analize ăștia. Am votat cu cineva, un om credincios cu frică de Dumnezeu. Bun. Cu Iancu Buda. Dacă candida, poate îl votam, că ne dădea niște bonți de 5% pe an. Stai că revin. Ia-ți hanoracul, bag, da. Stai așa, că se duce în dulap. Ace ia mansarda, e bine, dă-i drumul la căldură. Bun, trage, păi ce crezi, căldura de la el trage de la vecin. Trage, uite peștele. Bun. Ești în galben, deci cu aur. Ia auzi, cine mă galben? Păi stai așa că nu mai e în galbenă. Gata. Acum, fraz de suferință cu pește. Mai trebuie să o chemăm și pe Melissa. Da. Și ea și alți influenceri. Care e influencerul tău preferat? Gândește-te înainte să răspunzi. Gata, știu. Gândește-te înainte să răspunzi. El cripto. Ăla-i. Voia să zic o prostie, să zic o prostie. Deci cripto părăsește acest live. Până aici a fost. Da, nu știu, nu mai vrea să mai vorbească. Am văzut că tace de un an, serios. Da, păi toate memecoinurile pe care el numai memecoinuri a luat. Adică altceva n-avea în portofoliu. S-a lăsat de YouTube când a făcut bani din mine. Da. Nu mai vrea să posteze. Am mai văzut chestia. Bun, are Ace 5% din Supplies Tia. Are de Milk Tia. Milk Tia poate are. Spuneți amândoi în același timp cu cine spuneți amândoi în același timp cu cine ați votat. Vrei să spunem în același? Eu n-am o problemă. Da, dar nu la alegerile. La alea din 2000. Păi nu mai mi-am. Nu puteam, păi aveai 10 ani. Nu, stai. Nu, 8 ani aveai. Ok. 8 ani aveai. Nu puteai să-l votezi pe Iliescu atunci. Da, n-am votat atunci. Eu zic că Daniel a votat cu Kelemen și Ace cu Joana. Putem zice cu cine. Dar poți să zici adevărul sau nu? Mint ca la poker, știi? Dar poți să zici adevărul sau nu și hai să vedem dacă vă dați seama. Bine. Stai. Eu zic adevărul. Ok. Da, nu cred. Păi ai zis că poți să minți. Da, eu am votat cu cine s-a retras. Deci am votat cu cine s-a retras. Cine s-a retras? Păi el nici nu știe cine s-a retras. El nu știe cu cine s-a retras. El s-a dus și a zis, hai să vedem pe cine cunosc de pe buletinul de vot. Și vă dați seama cu cine a votat. Hai să vedem pe cine cunosc de pe buletinul de vot. Pe ăsta cred că l-a cunoscut. Pare că s-a cunoscut. Da, ești aproape, serios. Da.
Daniel, te văd în guvern în 10 ani. Ia uzi, la ce mai vedea? Adică, dacă ar fi, de exemplu, dacă ar fi, în ce, la ce, nu știu, ce post? În departamentul În Dodge. departamentul de Dodge. Dacă face departamentul Dodge, câștigă ăsta Georgescu. Deci dacă câștigă Georgescu, are Twitter, îi dăm pe Twitter. Auzi, fă departamentul, nu Dodge. Nu știu, TIA sau... TIA, fix la TIA. Departamentul Gigel Crypto. Dacă Georgescu face departamentul Gigel Crypto, cred că dăm. Bun. Bun, mai departe. Da, Georgescu zice ceva la Dodge. Dacă vă place live-ul ăsta, e un live de bull market. Bă, șampania. Hai, adu. E moed? Nu e moed. De unde e? Na, nu are. De unde? De sacul ăla cu bani. E primită. E primită. E un moneto. Ne facem de râs pe live. E un moet dacă pui Stai așa. Ăla e. Mo. E primită, mă. Nu e un moe. Minimo. Hai să vedem dacă poți să o desfaci. Adică. Păi nu mai am desfăcut de 3 ani, deci. Ministerul de Finanțe, Tehnologie și Investiții, dar nu Ministerul Economiei. Nu știu, în primul rând m-ați votat dacă aș candida. Asta normal, e. Îl știi pe Fines, care e tot așa, a fost influencer și a candidat în Cipru, e cipriot. I-a dat Elon retweet. Ceva de genul ar fi, dar vă zic încă una de pe acum. Dacă nu sunteți atenți, în următorii 5 ani, 6 ani, 7 ani, o să aveți de votat între Silvie Fire, care cel mai probabil va candida, așa, 100%, eu zic că va candida, Shelly, care probabil va candida, dar Shelly chiar poate, adică l-aș vedea. Decent, să zic, l-aș vedea, așa, și cine ar mai putea să fie? Buddha? Ar putea candida, din ăștia ați putea alege. Deci dacă nu sunteți atenți, câțiva ani de zile, dintre ăștia o să alegeți la funcția de președinte, la parlament, la toate astea. Bun. Vă potriviți cu șampania. Ace, cât plătești chirie? Păi pentru 4x4 aici cred că nu dai prea mult. 200 de euro. 200 de euro. Mai ai locuri? 200 de euro, da, și mai am și... Tu nu stai în Olanda. Un loc disponibil. Dacă iese Georgescu. Și facem 100 de euro fiecare și restul investesc. Păi de-aia am ajuns amator. Ne uităm la câți John-ul le-ar putea candida. De bear market nu zici. Uite-mă cine, rezultatele parțiale, sursa Beck. Aici e la Beck, îl dă pe Ciolacu pe 2 și pe Călin Georgescu, pe Ciolacu pe 1. Fii atent cu aia, că fii atent. Ciolacu pe 1. Deci ar veni Călin Georgescu pe locul 2 la aproape egalitate. La aproape egalitate. Incredibil. Incredibil așa ceva. Asta ce e? E Beck? E Beck acolo? Sursa Beck? Biroul electoral Eu am televizor al negru. Deci nu mai pot prea să... Cum folosim și noi Discriner? Ok, să profităm de nebunia cu meme coin sau la ce ne uităm să creștem probabilitatea să prindem un meme coin pe Raidiu. Ok, live asta. Păi sunt foarte grele astea, pentru că din 100 prinzi 1. Nu e. Bun. Nu. Stai așa. Nu așa. Să-ți face șampania? Vrei să... Păi nu, că trebuie să o desfaci. Da, trebuie să o desfaci de jos. O învârți de jos. Deci o învârți așa. Dar nu sommelier. O învârți de jos, de aici. Nu e așa chat? E adevărat chat sau nu? Apar n-aveam. E sau? E sau? Da? E frică lui, nu vrea. Dai tu. Să învârt de jos? De jos, învârtă de jos. Nu, de jos, așa. De jos o învârți. Jos. Păi poate. Hai, mă. N-am mai fost desfăcut de ani asta. Ăla e tat. Ce e ăsta? Ethereum crește sau nu crește? E moet. Ciolacu sau Georgescu? Cine iese? Sau pe cine votăm? Păi scrie acolo sus, dacă vrei votezi. Așa. Dar asta nu-s pahare de șampanie. Păi n-am doar... Asta e șampanie, asta e pahare de bear market. Doar pahare am. Doar astea le-am. Bun. Vezi să nu spargi becul. Bun. O învârți bine. Exact. Extrem de bine. Poate sparge becul. Pe Rob Ciulacu are 23 și Călin 22. Wow. Călin, dacă ar fi Călin Georgescu pe primul loc, ar fi șocul șocurilor din șoc. Este pe locul 2. Bun. Se vede că trage la sală, e campion la haltere. Halbere.
La halbe. Deci Da. uite așa arată. Deci uite așa. A pus CryptoAce în pahar. Și The Bear. a pus CryptoAce în Pește. pahar. Să iei niște de alea. Da. A aruncat peștele. E la vecin. Noroc, chat. Noroc. Da, lasă politica și zi de bear market și de prețuri. Păi întreabă tu. Întreabă ce crezi că. De bear sau de bull? Dar cum a fost în bear Vance? Haideți cu like-ul. Dați un like și Dați un greșeala like pe și- care am făcut-o eu acum 4 ani, cea mai mare, Uite, să vă, una dintre ele. exact, să vă povestească CryptoAce de ce e posibil ca monedele să meargă mai sus. decât v-ați Da, aștepta este vreodată. clar. Am un Ar fi semnal, bună asta. am un semnal. Are un semnal. Dar nu pot să zic pe Dar ăla. de ce nu? Care e problema? Nu pot să zic pe ăla, dar... Trebuie să mai dăm ceva de băut. Da, așa poate. Acum E o 4 poveste ani... mișto aia. Da. Mișto, da. Vrei să o discutăm pe aia că le-am promis la băieții aia din Amsterdam. Ce s-a întâmplat în Amsterdam? L-ai promis? L-ai promis la băieți? Da, I-am ea făcut când, trap, i-am făcut trap. Îmi face I-am all făcut time trap high, lui poate Crypto. Celestia, da, povestim. Acum o dă în Deci alte. fii atent ce am făcut acum 4 ani, fii atent. Așa, zi, stai că a schimbat subiectul. Am cumpărat la final de Bear, dar nu știam că sunt la final de Bear, și cum a urcat Litecoin, am vândut. A urcat 30-40%, cam ca acum. Și am vândut tot, exact ceea ce nu mai fac acum, nu o să mai vând tot în niciun caz. Și după aia s-a dus mai sus într-o săptămână de 5 ori mai sus. Asta e o lecție importantă, pare tot genul ăla de mișcare mai devreme. Da, asta zic și eu. Și țin minte că ai Da, făcut asta știu. atunci. Și asta zic. Acum tu ai trecut un bear market de 2018-2020 Da. și ai ținut 2 ani, exact cum țin ce e acum, din Exact, 2020 și ETH la fel. Și ai zis, a urcat, nu mai vreau să ies. Cum Cu zic. Sendo am rămas bine. Da, cu Ăla Sendo. l-am ținut până la $8. Și ne-a dat pontul la Sendo. Și ne-a dat și la Sei. Și Exact. n-a luat el, l-am luat eu. Exact, Da. la Sei n-am luat, dar am luat Și sui. la Sent, Am luat sui. da, ok. bun point. Da, și acum se vede cine a avut răbdare să-și facă bag-ul mare, fiindcă le spuneam și pe live-ul meu. Dacă vine cineva acum, în momentul ăsta, nu are timp să bage cât ai băgat în 3 ani, neapărat ca sumă, da? Ai făcut 6-7 reacumulări, să zic, de atom. Eu personal am făcut foarte multe. Inclusiv ăla cu un buy lunar de 50 de, săptămânal de 50 de lei a ajuns la 115 săptămâni. Și am Da. pus și peste, știi? Asta Da, știi că e făceam foarte mișto de important. tine. Da. Făceam mișto de tine că acumulai dot de 50 de lei. Ei, ce mai face Polkadot-ul ăla? Da, Doge și Atom, dar... Ei, asta cum a urcat și e posibil să mai continue. Exact. Doar ce istoria ți arată că probabil va mai continua. Mutarea pe altcoin-urile astea. Max Payne-ul ăsta ar fi, nu? Ar fi ca aceste monede vechi să tot performeze. Da, Adică mai ales să... alea vechi. Cardano, Vechi, da. Stellar, XRP, Litecoin a urcat la Da, $100 și de cele dolari. noi să nu prea, știi? Noi să nu prea. Da, dar nu prea e cazul, deoarece te uiți la Sui care a performat, te uiți la Sei, te uiți la Pit care a plecat, adică nu prea e niciuna nouă care să zici, băi, dar nu se mișcă deloc. Niciuna nouă. Celestia a urcat în $8. Corect, da. Deja mediile sunt chiar pe plus la marea majoritate. Întreabă cineva, vedeți o strategie bună, vândut 5% dintre portofoliu pe oricările astea de weekend? Sau ar trebui să mai aștept? Din punctul meu, 5% e un risc foarte mic, deci nu da. e rău să vii Nu 5% e- dacă Nu așa... e un risc mare, adică Da, 5%. e chiar ok. Asta zic. Dar depinde din ce încredere ai tu. Că, de exemplu, eu am unele care poate nu am 3 de monede aproximativ în portofoliu și unele nu mai îmi plac așa mult. Sent și Mana, nu mai îmi plac așa mult. Alea când mi-am intrat pe profit, nu mă deranjează să vând, dar Celestia eu nu vând în momentul ăsta. Sau Sei, știi? Sui care a atins un target bun, la fel, am ieșit un pic. Solana, dar Corect. nu o să vând Eagle, să zic. Momentan nu s-a Da, mișcat în momentan unde încă trebuie. nu. Momentan încă nu. Încă Da. nu are potențial. Vezi gol la 100? Da. Da? Da. Deci nu ești cu 100, domnul Simon la 10. Nu. La 7 chiar a zis. La 7. Nu vrei să La facem 7. un pariu că se duce la... Se duce în prima fază la 100, tu să duce la 7, eu zic. Păi nu, eu zic că se duce la 100, nu la 7. Lasă, că nu sunt hater. Sunt hater la mine pe chat, așteaptă Eagle la $7, Atom, E ok. Celestia la $2. Păi se putea duce și acolo și încă se Încă poate aștept, duce, dar... Că aștept Revolut. Pariul cu
Ala, da. Încă aștept. Am pierdut. Bun. Hard dezamăgire totală, zice Marius Andor. Păi Depinde nu unde ai chiar. luat. Eu sunt pe profit. Și eu. Depinde unde ai luat. Dar e gol la 1K, ia zi. De lei, da. De lei. 1000 de Dacă lei, aveți da. întrebări, Destul de răspundem greu la orice întrebare, mai ales pe Superchat. Orice. Exact. Donați că Donați că e fric. Donați că e frig. Aici, dacă nu trebuie trebuie să pui neapărat, că nu e pătura, chiar atât de glumim, frig. sigur. Da, nu e chiar atât de frig. E un pic, Da. dar Acceptat. așa. Da, Altceva, ce ar La fi care interesant de discutat? Ia chat. Spuneți voi ce ați vrea. Rezultatele pe blockchain. Alegerile pe blockchain ar fi tare. Cred că se vor întâmpla mai devreme. DIM la cât vindem. Uite, întrebarea asta cu la cât vindem. Nu am cum eu să știu la cât să vând altcineva, că poate eu am acumulat mult mai mult ca tine și vreau să vând 20% mai repede, să mă echilibrez. Așa, dacă am băgat foarte, foarte mult într-o monedă, când sunt pe profit suficient, nu foarte mult, mă gândesc 20-30% să vând. Pentru că am băgat mai mult decât mă așteptam. Multe. De asta tu trebuie să stabilești singur targetul, dar cea mai mare greșeală pentru mine din experiența din trecut e să vinzi totul imediat cum ai trecut pe profit, să vinzi totul, să pleci. Asta e cea mai mare greșeală. Și ziceam și la mine pe live o analogie între broasca țestoasă și iepurele. Că iepurele aleargă repede, dar broasca țestoasă așa încet cum se mișcă ea iese mai bine din bear market din punct de vedere. Și în bull. Adică trebuie să fii pregătit de maraton. Și uite aici maraton, 6 ani. Maraton. Băi, te-ai ținut bine. Da, acum adică chiar sunt mulțumit. Te-ai ținut bine pe... S-a ținut bine pe bear. E chat? S-a ținut sau nu s-a ținut bine pe cine bear? mă știe... Asta zic, cine știe pe tot. CryptoAce s-a ținut bine pe chat. E sau nu? Ia, să spun dacă s-a ținut bine. S-a ținut bine și au fost momente grele. Din nou trebuie să respectați toți creatorii de conținut care pe bear au făcut un efort, deoarece a fost un efort de mare în perioada respectivă. E foarte dificil ce ziceai și tu, ce discutam noi, când, să zicem, lucrurile merg, adică scad și ție scade portofoliu, să intri și pe live. Au fost perioade, uite, mulți suntem aici mai mult în background-ul decât pe un live propriu, așa cu toate că suntem pe un live. Dar cum a fost filul tău pe bear? Adică au fost momente în care îți venea să renunți, adică să închizi tot, adică erau momente de genul ăla, real vorbind. Da. Adică real. Real vorbind, eu nu puteam să închid tot în niciun caz. În mintea mea nu exista să închid tot, orice s-ar întâmpla. Dacă se ducea Bitcoin la $1, eu nu închideam tot. Asta aveam în mintea mea pentru că am început ceva, am făcut deja greșeli în ciclurile trecute, cele două, și am zis, de data asta eu nu mai vreau să greșesc. Adică ori acumulez ce mi-am propus, ori stau și 10 ani, nu era nicio problemă, fac și alte chestii, adică nu depinde de banii, că altfel n-ai cum să reziști. Dar a fost, extrem de dificil, dar câteodată împăcăleam... Care a fost cel mai dificil moment? Adică cea mai dificilă perioadă care, să zicem, ai avut o deconectare, adică care a fost perioada aia? Perioada de lateral, perioada FTX, perioada Luna, pe ce perioadă a fost? Mi-am dat seama de oportunitate, de exemplu, cu Solana, atunci că e o oportunitate mare. Chiar am încercat să corelez durerea cât mai mare cu oportunitate cât mai mare. Și asta s-a văzut, fiindcă ultima cădere din august, unde am mai intrat în 5 monede, de exemplu, a fost din nou un ultim dump până la urmă. Cea mai grea perioadă a fost perioada în care mergeam în lateral sau ușor în sus Bitcoin și nu se întâmpla nimic. Păi dacă cădeau, măcar să mai întâmpla ceva. Dar nu se întâmpla nimic. Vedeai aceleași prețuri, ușor în jos, ușor în jos. Scuze că te întrerup, dar cineva de pe chat a zis că nu a fost greu. Poate nu a fost greu pentru investiții, adică noi. Dar să ai o comunitate în spate e altceva. E total altceva. Adică e total altceva, pentru că nu ești doar tu. E altă responsabilitate. E altă responsabilitate. Da. Poate mulți nu înțeleg că pentru noi propriu zis la nivel de investiții nu a fost atât de complicat. Noi suntem obișnuiți, oricum am jucat poker de mult timp, peste 10 ani, am făcut multe chestii, adică chiar nu era mare problemă. Dacă sunt oameni care zic m-am certat cu soțul, soția, deja încep să te întrebi, îi încurajezi că asta trebuie să faci, dar se simte greu. Și prieteni care au lăsat-o mai moale și am povestit și pe live-ul meu, am vorbit cu
persoane pe care le știam de mai mult timp, după m-am trezit peste un an, mi-a dat bloc, m-a scos de pe Instagram, nimic, știi? Că nu s-a mai mișcat prețul, i-am zis, am făcut un plan, știi? Acum Te-a debanat. să vedem ca și și-a amintit, mesajul, bă, știi? era cripto. Dar fix asta înseamnă capitulare. Da. Fix asta înseamnă capitulare. Uite, un super chat bun. Vedeți ne alcool mai trebuie ceva acolo. season până la Ne mai trebuie sfârșit de ceva în an. pahar. Ca șanse clar sunt. Dar dacă mai bem mult, cred că... Lasă că asta e lejeră. Da, plus comentariile de hate, pe mine, de exemplu, alea mă motivează, știi? Nu o să mai vezi Celestia, nu, ai luat Celestia, ai luat Atom, nu o să mai vezi niciodată. Da, corect. Alea m-au făcut să iau și mai mult. Și am luat mai mult decât credeam. Deci, vezi Altcoin Season până la sfârșit de an? Cum vezi? Și pe urmă o zic și eu. Era cineva aici, vrem NFT cu am zis eu ceva mai devreme, că mă uitam la televizor și oamenii au auzit-o pe ăsta și au zis că vor NFT cu chestia respectivă. Nu știu dacă tu ai prins-o. Am ascultat, dar în nu mod știu real. Nu știu Ok. exact la ce te... Zi de Altcoin Season. Da, păi sunt șanse și până la final de an să înceapă așa, dar din punctul meu de vedere dominanța Bitcoin ar trebui să pună topul până în finalul lui ianuarie. Ăsta ar fi topul pentru mine pe dominanța Bitcoin în perioada asta până în ianuarie. Și Altcoin Season nu vine cu dominanța chiar sub 50, să zic. Deci acum e doar un preview dacă te uiți și tehnic. De exemplu, dacă tu îți vinzi acum toate altcoin-urile, să zic, ți-au făcut profit. Astea vechi, Atomul poate pentru o medie de 5-6 un profit de 60%, să zic. Dacă tu le vinzi pe toate acum, să fii conștient că le vinzi când dominanța Bitcoin e în top și poate spre final de ciclu. Adică putem să ne uităm și la alte chestii, nu doar să te uiți și la preț și la dominanțe și la unde te afli ca să mergi în direcția bună. Că vine Altcoin Season în decembrie sau înspre începutul anului viitor, teoretic așa șanse cele mai bune. Dar pare că merge în direcția bună. Dacă nu se întâmplă ceva total deosebit. Asta zic. În următoarele 6 luni ar trebui să vedem dominanța minus 6-7% pe Bitcoin. Și asta e clar, Altcoin. Da, teoria similară, a zice, undeva până pe 20, deoarece pe 20 intră Trump la modul real ca președinte. Ianuarie, da. Momentan e doar președintele ales, pornind Da. va fi președintele al SUA. Deci cred că trebuie înainte al coincidenței, deoarece trebuie să fie un buy the rumor, sell the news event și cred că acea corecție de 30% pe BTC va veni poate puțin înainte de 20, poate după, dar va veni. Pentru cei care cred că nu va mai veni o corecție de 30% pentru BTC, probabil stă aici de puțin timp. Au cumpărat la 85. Da, și eu și tu am primit mesaje că oamenii intră în cripto. Da. Adică e destul de clar că oamenii fac FOMO în momentul de față. Ne ducem către un top local. Chiar și în grupurile lor de prieteni, cine are cripto, cine n-are, cel care n-are, ar vrea să aibă, numai ca să poată să aibă... Să aibă și el pe ce să se uite. Da, deci intrăm în partea aia, care imaginează că vine Crăciunul, vin sărbătorile. Da. Oamenii se întâlnesc, 15 prieteni, 16 în familie, 20 de persoane. Ai cripto, ce mai fac criptomonele, ai cumpărat, n-ai cumpărat, vreau și eu, vreau să bag 100, vreau să fac... E feeling-ul de 2020 decembrie. Da, e 2020 exact, decembrie, exact, să mai amintești 2020 normal. decembrie. Mamă, ce nebunie a fost atunci. Atunci am vândut Litecoin. Atunci a vândut Litecoin. Deci în Litecoin în decembrie 2020, când a urcat un pic. Da, când a urcat un pic. Da. Fix înainte de $500 Litecoin. Arată-le la băieți. L-arătă mereu. Da, așa. Și Blow-off la anul pe toamnă. Rămâne de văzut ce reacție va avea Bitcoin în fază. Nu trebuie să te culci neapărat pe ureche, că mai vine al doilea, a doua zonă, dar real, pe ciclu de 4 ani, ar trebui să fie la anul. Toamnă. Bun, și Blow-off la anul, Ace până ajunge la dominanța a 50 pierzi X-uri întregi. Nu știu. Pierzi X-uri întregi. Nu vinzi altcoin. De ce să stabilești un plan de exit la targeturi fixe de preț când dominanța BTC și USD mai poate scădea? Fără să știi, iar alți indicatori arată că poate continua. Domnule OG, nu știu dacă ești OG pe cripto, dar nu știi când petrecerea se termină. Asta poate să zică oricine. Adică, de fapt, mulți influenceri intră în teoria că ei știu unde este topul. Și de-aia nu mai fac content. Și de-aia ei zic că știu unde este topul și că vor vinde topul sau vor zice că au vândut topul, mare parte, dar
foarte puțini care vor vinde topul și aia care vând topul au avut noroc. Să o zicem pe aia dreaptă. Cine vinde topul are noroc. În mare parte ce poți să faci este un DCA out, similar cum ai făcut DCA in. În bear market te pregătești de bull market, în bull market te pregătești de bear. Dacă am zis în bear market, lăsați-ne să ne pregătim de bull market, dacă mai țineți minte. Acum în bull vă zic invers, ne pregătim de bear. Pentru că da, tu ești în bull, tu vrei să te pregătești de bear în momentul de față. Știu că pare ciudat, dar așa este. Pentru că e inevitabil. După bear vine bull. După bull vine Bear. Psihologia omului și rece cald, adică când au luat SUI la 0,5, când în august SUI a fost 0,5, a anunțat Japonia că va mări rata, au luat să zicem SUI la 0,5 și eu am prins atunci pe termen scurt și au zis, deci dacă crește SUI la 5x îl vând să scap de el, să îmi facă profitul, să-l trag pe margine, știi? Îți urcă SUI în 5x să zic, ce să mai vând, că mai face 5x de aici. Psihologia se schimbă imediat. Sau să vând tot. Da, sau vând tot. Vând tot și mut în... Exact, altceva. ETH, Solana, care... Da, dacă vrei să faci chestiile astea, să vinzi tot, eu am un portofoliu de termen lung pe care nu-l ating și am avut SUI, o poziție în care am vândut tot. De la 0,5 la 0,9. Am vândut tot din ea, aproape 2x. Și după aia s-a dus la $3. Am luat din ăla de pe termen lung, am vândut 30%. Trebuie să fii foarte... Trebuie să fii foarte atent cum vinzi și cât vinzi. Arată-le la băiețe. Stai că nu trebuie să dai, dă un pic mai în spate. Să nu se vadă pot. Se vede că e înainte de... Da, se vede 2020. Linia aia. Da. A vândut fix înainte de pump. A vândut fix înainte de pump-ul major. A zis că nu-i trebuie. În mare parte pump-ul respectiv. Și pe urmă nu prea mai vrea să mai avem conversații de cripto după. Bun. Am fost hater pe cripto, am zis. Da, a fost hater pe cripto după. Pentru că asta se întâmplă când vinzi sau ești bear, prea bear, ești hater pe urmă. Exact, pentru că nu vor ceilalți să facă bani. Asta măcar n-am mai intrat în top. Dacă te gândești acum... Mă mir că n-am mai intrat în top. Da, n-am mai intrat în top. Am avut și Cent și Crow, de exemplu. Păi Crow am așteptat să vând la $1. N-am mai vândut niciodată. Și îmi spune de ce vinzi SUI acum cam 30%. Am așteptat să vând Crow, a urcat la 98 de cenți în decembrie 2021, cred, era pe final de bull. Și am zis, mâine vând la $1. Mâine n-am mai venit niciodată de 3 ani. Am început bear market-ul și Crow n-am mai atins $1. Ca idee. Și acum nu mai vrea nimeni Crow și acum a urcat și la 4x din bottom. Și începe să-și revină. Da. Uite, rezultate parțiale Tech. Primul loc Marcel Ciolac cu 22,74, Călin Georgescu 22,12. Zice cineva la Sconi. Păi la Sconi e pe 4, nu știu cum să zic. Apare pe 4 aici, undeva la 13,5. Pare că o să pierd pariul până la urmă. Așa arată momentan. Acum nu se știe, că încă se numără. Da, altceva. Daniel, știi de ce nu mi-arată media bună pe Binance la monede? Eu dacă mă uit pe grafic am luat la prețuri mai decât îmi dau ei. Păi, fă-ți-le tu singur, știi? Da, cel mai bine ți le ții singur. Și nu trebuie să fii prea obsedat. Crezi că la o corecție de 5% pe TIA la 5. Hai să uităm pe TIA, acum, știi, întreabă lumea dacă mai apucă TIA să cumpere. Exact, da. Știi cum? Băi, deci am fost aici pe fiecare live. Deci pe fiecare live. Iar avem discuția asta. Or să mai vină oameni când o să fie Polkadot 25 să zică este prea târziu să cumpărăm Polkadot. Îți vând eu, n-am ce să zic. Eram în zona de jos, adică pentru TIA, eram în zona de acumulare. Am stat acolo, hai să ne uităm pe grafic. Deci hai să ne uităm pe grafic aici. La TIA. Păi da, dar acolo puteai să o aștepți la $2. Știi care e o mare greșeală care am observat-o? Mulți nu încep DCA-ul și cu Bitcoin. Eu am luat prima oară în 28.000, adică îl zici sus. Dar nu mi-a părut rău. La un moment dat trebuie să încep să iei. Uite cât am stat aici. Adică uite cât am stat în regiunea asta. Din iunie. Păi da, a venit de blocare. August, septembrie, octombrie. Păi și n-am vorbit de deblocare că nu o să aibă un impact prea mare. La $2. Ppăi da, că luai și acolo. Luai și acolo, știi? Exact, pe așa am gândit. Acolo aproape dublam. Minim urcare, tehnic, grozav, adică. Da, am și zis, rezistență în range a absorbit foarte bine deblocarea. Absorbit foarte bine. Pentru că au găsit investitori OTC.
să zicem lucrurile pe nume. Și plus că, dacă nu e să zici că nu am zis asta pe live-uri de atâta timp, adică am explicat că nu doar deblocarea contează. Contează și cum proiectul găsește alți investitori prin OTC sau alte tipuri de finanțări aici. Am văzut asta la Tia. Dacă punem și volumul aici, n-am mai văzut volum de genul ăsta de aici. Da, când erau airdrop-urile narrativa... Adică ai breakout, numai că ai breakout. Ai volum cu breakout. Ăsta se numește breakout bun. Acum se poate întâmpla să vină aici. Dar poate să ia rezistența ca suport. Dar tehnic, de obicei, grafice de genul ăsta, măcar nu-ți retestează range-ul ăsta. Doar ce se duce direct aici. Atât. De ce? Pentru că psihologic vrea să te lase în spate. Și vrei să cumperi aici. Și apoi îți face pullback-ul. Din regiunea asta când începi să cumperi. Okay? Din range-ul ăsta. La fel și la BTC. Acum lumea cumpără BTC. Păi acum se cumpără BTC. Sincer, acum. Adică noi suntem aici. Acum să cumpără BTC. Eu am vândut la 80. Și o să aproape un sell pe BTC. Dar acum se cumpără BTC. Adică ai avut. Hai să ne uităm. Hai să lăsăm partea asta în care ai avut aici 7 luni. Hai să ne uităm aici cât ai avut. Din regiunea asta. De nu luai 2 și ai 15.000. Începe de aici, de unde am început și eu. Exact, se vorbea că putea să fie suport la 28. Se putea, dar, și să nu intrăm în bear. Dar și apoi mai bine ai intrat în bear, te-ai dus la 15, DCA aici, a fost cel mai bun DCA, inclusiv aici. Am făcut și pe urcare inclusiv DCA. Aici, inclusiv aici. Aici n-am mai. N-are rost. Am început să vând, prima oară am vândut 10% la 38.000 de euro. Corect. Dar făcusem prea 7-8 DCA-uri pe Bitcoin și aveam nevoie de capital. Nu regret. Acum ți-a stat aici. N-aveai Bitcoin. Păi ți-a stat de 7 luni. Puteți să faci DCA cu sume mici aici, aici. La fel și la TIA, la fel și la orice. Asta zic, oamenii au ideea asta preconcepută că trebuie să faci toată suma odată. Băgăm toată suma odată și aia e. Pentru sume mici e excelent când piața stă în lateral. Excelent. Chiar îți trebuie 2-3 ani ca să apuci să bagi banii. Că dacă bagi tot odată, nu prea te simți bine. Dacă faci 2-3 proiecte să bagi DCA, proiect DCA pe spot, Bitcoin acumulat, să zic, indiferent de preț în bear, trebuie să faci mai multe chestii. După aceea te trezești cu niște bag-uri cât mai mari și problema e DCA out. Faci cum consideri. Corect. Dar e de muncă non-stop. Ethereum. Zi de zi. Toată lumea vrea Ethereum, ci că nu mai face absolut nimic. Ia povestește-le un pic urmează să pleci. Ta cu Ethereum. Păi chiar am postat pe Twitter azi. Poți să dai la mine pe Twitter. Așa. Da. Stai că dau la tine pe Twitter imediat. Da. E că experiența mai bună nu există. De fapt, cine a trecut prin asta și mai e pe cripto, înseamnă că e mare caracter. În afară de mine că eu mai dereglat, adică nu e șocant. Mai sunt pe cripto. Dar cine a trecut prin asta, acum mi se pare amuzant. Ia, da, atunci... Nu, bagă tu aici. Vezi întâi dacă se vede. Se vede, nu? Ia vezi, ai apăsat pe ceva. Acum sunt 3, de-aia apasă cu sigur. Jos. Aici? Da, vezi? Dacă apeși pe tab îți... Așa, stai că dau. Care e? Ia zi. Ăsta e bun. Ia zi, citește tu, că nu citesc eu. Da, o secundă, imediat. Nu, de văzut se vede, zic eu. Bun, deci ce făceam eu pe 25 aprilie, înainte de ziua mea, zic eu, de ce, Ștefane, cumpărai Ethereum în aprilie înainte de ziua ta, îi dădeai nume de echipe de fotbal, îl vindeai pentru profit imediat. Am făcut 421 de lei profit, prețul e în lei. Bun, pe atunci nu gândeam pe termen lung, am ieșit din bear-ul ăsta cu media 1700 pe ETH. Băi, uite ce făceam. Se vede că e editat pe 25 aprilie 2020, da? Luam ETH buy price 593 de lei. Deci $180 și sell price 618 lei. La $190 îl vindeam imediat. Și am făcut profit 421 de lei. Asta făceam atunci cu 2-3 ETH. Și uite unde ne aflam. Ca să înțelegi, uitându-te în spate 4 ani, eu asta făceam fix aici. Deci mi se pare, dacă nici asta... Și uite-te cât de mult acum. Da, și de asta am zis între broască și iepure concursul. Da, și acum, clar, oricum ETH și... Trend ascendent, orice ai acumulat ești bine. Eu zic 10-15 mii, eu zice mai repede despre 15.000 la un moment dat. Deci, 900 de lei
am vândut pentru 43 de lei profit. Hai cum. Au alte Da. zone atunci. Da, 180 de dolari. De asta zic, gândiți pe termen lung cu o mare parte din portofoliu, părerea mea. Pur și simplu îl lași acolo, atât de simplu. Zice cineva, Georgescu pe primul loc. Voturile nu trebuie risipite la următoarele alegeri. Liderii partidelor declarație după aflarea rezultatelor. Live pe Digi, George Simion. Da, pare că vorbește ceva acolo, dar nu putem să-l dăm în live. ETH Mortos, că nu a schimbat Proof of Stake. Nu mi se pare mort. Mort a fost în fiecare ciclu aproape. Revine. Stai liniștit. Stai liniștit. Când ați schimbat Sol pentru ETH? Ați schimbat? Avem și Sol și ETH. Da, eu mai am foarte puțin Solana, am vândut Da, și o mare să parte. probabil anul vin niște deblocări și probabil poate ce Solana mi amintește, noi împreună am prins ICO mania din 2017. Nu știu că ți amintește foarte, foarte mult de ICO mania, acum e meme coin mania, același lucru pare. Și atunci ETH a crescut foarte, foarte mult datorită acelui ICO mania. Acum probabil Solana va avea aceea suferință în momentul în care va avea meme coin bust. Și îl vei avea. Adică e imposibil să nu vină. M-am uitat pe Bubbles, pe Daily și unele meme coins deja expunerea e foarte, foarte periculoasă. În momentul ăsta nu mă ating de nimic. Asta nu înseamnă că nu poți să ai ceva expunere, dar dacă ai avut și ai făcut ceva profit, gândește-te logic că ai putea să muți în proiecte care ar rămâne aici pentru mulți ani. Pe un Bitcoin. Layer 2-urile după ETH. Sau să te duci într-o vacanță. Da, păi poți să scoți, de exemplu, pentru mine o parte din profit o să fie 50% păstrat în stable, 25% reinvestit, 25% scot pentru mine, să zic. Dar așa gândesc, doar dintr-o monedă. Per total vreau să reinvestesc 80-90%. Nu am nevoie, dacă stau aici la închiria mică, nu am nevoie de cheltuieli. Bine, Bobor zice aici că de unde ați luat asta cu Rusia? Georgescu a zis că e pro-România și nu Rusia. Adică voi în pula voastră. Nu neapărat. Nu neapărat. Am zis mai devreme că se presupune că ar fi pro-rus, nu neapărat că este pro-rus, dar dacă te documentezi foarte, foarte atent despre Georgescu, o să vezi că are anumite legături cu Rusia, nu neapărat cu direct, dar cu Rusia. Interesează-te și o să vezi din mai multe surse. Bun. Tot se întrerupe sunetul. Se întrerupe, dacă zicem Georgescu aici, cred că Trump, Georgescu, Borbescu, dacă zicem aici. Da, și Trump, da, multe lucruri. Becali lângă Simeon la declarație, asta ar fi fost mișto. Există, uite, pe România nu e un Bloomberg de România. Un Bloomberg de România. La noi, dacă intri pe ceva, imediat te banează. Există pe internet undeva că vorbește. Asta zic, partidele politice sunt secolul trecut și cu televiziunea sunt secolul trecut. Asta e clar, dar după ce vedem aici se vor schimba radical. Am luat Solana la 10, deci pot muta lejer, dar voiam sfatul vostru cam când se schimbă ETH. Păi consider că ți-ai profit pe Solana în primul. Ai vândut la prețul de 250, ai luat profit pe Solana odată și dacă vrei să ne investești profit în ETH, un pic sus, dar încă n-a plecat tot. Nu e neapărat rău, dar să gândești așa. Cam așa zic eu. Poți să-l ții ETH și 3 ani și 5 ani. Da. Atunci e bine. Ia, stai așa să mai dau. Ia de-mă pe alte posturi. Nu știu. Iar nu știu. Ce mai e acum? Antena 3, România TV, Digi. Dă-i pe Digi24 ceva. Pe Digi e treaba. Bun. Hai, ne spui puțin viziunea ta asupra pieței în perioada următoare, BTC plus alți. BTC ar trebui să urce un pic peste 100.000, să stagneze și să vedem altcoin season. Asta ar trebui să facă Bitcoin. Bitcoin nu ar trebui să facă nimic în perioada viitoare. Pentru că să vedem altcoin season. Și așa aș vedea. Și chiar asta BTC. În ultima săptămână și apoi o colecție de 30% care va veni. Deja oricum Bitcoin, orice ai zice, e într-o mică distribuție, chiar dacă merge mai sus. Acum, MicroStrategy pompează foarte, foarte mult BTC-ul. Vedem ce se întâmplă dacă Sailor mai are încă, că mai are vreo 3 miliarde de cumpărat momentan. Și asta nu însemna că am putea urca peste 100.000.
Poate chiar săptămâna viitoare. Poate live-ul de miercuri va fi unul cu, nu cu Moet, ci cu Dom Perignon. Sau de marți. L-am pregătit Dom Perignon, nu trebuie doar să ajung să-l iau. De undeva, momentan nu avem Dom Perignon, avem Mo. Și am primit gratis, la Da. modul serios. Becali și Garcea cu Simion, ce circ de țară suntem. Circ ați vrut, circ primiți. Da. Nu? Asta zic. Bă, dar și cu ăștia asta am zis. E cir pe cripto, cum crește Uite, la Celestia Digi24 20. de la Exit Polul Curs avem Ciolacu pe TikTok și ăia la Scon. Nu știu care cum ce. Dar da, circul e pentru că ne-am săturat de clasa politică. Mai bine circ, știi? De clasa politică care una zice, alta face. Corect, mă? Asta Da. zic, corect? Una zice de când suntem noi aici. Una zic băieții când vin să-i votăm și alta fac, pare. Eu Adică, cred că de asta mulți și investim în cripto, că vrem să facem ceva, Corect. să ne asigurăm. corect, că Ăștia nu ți ne asigură nimic. Ce pensie? Nu ți Păi asigură mai ajungem noi nimic. la pensie? Unde? Și asta e clar. De-aia trebuie să încerci să faci tu ceva, că altfel Ai cum? nu Și asta poți e să faci trist. nimic. Adică e trist ca cineva să muncească 60 de ani, că asta am și scris pe Twitter. Nu Bitcoin este un scam. Sistemul de pensie este un scam. Că muncești 60 de ani, 50 de ani. Și apoi ai o pensie de nimic, din care nu poți să-ți iei aproape nimic, nici măcar alimentele de bază. Asta e După foarte trebuie trist. medicamente, că Foarte ai trist. trăit Și doar acum muncind. mulți întreabă de ce votează cu PSD persoanele astea. Păi dacă le dă acolo Corect, 1000 de lei. 1000 de lei, 400 de lei, vorbești? 500 de lei, de asta. Dai seama Îi țin câtă săraci Celestia e. prin sistemul financiar pentru a putea să-i controleze. Unde se îndreaptă dominanța BTC? Bun. STR, vedem că ne-a lăsat aici un comentariu, nu pot să-l văd. Să vedem. Nu uitați de like, dacă vă place, îl găsiți exact aici. Aveți toate lucrurile în descriere. Patreonul din nou, aveți 15% doar până la finalul acestui live. Reducere pentru tot din Patreon. Fel de Black Friday. Și puteți da și gift pentru cineva. Apăsați pe link-ul ăsta și vă duce aici. Aveți de gift. Aveți la anunțe.ro shop, aveți XFIU, sponsorul acestui canal. Aveți aici link-ul, aveți discount la NordVPN 72%. Bybit, airdrop până la 500 de dolari, aveți acțiuni pe Toro, aveți Binance Crypto Expo, ne vedem. Da. Mergem, facem party major acolo, cred că. Majorău la... Celestia TH Party. Da, Celestia TH Party Side Event, organizat de CryptoAce. Fac eu. Bun, portofel Ledger, Trezor, aici aveți Black Friday pentru... Bun, deci aici aveți butonul de like, nu știu câte like-uri sunt, trebuie să dăm un refresh ca să 1000. vedem. 1000 probabil, da. 978, cam slab pe like. Cam slab, cred că o ducem. Dacă clipim un pic, cred că se duce. Și ne uităm și la super chat-uri aici. Da, tu de ce zici că a pompat XLM și în market cap-urile mari și vechi, atât de vechi, că o știu din 2017, când avea parteneria cu IBM, atunci Stellar Lumens. Stellar. Ok, Deci a pompat Rival Stellar. mai înțeleg. Ne uităm imediat și la graficul de Stellar. Facem 1000. Fenomenal. Păi am făcut. Nu e, că e în timp real. Vezi? 995. Vezi? Dai refresh și acum poate 1000. Și-au luat like. 990. Și-au luat like-urile. Bun. Nu dați dislike, nu vi luați. Ia Trezor, Ledger are backdoor. Trezor e mai safe din punct. Da, dar Ledger e mult mai ușor de utilizat. E mult mai ușor care de și așa utilizat. îți dă o complexitate. Mă și gândeam la chestia asta. Păi vine cineva nou pe live și zice că ai un stick care îl bagi în laptop, care pui scrii pe el, pe butonașele alea, trebuie să ai grijă la ce îmi trimiți. Bine, te prinzi în timp, dar zic că nu e chiar friendly, adică te vede că trebuie să muncești, să-ți dai interesul după ce le faci 5, 3, 4 ani staking, unstaking, și așa le știi pe de rost. Da. Așa pentru cineva nou, săracul e bulversat un pic. Corect, da. Uite, ne zice aici 55% dintre voturile numărate, momentan. Ciolacu, Georgescu. Ciolacu, Georgescu, dar sunt 55, mai sunt 45. Depinde de unde au numărat. Depinde. Poate au numărat doar dintr-o parte. Bun, hai să ne uităm. Ce părere aveți de Usual?
Astea de pe Binance se abia listează s-a de obicei listat, sus, trebuie să ai răbdare pe corecții pe ele. Pe partea asta cu stablecoin reglementat și utilitate pare interesant. Corect. Da. Vedem aici. Am 5 minute de rămași. Îmi scad media pe Manta DIM. Manta 2.2 și DIM 3.3 sau să acumuleze chestii care prea pompat. Sau Ne-a pus într-o situație de... Doar tu poți să-ți răspunzi clar la asta, Alex. Trebuie să Manta vezi ce 2.2, încredere ai. DIM 3.3. Da, Manta DIM e nu e $1 departe. acum, Aș zice DIM că e Manta 2. ar trebui un DCA poate. Dacă mai ai încredere în ea, dacă vrei mai să ai mai încredere adaugi în ea. expunere, exact. Corect, să tragi un pic prețul mediu. Din punctul meu de vedere, trebuia făcută deja, când Manta era la 80, 70, 06. Acum mi se pare un pic târziu de făcut. Dar, având în vedere prețul mare pe care îl are, nu aș zice că e încă târziu. La DIM pare că merge oricum spre regiunea 3.3 mai devreme. Exact, eu am La încredere DIM în nu. Cosmos. Eu aș zice, eu aș juca la Manta, eu personal la Manta și restul aș caze chestii, așa. Și ZK-ul care, da, și eu am făcut live un sell din monedele vechi, chiar azi, Sen și Mana, am anunțat pe Patreon, deoarece mi-am trecut pe profit și am prea multe în portofoliu și am reinvestit în ZK 20. Okay. Deși sunt deja în ZK, dar parcă sunt acolo la rezistență. ETH pentru termen lung. Da. E ora 11. Cum a trecut? E 11. Am uitat că am început live-ul ăsta. Da, e 11 și 18 minute. Să nu ne închidă. Da, să nu ne dea afară. Da, așa e. Dorm în mașină. Da, cine să dea pensie? Aici. Cine Bitcoin să dea pensie? Bitcoin poate sau să dea orice pensie, altceva. Păi faci un staking, hai că se... Am ratat niște super chat-uri pe aici din trecut. Da, aici la top. Din trecut. Păi nu. Top chat. Live chat, top chat. Live, trebuie să intrăm în cealaltă parte. Da. Daniel, consider OKX un exchange de nădejde. OKX nu a avut nicio problemă până acum. Că n-am văzut să aibă o problemă majoră, deci nu cred că e chiar rău. ZK-Sync, TIA, RB sunt cele mai top, cred. Momentan ZK-Sync încă reacumulare, TIA parcă a făcut breakout. Da. RB-ul are căpătat o zonă bună. Da. Corect. Vrei să ne uităm un pic pe o crypto overview? Da, uite-te un pic, că mă după să bagă-te. Asta mă. Pe care din trecut nu le mai vezi. Doar eu le văd pe alea din trecut. Gata. Bun. Hai să ne uităm aici să vedem ce se întâmplă. Până și Sand. Aici. Am scăpat de Sand. Vor pompa toate, asta este clar. Dar trebuie să vezi ce-ți faci tu expunerea, ce-ți mai place. Sand, cea mai performantă monedă din ciclul precedent. Pentru amândoi, presupun. Pentru mine, da, și cu execuție. Că și CRO a fost foarte performantă, dar n-am executat. 10 cenți, $8. Eu am luat 60 de cenți $. Și am mai prins și 20 parcă o dată pe înainte. TIA se oprește aici? TIA cred că un pullback mic și high spre 10 $7.4, 7.1. Da, 7.2 poate chiar și după aceea $10. Asta aș vedea mișcarea pe TIA. All-time high face, zici? Da, în decurs de următorii 3 ani. 3 ani? Da, adică se poate întâmpla și în 3 luni. Dar eu sunt dispus să o țin și 3 ani. Dacă teoretic... Dacă le mai zici la băieți 3 ani, cred că nebunesc aici pe chat. Păi da, dar blockchain-ul modular e ceva ce a apărut acum pe cele nu știu, eu zice în următoarele 2 luni, 3. Cu hype clar. 2-3 luni. Că pe urmă, dacă dar zic că poate nu se întâmplă acum, dar șanse mari pentru TIA, peste $20. Mie, oricum mi se pare undervalued. Sei rachetă, până la $1. 0,6 aici pentru Sei, zici că dacă a făcut sui, dacă a făcut sui, probabil face și Sei. Are viteză foarte bună. Fetch, mai crezi că mai face all time high? Da. Ai fetch? Da. Păi am vândut la $3 în martie, acum la $3 din nou 30% doar. Eu cred că poate să facă 4-5. Da, păi dacă comparăm cu capitalizarea Solanei la $180, ca să o egaleze ar trebui să fie $7-8. Da. Deci o comparație de top 10 așa ar putea să te ducă pentru cel mai mare AI. Cred că au dat un pic X au luat pe toată lumea până la urmă. În merge-urile alea. Da. Da, și-au diluat moneda. Da, corect. Și-au și un pic încrederea, dar FET-ul cred că e un... XLM? Printre primele monede pe care le-ai deținut. Da, Stellar Lumens. Stellar, bine, ei se mișcă foarte bine pe partea
adopție instituțională, dar pe partea tokenomics sau cam... Supply extrem de mare pe Cardano, pe Stellar și Nu e vorba Ripple. de supply neapărat, e vorba de cât e în circulație, cât e distribuit și cât seller sunt. Asta e problema majoră. Nu că e doar supply în circulație, că nu asta. Supply în circulație chiar e bun, că ți ajută la descentralizare. Problema e cine îl deține supply-ul ăla. Da, adică dar în sensul poate să că- aibă o monedă 100.000 de trilioane, dacă le are pe toate în circulație nu e o problemă. Da, va fi 000. Da. Da, dar în sensul că sunt un pic surprins că s-au putut băga atâția bani atât de repede în Stellar. De ce nu? Păi a stat în reacumulare 3 ani. Da, În care n-a ca- făcut absolut nimic, asta la 10 cenți sub 10 cenți. Adică avem... sau tot, păi știi cum se face? Când e prețul jos, supply-ul este acaparat, nu există seller Da, și da, apoi da, se consumă pompează fără pot mulți să- bani păi da. neapărat, da. Eu am explicat Dar asta. știu, sunt un pic surprins și asta ar fi Și- de bine și că au fost mulți- pompate astea vechi. Deci Corect, tu dar îți dai mulți seama. din ăștia vechi, trebuie să înțelegi, ăștia vechi joacă jocul ăsta de o perioadă. Ei și-au păstrat capital fix pe momentele de Da. bull. Adică ei n-au dat capital. Cred că inclusiv Eagle. Eu am o presimțire în legătură cu Eagle, că ei și-au păstrat parte din capital. Pentru a putea avea pampuri de genul ăsta pe regiunea de bull. Pentru că aici sunt toți ochii pe regiunea asta. Și mulți n-au. Mulți și-au consumat prea devreme energia. Dacă te uiți la TIA, de exemplu. Prea devreme a consumat energia spre regiunea respectivă. Sau altele. Alte proiecte vechi care au înțeles dinamica și au zis nu acum. Pompăm când e momentul când Bitcoin face all-time high și menține all-time high-ul. În vara Multe au plecat prea devreme, dacă te-ai uitat în martie. vara, Prea devreme, au zis gata, acum e. Știi, s-au dus după fentă. Acum Bitcoin face all-time high, bam, după fentă. Și Bun. totuși reacumularea din vara asta, care a fost cea mai dureroasă, A fost, s-ar da, putea cea să mai fie bună. Cea mai bună, exact. Cea mai bună, da. Păi, asta ziceam, unde batem? Erau mulți pe live, unde batem? Unde vezi că se mai jos pe batemurile nu se ușoare niciodată. Adică în batem te face pur și simplu să nu mai vrei să cumperi vreodată. Atom Și s-a topurile dus te în face mâine. să nu mai poți să vinzi. Adică, Exact. azi încă mai făcut, încă mai mers, încă mai urcat, încă mai... Nu te lasă pur și simplu să vinzi. Nu, La trebuie vrei și să batem tai. nu sunt ușoare. Da. XRP, surpriză sau nu? Pentru mine nu. Adică mă Nu așteptam să foarte duce mare, dar în peste regiunea $1 asta. așa Eu zic că se părea duce peste realist. 3 ăsta. Pentru că n-am mai făcut all-time high din 2007. Da, acolo un pic surpriză, ți-am zis, fosilele astea nu le am așa. Ai fi șocat cu Cardano la $8? Da, aș fi șocat. Nu zic că nu se poate, clar se poate, dar aș fi șocat. E aș cripto. Fi șocat. E Îți dai cripto. seama, au oamenii Cardano de 3 ani. Da. Așa. Și au prețul mediu de 50 de cenți, să zic. Duce la 1,5 sau 1,2 și vând. Și apoi îl văd la 8. Da, leșin. Leșină. Da, Leșină, da. cum ai leșinat tu cu Litecoin. Ar fi. Asta nu înseamnă neapărat că ADA se duce la 8. Da, Dar- nu, e o teorie. Dar se poate, adică istoric privind. Momentan e 1. Aici Păi e piața, $1. dacă ADA se duce la 8, piața e la 10 trilioane. Da, pe 10 total. trilioane. Se pare greu. Nu, chiar am dat target. Da. Optimist, 10 Da, mulți oameni trilioane. se pare complicat 10 trilioane, Nu dar e având așa în vedere complicat. banii din circulație... Nu e așa complicat. Nu e Pentru că deloc. Bitcoin va atrage. Mana, la fel, Mana 0,6. Am scăpat de ea. Păi și asta a stat într-o macro reacumulare, la fel ca Sand. Da, dar da, poate dacă mai vine narativa asta care a fost în 2021 la putere cu numește. Era atunci ceva și Metaversul. Snoop Dogg, da, cu metaversul. Metaversul, da. Sen și Mana, da, pot să revină, dar sunt poziționat foarte multe oricum. Dar ziceam o chestie cu un prieten, că de ce e așa greu să vin înspre top, să zic. Pentru că atunci când tot cumperi în bear, să zicem Atom sau orice ai cumpărat, poți. Așa. Este ca și cum te atașezi de un prieten. Tu ai luat Atom, prietenul meu Atom, l-am cumpărat la greu, haterii au zis că nu mai crește. Păi și atunci când îl văd, poate un $20 și mai mult, să-l vând, e ca și cum mă despart de el, de un prieten, știi? Și ți-e greu să te desparți de el. Când ai mers cu el la greu, cu Atom, E, cu la cele- mulți de pe ceal crede-mă că nu e prea greu să se... Știu, dar zic așa, psichologic, Uite, că Atom îl trebuie dau să- lejer la $20, zice Claudiu aici. Da, Zice, după aia să duce de-abia la aștept, somn, de-abia iese a doua aștept. zi, vede-i $30. Zice, prietenul meu, ce aveam Pe urmă, un timp. $50. Trebuie, da, Ca Solana. ca Solana, Da. ca Solana. Trebuie să fii Teta, foarte Teta, atent. să știi că era la 2 spre Da, 2. a scăzut de la 2. A scăzut de la 2. Dar Uite, e și foarte bine Teta ca... am vândut jumate în martie. Da, Teta are același lucru, tot supply în circulație. Da, știu, mai am jumătate
7 Uite, dolari nu mă arătăm deranjează. aici. Oricum mi-a făcut profit până la urmă. Dacă ar fi ceva Wall Street cheat sheet, ar fi Aha, Theta. da. Adică dacă te-ai uitat pe ceva și ai zice Wall Street cheat sheet, ai zice Theta în mare parte. Da. Sau poate să fie disbelief sau chiar hope, depinde foarte mult de piață. Important e să Pare nu fii sub disbelief, $1. și Important e să nu fii sub $1, că atunci dai în alte zone. da, înseamnă că totul e depresie. Dar de aici weekly-ul foarte bine. Asta și vrei să vezi, 1.6. 1.6 era o regiune foarte importantă de rezistență. Asta. 1.6, cum ar fi la TIA 6.2. Aici era 1.6. Da. Am tot ar să fie 2.5 și apoi regiune superioare pentru Theta. N-aș fi șocat deloc dacă ar atinge 7,4 la un moment dat în următoarele 3 luni. Theta, la poziționare. Șoc. Adică poziționarea e bună. Da. Plus că n-a ieșit niciun buyer de aici, dacă te uiți. Nu numai că n-au ieșit niciun buyer, au reintrat, dacă te uiți jos la aici. Da. Vezi? Nu ai volum de sell Da, mare. n-ai volum pe monede de sell prea mult. Da. aici. Adică ai volum pe monede, dar n-ai monede prea multe partea de sell. Da. Bine zici. Ce mai pompează pe aici azi? E așa interesant. OXT-ul, mamă, ăsta e vechi și îngropat, dar până și ăsta pompează. 39. Tezos, care este sponsor la Manchester. Uite volum la Tezos aici, prietene. Ai văzut așa ceva? N-a avut în istorie. Adică în istorie n-a avut așa volum aici. Da, dacă sparge rezistența. Deci ăștia cred că au ținut. Bă, nu ne interesează bear market-ul, lăsăm să pice cât poate. Știi? Ne ține pentru un pump. Da. Uite. Sei, văd că ești acolo. RC Dimension probabil 3-4. Da, la fel. Dimension. Engine, astea vechi. NG-ul, da. Astea vechi, asta a făcut frumos aici, 13 cenți. Superioare, TIA. TIA din partea nouă care pompează. În rest, uite, până și iOS-ul pompează aici. Dar TIA pompează cu astea vechi, ceea ce e foarte interesantă dinamica. E cam singura care Da, eu aici. cred că se vrea atragerea... Atragerea retail-ului nou, cum am fost și noi în 2017 și deja se atrage. Corect, era și gluma aia că se întorc cei din retail, dar și pompează monedele lor proprii, gen alea vechi. Da. Am zis, bă, ne-am săturat să pompăm pe astea noi, de ele naiba. Da, exact. Bun. iOS-ul până și ăsta pompează, s-a dus la 38 de cenți, știi că, uite, s-a aplicat în 2000. Aici ăsta a fost cel mai mare ICO din 2017, nu câteva uita, miliarde. când ziceai tu un bull, de exemplu, Igor se poate întoarce la $50 sau sub și ziceau, ești hater, ești corect. nebun. Și acum nu la fel poate. ești nebun, asta e al tău, nu? Ți-l fur și pe ăsta. Nu se poate, știi? Nu, pe cripto trebuie să fii pregătit și eu îmi dau seama că am intrat în unele un pic prea devreme, dar nu e o greșeală mare, că după am reacumulat și mai puternic. Dar să nu subestimez că se poate corecta într-un... Și întrebare mare pentru tine, poți să dai pe cameră să vadă chat-ul. Cât crezi tu că va mai veni un bear similar așa ca desfășurare? Adică vom avea genul ăsta de oportunitate? Cât mai ține chestia asta? Bull bear. Okay. Bull bear va ține la infinit, pentru că este yin și yang. Adică bull bear va ține la infinit, dar dinamica se va schimba. Mereu avem narrative noi. Da, dar dinamica momentan e aceeași, dacă te uiți. E ciclu de 4 ani în continuare, în care Bitcoin merge după același. Știi că eu în martie am zis că văd altcoin să mai degrabă în toamnă și mi-au zis și mie pe YouTube, altcoin de nu știu ce. Acum a venit, știi? Parcă e ca la te-ai poziționat bine, corect, ai zis foarte bine atunci. Da, atunci am estimat foarte bine. Altceva, în 2021 au venit mulți noi pe futures. Mai știi tutorialele tale pe Binance, 125.000 de persoane. Când avem aia? Mai avem aia? Nu mai avem asta, pentru că retail-ul este inexistent momentan. Și nu știu dacă se va mai întoarce. Păi retail-ul s-a dus în partea de meme coin. Pentru că retail-ul acum... Păi cine e retail-ul acum? Nu sunt cei de 35-40 de ani retail-ul, că nu mai sunt interesați. Tu când aveai 25 erai interesat de cripto, corect, sau 20, da. Atunci erai interesat de cripto, corect? Acum Gen Z-ul vine din urmă. Gen Z-ul încă nu e acolo. Vine, dar nu e acolo. E interesat de cripto acum, ar trebui să fie ăștia din Gen Z. E Gen Z-ul, care ei sunt momentan interesați de partea de meme coin-uri, momentan. Și s-a văzut asta, destul de agresiv. De asta ai avut bull-ul ăsta masiv pe... Dar nici acolo nu sunt prea mulți. Adică nu sunt foarte mulți, cum a fost în 2021 sau chiar 2017. Poate seamănă cu 2017 dacă e să iei la adopție la retail din partea Gen Z. Dar eu cred că puternic va fi 2026, probabil 2028. Ok, în funcție de vârstă.
Da, 2028. Da. Eu cred că ETH are șanse încă la flippening, cu toate că mulți fac mișto de ETH Da, știu în paritate cu BTC-ul, dar în primă fază probabil BTC-ul ar trebui să facă flippening el cu aurul. Și apoi ai putea avea o dinamică în care ETH-ul să facă flippening cu noi. Sau poate altceva, neapărat ETH. Știi cine se mai întoarce puternic? Cei care știu de cripto de 3-5 Da. ani și n-au fost interesați niciodată. Da. Și își pompează monedele lor. Da. Atom, Dot, că... Cu cine ai votat tu azi? Pe cine ai știut? Da. Pe cine ai știut? Cineva bătrân, exact. să zici. S-a întors CryptoAce la vot. Pe cine a votat? Da. Pe cine a știut? Corect. Că restul erau cine știu. Adică așa și retail-ul vechi. Ce este Poate SEI? și-au amintit de Sen și Mana. Da. Și zice, ce este SEI? Ce este SEI? Ce e SUI? Sui, vezi că acum. Imaginează pe cineva care a pierdut contactul cu cripto 2 ani. Da. Se întoarce, ce cumpără? Păi, Atom, Stand, Man, Dot, Dot, pe asta le știu, corect? Cardano. Da. Păi pe asta le știu. Altceva, Gary Gensler pleacă, totul se leagă. Corect, totul se leagă. Și zicea cineva, nu mai vine bull market-ul, nu mai nicio narrativă. Întotdeauna e un narativ. Acum să răspund la întrebarea Uite, ce zice aici. Asa Kerkelit. Niciun. Hai, un pic. L-am văzut eu mai rău de atât. Mult mai rău, da. Povestim ATH știa. Atunci va fi... Ștefane, stinge cu apă, tată, că arde. Dă-i cu apă. Fără apă, nu trebuie. Puternic. ACKO, zice Gabriel. Uite, Gabriel a așteptat Celestia la $2 și Igor la 7. Bine, a cumpărat și altele. Corect, da. Dar zic... Ioan Marcel Ciolacu, 22%. Călin Georgescu, 22%. Iarăși cu politica. 21%. Ei, nu mai poate cu politica. E fix ca unul dintre oameni de pe chat. Ce să iasă, cine o să iasă. Eu tot în 2x2 ăsta. Păi exact, oricum mă bazez pe... Este ca Ciolacul la întrebări. Întârziere, nu e adevărat că le știu de rost. Da. 3 ani, 7 ani. Să răspundem la întrebarea relevantă. Așa, întrebarea relevantă. Păi, pe care tu ai pus-o. Pe care ești? Au dreptate, băieții, au uitat întrebarea. Păi cu ciclurile de bull și iber. Așa, da. Da, nu cred că vor mai fi la fel după ciclul ăsta. Și am explicat de teamă. ce. Nu e niciun fel de teamă, pur și simplu dinamica se va schimba. Va avea Bitcoin și ETH care vor fi instituționali, adică vor intra acolo. Probabil să ai și Solana. Am mai zis, stopul pe ciclul ăsta este Solana ETF. Țineți ochii pe asta. În trecut nu m-am înșelat, posibil să mă înșel de data asta. Se poate, că nu sunt mama umida. Dar ETF-ul pe Solana posibil să anunțe topul. Pe toată piața. Tot. Da. Așa. Cred că odată ce vei avea astea două, Ethereum și cu Bitcoin, care deja au flux național, vei avea astea care au ETF versus celor care nu au ETF. Probabil o să ai Bitcoin care o să detașeze un pic de spațiu cripto, o să tranzacționeze deja se detașează. Deja se detașează. Mai mult, de asta și dominanța urcă foarte, foarte agresiv. Va atașa și mai mult în viitor și va tranzacționa mult lângă aur și lângă Nasdaq. Vei avea Ether, care Ether încă va rămâne cât de cât conectat cu celălalt spațiu. Ether ar putea deveni ce e Bitcoin acum pentru altcoin-uri. Adică să fie chestia aia de stabilitate pentru ele. În momentul când ai bear, lumea să vândă în ETH, să nu mai vândă în Bitcoin neapărat, deoarece Bitcoin are oricum chestia aia instituțională mai agresivă. Și Ether o să aibă în mare parte. Oamenii încă nu s-au prins. Abia s-au prins de Bitcoin. Lasă-i, că le mai ia 3 ani să mai prindă. Sunt volume foarte mici pe ETF-ul ETH. Pentru că nu s-au prins încă. Dar probabil se vor prinde. Eu zic că teoria din 2017, când am avut Bitcoin ca performat, din Bitcoin s-a retras bani în Ether în final, deoarece nu mai putea Bitcoin. Probabil acum se va duce din partea instituțională, deoarece am văzut raliul instituțional pe Bitcoin. Mulți ar zice, ce mai putem, știi, ciupi. Ce mai putem ciupi? Are ETF, are volume. Probabil ETH când are un Sailor. Corect. Sailor, fără Sailor, nu cred că eram la 100.000. Improbabil. Pe Vitalik nu are câteva miliarde să cumpere. Avem nevoie de un Sailor. Să facă pump la alții, mă refer. O imagine. Sailor îți cumpără. Este market maker, eu am mai vorbit. Ai BlackRock care are ETF. Ei nu cumpără neapărat, iau fonduri. Ei cumpără cu anumite fonduri de investiții, dar și ceilalți clienți pe care îi iau
iau ei. Așa. Și MicroStrategy este cel care ține prețul Bitcoin spot la nivelul în care avea BlackRock, care BlackRock are 5% de MicroStrategy. Adică este market maker-ul, nou market maker al pieței. Va vinde Saylor la un moment dat? Din punct de vedere, răspunsul este da. Este și va da prețul în jos, vor vinde și... Când va vinde Saylor, va fi un moment foarte dificil, dar probabil va vinde la un moment dat. Trebuie. O parte din BTC, iar MicroStrategy este o bulă, asta clar, și când MicroStrategy va pune topul, va fi nasol pentru Bitcoin, asta clar, asta de clar. Deci de asta faci și un DCA out inclusiv din altcoins, că și chiar și din Bitcoin. Dacă depinde care e planul, dacă tu ții Bitcoin pensie, nu vrei să ieși, dacă vrei să ții ETH pensie, nu vrei să ieși, prețurile vor fi mult mai sus decât sunt acum. Corect. Dar dacă vrei să fii jucător, trebuie să faci hedge. Trebuie să vinzi, trebuie să... Sau vinzi 20% sau hedge. La 99.000. Da, suntem la 99.000. Nu au sume decente, nu poți să facă hedge cu un capital mare, știi, la 99.000. Alex, bine ai venit pe Patreon. Poți să vinzi pic. Și Bogdan. Ena. Și Marius. When rezervă de Ethereum? Păi România ar trebui să facă. Eu am zis încă din noi aveam discuții 2020 Am început noi. Dacă ții minte, ziceam, România ar trebui să aibă rezervă de Bitcoin. Cri. Toamnă cri, acum e 100.000. Am făcut și o rimă. Acum România ar putea avea rezervă de ETH. Real, vorbim. În care eu fac un magazin de câini virtuali. Îmi anunț? Nu mi-anunț. Nu. Îmi fac magazin de câini virtuali. Știi cum am avut în 2018? Drone Dogs. Drone Dogs, da. Deci de unde s-a început? Unde a început povestea. Hai să ne uităm la... Să continuăm. Bun, hai să continui. Pleacă băieții de pe live că e târziu. Au văzut și alegerile. Nu pleacă. Nu. Au văzut și alegerile, se culcă un pic mai speriați, probabil, mulți. După astea. Nu ai de ce să fii. Nu ai de ce să fii speriat. Ia uzi. Nu ai de ce. Păi tot aia ce să... Așa zi. Așa, continuăm aici. Caia, nu știu ce e neapărat. APT-ul. Aptosul, da. 12. Peste 10 e bull. E bull, da. Și ce? Bim. Peste 2 e bull. Da, 0. Peste 2 e bull. N-ai ce zic. PTM-ul până și el revine aici. Peste 1 ar fi bull. AXS. Uite ce AXS-ul. Până și AXS-ul. Da. Mai ții minte AXS-ul? Da. Avea APR 126. Ce ți-am zis? Nu se reziste. Da. Dacă ții minte. Am făcut un exit. M-ai întrebat atunci. Îmi ziceai, ce zici de AXS? Rezistă și a zis nicio șansă n-are. Da. Adică cum ar fi putut? Păi să vezi volumele de pe marketul lor. Au scăzut NFT-urile de la $250 bucata la $2. Da. Bear market. Bear, da. Ăsta, Avax îmi place. Avax-ul, să știi că s-a construit chestii pe Avax. Nu-l văd pe aici unde e. Nici eu nu. Uite-l aici. Are ochi buni, nu e cherchelit. 40. Da, 40. Și fără ochelari, eu zic că 100 ar putea. Fără ochelari, da, și fără ochelari. Se duce în 100 nu să fină. Să punem timestamp. Să punem, da. Dar dă pe weekly, lasă că așa arată. Dă pe weekly un pic. Hai, gata. Ia, dă pe weekly, vezi, e bull market. Da. Uite, mincoinurile, vezi? Corect, da. Ba și tu banii că zici, minus 30%. Aveți grijă cu mincoinurile. Au făcut bani până acum memecoin-uri. Da, au făcut. Dacă erai poziționat în memecoin-uri ca Gigel Crypto, erai... Ca Gigel, luni de zile au pompat. Adică. Păi aia zic, da. Până și Pol pompează. De-abia aștept să stau de aia. Atom, deci avem pe weekly așa. XLM-ul, cea mai bună performanță. Urmat de TIA, nu? Sau, nu, Sand, DOT, Mana, Pol, TIA, aici un 54%. H-bar 64. Fenomenal. Da. Poate de nesperat pentru unii. Da, pentru mine am și zis, într-o zi asta se va întâmpla. Da, se duce și goldul, o să vină româna și o să vină. Să revină, zici tu că o să revină? Da, păi eu știu persoane unii care dețiu, unii care au vândut. Păi unii vor să vândă acum toți. Nu o să mai dau $70. Așa, Doamne, dăm $70 pe gol. 50 o să zic că vreau să cumpăr și eu. Dacă vând la 70 și dă peste 100, a terminat. Uite, asta e foarte bine. Modeng,
Uite cu aceste Sama la Mio Polkadot Gold. pe... Da, dar ziceam meme-coin-urile. Da, ți-am ca zis să că performeze suferă. celelalte. Trebuie să sufere mincoinul. Trebuie să sufere Asta meme-coin. urmează. să Ca vedem. SM-ul, urcare Manta, în sfârșit de drumul la mutare. NS aici și el urcă Nu un fac pic. probleme. Tutum, Duroz, Până și IOTA. Am cumpărat IOTA la $4. Am găsit Dim. pe caiet în 2018. IOTA la $4. Am cumpărat-o. Cât e acum? Zic cât e acum. vreo 50 de cenți. E bine. Pompase în ultima perioadă. Da. Că era din astea vechi. Dar Da, zice IOTA. cineva pe live Și eu, să IOTA, cumpăr tot Bitrex. Oamenii nu știu. Da, ăla. Uite, verde, 22 da. de cenți. Bine. Mai un pic până la break-even. Da, nici nu, la a fost $2. 4, mă. Cred că a fost 4. A fost, cred Da. că nu e Nu, graficul n-a fost. ăsta. 2018. Păi vezi Poate grafic unul... din 2017. Da, corect. Am găsit eu pe un Excel, dacă am cumpărat la $4. Îți dai seama ce fum a intrat Ai în mine? dreptate. Hai mă, cum să nu a intrat fumul și a luat topul. Deci aici a cumpărat Fix Cripel. acolo am luat IOTA. Serios? Regiunea asta. Băi, eu am luat aici. Am luat aici. Eu am luat IOTA. pe FOMO atunci, în 2017. IOTA era un Dar proiect oricum am promițător. făcut, Dacă te uiți la videourile mele din trecut. Le știu. Da, asta ar putea un 40, dar până la 4 mai ai mult. Nu, de că am așteptat. vândut de mult Știu, pe știu, minus, știu. când a picat, Știu. nu mai... Te-ai dus. Aveam și pe un portofel blocată, nu mai găsesc. Corect. Bun, ce mai e aici de văzut? Mai aici pe weekly, uite, Jito, protocolul ăsta. Gito, da. 3,79 pentru Gito. Da. Roze. Rose pe lista roșie. Osmo îmi place că... se Am și ține- eu ceva. Da, e lichiditatea din Cosmos, practic. Îmi place să zic așa ca monedă cu utilitate, dar nu ca mare potențial de 10x pentru Corect. părerea mea. Solo, am solo. Deși nu mi-ai zis și mie. Sologenic, da. A, L-am Sologenic, luat la ai 10 vorbit de cenți. el. Și nu mi-ai zis. Păi nu, Serios. l-am în portofoliu, era în portofoliu de risc. N-am vândut. Știi ce e Tampontul. Sologenic? Sologenic este acel real world assets de pe XRP. Da, am auzit la tine. Da. El doar astăzi, da, sunt pe Ondo și... Da, și dacă XRP-ul a pompat, Sologenic inevitabil a pompat, pompat și da. Sologenic. E bine. Era Uite un play. IGG, îl vedeam pe lista roșie, și Da, da, IGG, totul se astea, mișcă. dă seama, Eu n-am Cadena, avut. nu? Cadena, da. N-am Cadena. avut IGG. Casper, mamă, abia aștept să scap de Ifi. asta. A fost Da. la prețul De de la... Xai, mă, Xai, 40%. Xai, da. Dar mai trebuie Păi da, încă toate erau 400%. spre bottom. Eu am mai analizat, Da, am făcut Xai- N analize pe Patreon săptămâna trecută și arătau super. Da. Apropo, Da. pe Patreon mâine Mega Market Update, probabil amiază. Fac așa 2 ore și ceva. Tu faci Mega Market Update? Fac tot așa cereri, dar Pe nu sunt Patreon? chiar atât de multe, dar sunt, le fac, da, sunt 15-20, depinde. La tot tine așa, sunt mai timestamps. puține. Da, eu le mai pun și calitativ. timestamps ca să-și găsească exact. De obicei da. peste 100. Deocamdată încă pot, dacă sunt 100 nu știu, dar vreau și atunci. Măcar să ajung acolo, să fac cererea fiecare. Cred că o să ajungi dacă te ții. Păi n-am cum să nu mă țin. Bun, mai departe. Avem ceva aici? 301, 400? Nu mai știu, din tot Nu mai. 400 Cred că e destul. La Bitcoin, ce crezi aici? Continuăm trendul, cum arată pentru tine? Încă arată bullish. Bun, dacă te uiți chiar pe daily. Hai să începem cu puterea de săptămână. Dacă ne uităm aici. Cum ți se pare? Închide. Bullish, Cum păi ți ai se 3 pare? săptămâni. 1, 2, 3. Da. A atins și 1.6. E ăsta 3 White Soldier sau este altceva? Da, 3 White Soldiers Da, sau 3 agresiv, Dark rău. Crows. 3 Dark Crows în jos. În jos, da. Nici mai am... A depășit 1.618. Ăla e aici. Da, pe pullback-ul ăsta. Nu, dar zic Micuț, că da. a urcat peste 1.618. Nu poți să vrei mai mult la ieșire Păi din următorul range. target ar fi... Nu, lasă-l. Următorul target ar fi 2618. Da, care sau 115.000. mai e Eu zic zona că se de poate, 2 da. pe la 102. Fibonacci La 102. 2. Da, nu la e 2. Fibonacci ăsta de aici, din macro, vine Da. în 102.000, unde am și o zonă de sell sau hedge. Da. 102.000 pentru BTC. Dar acum arată pe termen de weekly, încă bine, încă ești cu RSI în zona superioară. Da, Ceea ce e zona ok. taurilor. Stocasticul poate să stea aici o perioadă, că e oscilator, Da. poate să stea aici. Mai Așa, arătat. iar MACD-ul foarte agresiv momentan. Clar că în următoarele 2-3 săptămâni va veni slowdown.
aici pentru Important BTC. ar fi ca Bitcoin să păstreze range-ul peste 90.000 și să vedem dominanța scăzând. Da. Deci Bitcoin ar trebui să păstreze lateralul, nu? Să Da, o facem exact. așa. Chiar și în ușoară scădere. Ar trebui să păstreze lateralul. Nu vrem să-l vedem sub 72, asta clar. Macro, da, să păstreze Sub macro, 72. 72. Da, eu aș zice 77, dar aici Da. este mic gap-ul. Regiunea asta ar Da, fi. dar nu știu ce ar face altcoins dacă pică Bitcoin La la macro. 72. Da, nu știu dacă ar Vezi fi. reacumulări. Nu-l văd acum picajul N-are ăla. cum. Eu îl văd undeva spre Trump. Undeva spre ianuarie. Văd picajul respectiv. Când vor vinde instituțiile, vrei să zici. Nu, când va fi buy the rumor sell the news, că vine Trump, știi? Adică vine Trump, ai deja Păi price și tick. cine vine? Păi cum cine? Păi sunt Gigel deja cumpără. Păi Zic da, că Gigel nu face prețul la BTC. Păi Gigel și- nu cumpără Păi și ai zis BTC. Păi instituțiile nu că cumpără. nu vrei să vând. Păi, Că nu vând. păi, MicroStrategy. păi sunt și balene vechi. Care Să poate vândă balene manipuleze vechi să facă prețul. exit-ul. Poate să manipuleze prețul. Da, ar putea manipula prețul. Da, în adică perioada un minus respectivă. 20.000 pe Bitcoin n-ar fi minus wow 30%. day. Aș Da. zice la micro 92.500. Adică Bitcoin poate să facă încă pullback până aici. Da, La micro da. și încă să rămână decent. Să-ți facă Da. reacumulare aici. Adică în range-ul ăsta. Bam. Și ulterior să-ți împingă 100.000. Și eventual Astfel asta. dominanța să scadă. Și dominanța scade când stă în lateral. Când Bitcoin va urca dominanța. Păi eu vreau să scadă Dacă dominanța. vrei să scadă când Bitcoin dominanța, nu. asta vrei să vezi. Vrei să vezi 100.000 și pe urmă lateral. Ok. 3 Deci săptămâni. tu nu crezi Exact ce ai văzut în weekendul ăsta, vrei să vezi o lună. Da, Adică chiar Bitcoin- vreau. Da, vrei Da. să vezi Bitcoin să Dar nu tu nu miște. crezi că Bitcoin poate să urce și altcoin să urce mai repede? Nu poate să vină FOMO pe altcoin? Bitcoin e 99.000. Celestia e $9, $8. Dacă te uiți Cumpără la... Celestia. Păi stai, Zic eu. Dacă te uiți la ciclul precedent, altcoin season-ul a fost aici. Hai să ne uităm real. Altcoin Real. season-ul a fost aici, da? Aici a început. Din noiembrie 2021 a fost... Din februarie, corect? Da. Până în mai, Da. ăsta a fost altcoin season. Da. Aici ai avut un preview mic de altcoin. Da. N-ai avut mari urcări. Altcoin ai avut doar ETH care a făcut tot time high. Uite-te pe dominanța Bitcoin cel mai Ne bine. uităm și pe dominanță. Dar aici a fost altcoin season-ul. Zic sigur deoarece aici am vândut 70% și am ieșit înainte Da. de dump-ul ăsta. Înspre toamnă. Dacă ții minte. Toamna Și lui aici am și 2021. cumpărat un Bitcoin Cu care 35.000. am zis că las la 35.000. 31. 31. Așa, 31, ține aminte da. ceva. 31. Da. Regiunea asta de aici a Și început după s-a DCA. dus la 18.000 și Și n-ai pe- avut dreptate. Dar dacă Păi l-ai nu, ținut acum am ai zis 3x. că ăsta e primul pe care încep DCA-ul. Da, S-a da, dus, știu. n-am mai cumpărat. Asta n-am cumpărat deloc. Am așteptat, n-am cumpărat nimic aici. Da. Am așteptat, a picat sub regiunea asta, am mai cumpărat aici. Da. Aici, da. aici. Dacă te uiți, aici a fost altcoin său. Când ăsta a stat, ciop. Adică Da, dar s-a asta vrei. Da, dar Asta dominanța vrei. a picat în noiembrie 2021. Dacă te uiți pe BTCD, noiembrie 2021. Atunci a fost spre final de Nu știu ciclu. ce să zic asta. Că ne Ia uităm. vezi noiembrie 2021. Uite aici. Aprilie 2021. Ok, și du-te până jos. Păi aprilie 2021. Păi și du-te până jos pe dominanță. Te-ai dus mai și Păi în și ce noiembrie să mai mă din Ce să mai mă Da, duc? da, da. Păi în aprilie. Păi da, tu vorbești de perioada asta sau tu vorbești de aici din ianuarie poate. Din ianuarie când a picat Da, zic aici. când dominanța a fost Când a picat sub aici. tot Deci a range. picat din 73 până aici. Dar altcoin season-ul real Da, a început din aici. aprilie, corect. Martie final, corect? Da. Martie final până în mai, la final. Asta a fost. Da, și după aia a avut mici altcoin season-uri în noiembrie, de exemplu. Păi ăsta a fost aici. Ce ai mai avut? Nu prea ai mai avut aici. Păi când dominanța... Aici n-ai făcut nimic. N-am mai făcut nimic. Aici a fost dump-ul mare. Da. Ai avut bounce-ul nimic și ai mai avut aici. Ai Aia mai avut zic. aici în iunie, din iunie până în august. Ai mai avut. Și apoi Bitcoin a făcut tot de mai s-a în terminat. noiembrie Da, 2021, da. spre toamnă. Da, să suntem mai să ne Da, uităm pe aici grafic. ai altcoin. Aprilie Păi 2021. da, asta zic, martie, corect? Dacă, Da, din martie dacă către te aprilie. uiți, ce vrei să vezi? Vrei să vezi Bitcoin să nu facă nimic. Adică să facă chop, să fie plictisitor. Da, Când și e dominanța plictisitor o scade. săptămână, două, dominanța scade. Și tu crezi că dominanța poate să scadă? Rapid, agresiv? da. Păi la fel, probabil o să ai, uite, ăsta la dominanță, aici altcoin season începe. Am auzit unele îți persoane. scriu, îți dau autograf. Zi. Îți dau autograf, fă ce vrei tu. Dacă pică sub 58%, a atât de mai multe ori. Vezi regiunea Am asta. o problemă. dată. Vezi regiunea asta. Vezi regiunea asta. Doar una? Da. Deci vezi 58%. Eu îți scriu, îți dau autograf aici pe el.
Că dacă pică range-ul ăsta, începe Alcoin Season. Ok, și eu asta cred că va pica, dar am auzit unele persoane Începe, pe dar Twitter confirmarea e care aici. s-au jurat că dominanța urcă în 66-70%. Da, nu știu, nu-mi pasă. Pe mine mă interesează ce cred eu. Pe mine mă interesează de asta. Și e destul de clar. 58% este zona. Dacă ne uităm în trecut aici, okay? Deci dacă ne uităm în trecut, aici ai avut regiunea de 59,9. Da. Ok, dar a început de aici. Da? De Te la uiți, 70 a început de aici, plus, da. Adică range-ul s-a dus. Adică s-a dus papa la revedere. Aici, ceva similar văd asta, deoarece aici lumea face ok, a încercat, a picat sub range-ul ăsta, s-a dus. Da. Acum poți să ai un început aici și confirmarea de-abia în 56-57, dar eu cred că dacă regiunea asta care a fost de mai multe ori pică și uite cum arată, excelent arată în momentul aici dominat. Crezi că se Începe vor cumpăra... Alcoin Season, cum am zis, decembrie, se vorbește la masa de Crăciun, Da. ce Alcoin nu se cumpără. Asta vreau să zic. Vine popa cu orice ar veni la Crăciun, zice cumpărați și va ina. Da. Exact. Crezi că dacă se face un dip acum, altcoinurile nu se cumpără? Eu zic că dacă vezi Atom la $7, zice Gigel, Doamne, îl cumpăr la 7, nu mai lasă să se ducă la 3, 80, 4. Ceea ce ar face dominanța să scadă. Corect, da. Oricum nu vând până nu bubuie. Ia Ala să e. vedem. Cheers, guys. Mersi. Cheers. Hai să Cheers. Nu dărâmăm aici. Nici nu știu ce se mai întâmplă pe chat. E ceva. Am ignorat chat-ul total. Troi. Uite-te pe chat. Doge la $1 sun. Se poate. Păi trebuie un 2X. Chiar se poate. Păi avem departamentul Doge. Da. Se poate fără probleme. Matricea ți-o confirmă Elon Musk. Nu știu dacă mai arăt. Să ne mai uităm pe chat, dar la ultimele comentarii. Cheers, guys. Alcoin Season adevărat când rupe sub 57. Asta mi-s confirmarea da, acolo. Da. Cred că Adevărat se e sub 50. Să vezi. Da. Alcoin Season sub 50. Mă, dacă ai vedea Atom înapoi la $40 sau DOT înapoi la 35. Aia ar fi Alcoin Season-ul ăla de băi să fie. Nu, DOT la 100. Tot la 100? Mă mut și eu undeva ca lumea. Asta o să fie meme. DOT la 100? Tot la 100? Facem 2 meme-uri pot să facă pe live-ul ăsta. Vai de mine. 2 NFT-uri cu meme-uri pot fi făcute. Deci ăsta, DOT la 100 poate să fie parte dintr-un nu musical, dintr-o melodie. O pun la început, deci dacă se zice DOT la 100, da. o punem în intro. Tot la 100? Stai că vând acum pe Revoluție. Da, DOT la 100 i-au făcut ochii mai rău ca la băutură. Fai. Vezi alegerile. Ce s-a întâmplat? Că momentan nu s-a întâmplat nimic. Dă-i Petrică, dă-i pe GSP-ul. Dă-i pe GSP, Petrică. Unde? Zin că eu nu mă uit la... Luțule, scoate brânza. Am Digisport 1, 2, 3 și 4. Altceva nu văd la televizor. TVR 3. Păi ce trebuie să dăm ca să vedem pe canal? Aici, pe Digi Animal World sunt alegeri. Bun, primul lucru pe care îl cumpărați după bull. Ce cumperi după bull prima dată? Păi ce dai cash out? Ce cumperi? Bitcoin când pică. Păi nu, ce cumperi după? 34. ce cumpăr? Ce simulare trăim? Interesantă momentan. Ce simulare trăim, da. Una interesantă. Da. A trecut Georgescu pe 1. Este adevărat, chat? Că a trecut pe 1? Din câte voturi numărate? Dai pe Digi24, mă auzi, dar era publicitate pe Digi, cred că era. Era Băi, de ce m-a spus să mut că nu-l mai găsesc? Georgescu 1, Ciolacu 2, 3 Lasconi. Ar fi bun Georgescu cu Lasconi. România TV, ia de pe Antena 3. Dă-i, mă. N-ai search. Nu există search la televizor pe canale. Incredibil. Nu există search. Antena 3. Ace, apasă 35 la canal. Petrică, dai pe GSP. Ace, îți recomand 2 pahare de șampanie înainte să faci live. Ai 1000 pe live, iauzi. E pe 1 cu 80% numărate. Da, 80%, 86% la voturi numărate. Georgescu pe 1. Forța Georgescu. Vedem ce se întâmplă cu România după. Antena 3. Antena 3. Gata, mă. La Trina 3. Ia. Ce ne zice? Alegeri. Rezultate Ciucă 9%. Georgescu trece pe primul loc. Rapidul ia campionat. Asta zic. Serios. Bă, se poate orice. Domnilor, domnilor și domnilor, dacă Georgescu a urcat pe primul loc, neavând
nici, nu știu, puțin bani pentru campanie. Puteți face orice în viață. Orice. Da. Nu vindeți motivație. S-a cherchelit și telecomanda. Da. România TV, cea mai pușcată și manipulată televiziune. Nu știu, zice cineva de pe chat, o fi adevărat? Nu mă uit la televizor, serios. Chiar nu Ce este televizor? Salut, un preț pentru optimism. Ia zi. E optimist pe optimism. Optimism este în bul peste $2. Ia să Da, păi e peste 2, e 2-1. Optimism, întâi să se ducă la 4,55, acolo unde a fost topul local și după Ia uite cum arată price graficul. discount. Ești E peste de acord? 2. Da, Ești de acord cu graficul ăsta? Sunt optimist. Nu, Să dar se ești ducă de spre acord ce? cu graficul ăsta? Măcar Nu. s-a dus un Nu, pic. face higher high. Face higher Face high. all time high. Da, optimist. Păi dacă pleacă ETH, nu ai zis că pleacă ETH. Pleacă ETH. Păi da. și nu pleacă, șterge, pune alt, pune mai sus. Pleacă. Face higher high. În serios. Aici la 4,80. Păi a făcut numai minime în urcare. Ce-i drept? Hai mă. N-a dezamăgit. Fă un canal de ăla de trend. Ia, dă o linie pe grafic. Unde e La canal? infinit. N-ai canal. N-am canal N-ai, de trend. n-ai Nu canal. sunt atât de... Eu Școală. sunt mai boomer. Facem cu pensula, unul așa. Ia uite. Nu să duc. Mai boomer. Ia mă linie de Ia trend. linie. Mare lucru. Păi unde e linia? Uite aici. linie de trend. Păi nu de asta. Păi poți să dai pe ea. A, apasă gata, pe am ea. înțeles. Fii atent că ai și canal. Merge și regression. Așa, nu? Păi n-am eu, are 3 din view. Nu-i bun. Să vedem, se vede sau? Nu-i bun. Stai un pic. Hai că imediat. Imediat îl găsim. Aici trebuie să se apropie de ecran la Nu 2 văd, cm. că n-am ochelari, frate. N-am ochelari, dar tot găsesc un canal. Gata. Aproape s-a tras linia. Nu prea s-au conectat astea, dar e ok. Gata, să duce numai în Deci sus. am rezolvat-o. Am făcut linia de trend. S-a dus pe linie de trend. Deci cam așa. Deci unde se duce? Face Trebuie să o high. trag eu. Trage-o, te rog tu. Și face high acolo. Aici. Cum să nu? Da, peste 5 La 7. Lejer. La 7. Deci a zis. Optimism 7. Păi dacă pleacă ETH și Dacă pleacă nu, îți ENA, ștergi canalul. dar nu fac de-alea când șterg canalul, când aud de-alea. Dacă nu-i bată la 4.000 Bitcoin, îmi șterg canalul. Stați că nu poți să faci astea. Sunt pentru că unii o să zică, bine, eu cumpăr doar 4.000. Nu, încep DCA ușor și, Doamne ajută, nu-mi șterg canalul pentru nimic în lume. Bun. Dar nu-s prost. Am muncit atât ca să... Ne-a rupt, îi zice Andrei. I-ai rupt pe băieți. Bun. Live-urile de bull market sunt... Nu știu că nu le-am prins, eu am prins. Păi ăsta este un... Bine ai venit. Da. Bine Eu ai nu le-am venit pe prins. live-urile de bull Eu nu market. le-am prins, au început în 2021 când scădeau prețurile, am zis că hai că fac și aveam 50 de persoane pe live în 2020. Ceea ce e bine, că na. Daniel, faci tu analiză pe Ethereum? Hai să ne uităm. Și Din punctajă, poate pune vedem și la tu 5. ENA și zici că e Ethereum, că e mai frumoasă. Bine, hai pe ENA. ENA, cui nu-i place ENA de pe chat? Ziceți E voi. siliconată? E bombă. Dacă e siliconată, zic Păi ia că uite de merge. aici. Ia zi, în ce Fibonacci depășești? A depășit ceva din În retracement? momentan avem magnetul aici. Dar la tu nu 1.03. ești pe logaritmic. Ești Păi pe nu normal. sunt pe logaritmic. Logaritmic Nu-mi ca place. să... Păi pe termen lung... Numai începătorii stau pe logaritmic. Nu e adevărat, pe termen lung folosim logaritmic și le depășește și mai repede. Fii atent, îți dau cont. Cum adică n-a depășit 0,5? Nu, n-a depășit 0,5. Dă-i un pic pe loc să vedem Nu, n-a Fibonacci depășit pe loc. 0,5. Dă-i un pic pe loc că suntem pe termen lung. Dă-i uite de aici. De aici. Știu unde e. Uite, e log. N-ai Fibonacci pe loc. Da, nu-i pot. E perfect, îți zic eu. Sunt aici de ceva timp. Știu, dar a urcat bine, asta voiam să Și 61.8 vine exact aici la 1. Care probabil îl va atinge și apoi eu cred că poate un $2 pe pull. ENA. Adică da, păi peste 50 de cenți tu vrei $20. Păi asta zic. Eu cred că $2 e suficient, poate 3. Da, e bine. Nu muta. Deep levels, las așa. Targeturi prea realiste. Păi sunt prea realiste, exact. Aici nu vrea targeturi realiste, chat. Ne trebuie Chat, ceva aici mai nu mult. vrea targeturi realiste. ENA. Peste Asta zic. $1 și de distracție. Bun, nu am văzut live-ul vostru. Nu am înțeleg. văzut. Cum adică Eu nu am nu văzut? înțeleg. Nu am văzut live-ul vostru. Păi acum unde ești? E live. Bun. Astea. Like pentru că Astea s-au îmbătat. Pare că sunt ăștia.
Nu ne îmbătăm de la atât, am dus și mai mult. Știi. Dar trebuie să terminăm sticla asta. Ok, Ethereum, da, trebuie să terminăm sticla. Da, 2000 de like. Dar zi de Ena, te rog, 063, totuși, cât a urcat din bottom? Fă-mi și mie cât a urcat din bottom. A urcat 235%. adică 3x din bottom. Păi din 25 s-a dus în 67. Peste 3x. Peste 3x, Păi da. despre ce vorbim? Da. Corect, bine, dar cred că poate mai mult. Sunt pe plus, să știi. Ai idee. Mulțumim că ne-ai zis. Păi, Era o informație mai vrei? relevantă, da. Păi, despre ce vorbim? Hai Deci, că terminăm sticla și avem aici. Întrebarea e pe cine mai vreți pe live, că mai fac live-uri și miercuri din România. Păi nu mai e nimeni. Au lăsat. Cum mă? Bine, câțiva. Da. Avem pe Mr. Spread, Brătucu, pe Mr. Spread. Brătucu. Da, așa. Așa. Ia. Ar mai fi. Uh, Domnul Sima, da. Eu zic, facem cu Sima. Facem cu domnul Sima. Da, merge. Merge. Chiar bine. Chiar bine, da. Îmi place. Pe cine vreți pe live miercuri, asta zic. Ia, stai așa. Sau în colaborare, să zicem. Punem pool. Da, merge. Dacă te uiți la pool-ul ăsta de aici, Georgescu ar vota 74% cu Ciolacu. Ca să nu voteze Din 2000 de voturi, Georgescu are și Crișentu dacă intră în turul 2. Da, păi este o șansă, cum a zis. Este o șansă, asta zic. Este o șansă. End pool, așa frumos. Mai facem unul, pe cine vreți pe următorul live. Păi și ce opțiuni pui? Așa, start a pool. Păi, pe cine vreți. Ia, uite, pe Mihnea. Da, Mihnea, ok, Chifoi, bunicul Sima. Unchiul Sima, să-i zicem încă, Andrei Brătucu. Pe Îl toți punem și și pe apoi în Chifoi. poker merge. Ei, stai că am făcut. Da, n-am mai văzut. Mai ar merge și ora de cripto. Sunt cam mulți, dar nu pot să-i adaug. Ora de cripto, da, rog. Nu Ștefan pot să-i adaug. Stoian. 4 am doar. Mihai Daniel, Hobin. Doar 4 am. Deci punem așa. Pune Stoian plus Hobincu, că îi vin amândoi. N-am cum. Că Mr. Spread, Brătucu. Mr. Ok. Ei, lasă-mă pe mine că am fost. Stoian, uite. Ștefan Stoian. Ok. Spread, Brătucu. Păi tu ai Sima. Pe mine nu mă mai pui. Sima. Sau... Cine ar mai? Chifoi? Hai să-l punem, că... Ar fi frumos. Bun. Mă, dar cu Mr. Spread ai tot făcut, adică e Corect, cu Spread am mai făcut. Da. Hai să punem ceva mai entertain. Să-l punem pe tizul tău? Daniel Mihai. Da. Da, pe urmă iese Chifoi, Sima, Mihai. Adică el stă în Dubai, n-are cum să... Bine, stă, nu știu. Dar cineva... Uite, Mr. Crypto... Da, Mr. Crypto nu-și arată fața la cameră. Eu, Mihnea am mai făcut. Ai făcut tu cu Mihnea? Da, eu. Da, cu Mihnea. Lăsăm așa? Da, hai. Ia. Mai l-ai văzut. Am dat, ia, dăm ce lumea. Uităm aici. Gâlă Crypto, Gâlă Crypto așa, nu mai postează pe YouTube. El așa. e foarte ok tehnic, dar nu prea am mai postat. AB Crypto România, da, e ok. Andrei e ok. Conduce Chifoi, ești nebun. Chifoi, vreau pe Chifoi, serios că-l vreau. Punem un sac de box aici ca să dea. Jacuzzi. Da, Am întâlnit cu el ok, eu nu la Dubai. Pentru prima dată ever. Eu nu l-am cunoscut. Faceți tot voi. Dar nu și vrem Chifoi zice chestii ok, dacă știți de internet. Adică nu dau hate pentru nimeni care face cu Andrei ceva. vrea analiză pe ETH. Doamne ferește. Stai că mai avem o sticlă, dar e... Pe Fire l-am invitat, vine când vrea el. Da. Uite mă, cu Chifoi, vezi, ar fi interesant. Te uiți și peste sperchat-uri, dar nu prea le mai găsim, dar imediat. Trebuie să le caut. Chifoi e degeaba, Gâl Crypto. BTC peste 97.000. Chifoi e singurul cu adevărat. Uite, și Pro și Crypto. Contra ora de cripto. Cu ora de cripto mai avem. Ce copil bun este acest CryptoX. Păi, mersi. Am făcut și eu 19 ani. Am trecut la maturizare. Obincu. Chifoi nu este, nu știu ce. Ace este Nu cam este rupt. zero Da, deloc. de acord, Ace este cam rupt. Nu beau de obicei, fac sadă. Mihnea, da, trebuie să fie și în București toată lumea. Dacă mai e o sticlă, nu mai vede nici chat-ul, nici super chat-ul. Total de acord, măcar să dați super chat-uri. Mr. Spread și Brătucu.
creier de maimuță, nu știu. Ei, stași că te-ai învățat Chifoi cu și el ca analiză Georgescu. pe Ethereum. Mersi, Andrei, te salut. GL Crypto. Da, câl Crypto, nu-și arată. Chifoi și Georgescu. Ne invităm pe Georgescu pe live. Chifoi ar fi frumos, dar nu știu ce. Uite, știi ce îmi place la comunitatea asta? Băi, și în ultimul ceas, dacă ne dă Putin nucleara, îi vor analiză pe Ethereum și dacă mă vede că-s mort aici după 2 sticle, el cere analiză pe Celestia, mă, să vadă unde-i targetul. Sunt fenomenale, la modul serios. Am observat și eu câteodată mă întrebam, bă, dar oamenii ăștia cum pot să se mai uite la mine că sunt aceeași grafice în bear, că ziceai că e greu. Bă, erau aceeași grafice după 2 luni. Oamenii cereau target, zic, bă, dar am cu 3 zile aceeași targeturi. Cum poate să se mai uite la mine, știi? Deci sunt fenomenal, frate, chiar fenomenal. Iese Călin Georgescu președinte, Fai, vine Putin în România, zice că dă nucleara, analiză pe ETH. Da, stăm aici să duce casa la o parte, zicem analiză pe ETH. Băi, Uite, Popescu Andrei o să vină. Daniel, faci și tu analiză pe ETH. Păi da, el e, da, nu, e de 3-4 Intră ani, Daniel e ok. peste 3 luni. Din bunker. Să știți, Din bunker. din bunker, să știți, băieți, vreau să vă anunț. Am pus la stake în sfârșit ETH-ul, da. Mena. Bun. Momentul în care... Da, se duce chat-ul repede. În momentul în care Daniel își dă seama că nu prea înțelege oamenii din comunitate prima dată, apoi Chifoi. Nu am niciodată că nu înțeleg. Crede-mă că înțelege cel mai bine, adică e super simplu. Te uiți că oamenii au rămas și că au făcut deja așa. El zice că nu înțeleg cu cine ar vota sau cu la cine se uită. Da, dar nu-i despre asta vorba. Adică înțeleg foarte bine, credem. Tocmai e vorba să arăți ceva diferit, adică nu că oamenii l-ar vrea pe Chifoi, nu, dar e momentul să arăți ceva diferit. Văd că 396 de persoane vor de fapt, au votat 50. Păi cum, că ai zis că nu înțeleg. Nu înțeleg. Deci vezi pe cine vor, că oamenii vor să vadă ceva diferit. Nu pun pe Chifoi. Ba da. Eu l-am pus pentru că știam. Da. Dar oamenii de pe chat ziceau că nu știu. Da, exact. Da, oamenii vor să mai vadă ceva diferit. Ei, ce ai făcut în Amsterdam? Am mâncat niște burgeri. Am fost la conferința Bitcoin. Am fost la conferința Bitcoin. Corect. Și ne-a așteptat. Putem să zicem asta. Da, mă, da, n-am nicio problemă. Până la urmă am supraviețuit. Deci. A supraviețuit, da. A făcut operație pe creier. Asta putem zice, dar ne-a așteptat cineva din comunitate 4 ore. Ne-a așteptat. Da, băiatul ăla mi-a amintit. Da, 4 ore ne-a așteptat și ne-am stat acolo o oră. Pentru că motive a trebuit să plecăm. Da, mă, adevărul e că am încercat ce să încearcă în Amsterdam, nu din vitrine, din, să zic, ca să fie YouTube. Da, nu știu. Din vitrine doar ai văzut? Nu, din vitrine doar m-am uitat, am încercat alte chestii, gen prăjiturele. Prăjiturele. Și reacția n-a fost bună. Nu înțeleg de ce n-a reacția. Da, crezut că este într-o operație pe creier. În filme, ați văzut în filmele... Da. Ce ați văzut a avut reacție adversă, pe scurt, a avut reacție adversă. Deci, ce ați văzut în filmele de la televizor nu e de descris ce s-a întâmplat. Dar da. Deci nu faceți așa ceva în viața voastră. Exact. Măcar să aveți prieteni buni lângă voi că au avut grijă de mine, că eu nu mai vedeam drumul, vedeam alte chestii. Opriți live-ul, că ies de tot din casă. Dacă mai dăm o sticlă... Păi nu mai pot să dau, că nu mai rezist. Coffee shop, uite, vezi, Adrian știe, da, exact. Am încercat ceva de la coffee shop și, păi, n-am mai văzut drumul. Da, a zis că cineva îl operează pe creier. Da, am avut o felul de chestii de genul ăsta. Da, deci a fost într-o operație pe creier 4 ore. Da. Cel puțin. Mind, body, a despărțit mintea de trup. La modul serios, nu credeam. Am zis că sunt fake. Eu am zis că sunt fake. Și atunci a zis... Ai dat la rațe. Uite, cine cunoaște? Mihai a fost în Amsterdam, vezi? Și atunci a zis Dimension. Și atunci am zis... A zis Dimension. A zis Polkadot. Atunci am zis canalul meu de YouTube, nu mai mă întorc la el. Și că așa se întâmplă prima dată. Acum ești imun. Vezi, prima dată. Ok, dar eu am zis că nu mai încep. Stai puțin, am primit interdict. Dacă era prima dată, era ceva. Da, dar prima oară am mâncat jumate. Nu?
Acum au cat tot pachetul. Plătesc o sticlă dacă mai stați. Păi, Da. dacă dai un super chat pentru o sticlă, care o sticlă, cât e mă monetă? O 70 de Păi euro. ăsta e 70 de lei, cred că. De euro. Asta l-am primit. 70 de euro. Mai stăm, dacă nu închidem live în 5 Da. minute. Da, de asta Călin aveți Georgescu grijă trece pe că- primul loc. Deci. Incredibil. Da, bine, surpriza era, dar nu mă așteptam la Georgescu. Mă așteptam ca e turul 2 între Lasconi și Simion. Tifoi e ca Georgescu. Nu știu dacă îi place comparația. Bun. De atunci are revelația. Uite, știu ce zici, te-ai teleportat. Da, a fost ceva Dacă plătești o sticlă, acum ai moment. deosebit, dar eu nu mai pot să încerc. Poți să o plătești. Ai ficatul slab, da, păi nu, nici nu beau, nici nu fumez, uite, n-am fumat niciodată țigări, tutun, înțelegeți, păi, Da, nu. doar cu apă și flătări. Ești liber mâine? Ei, ia-o-ți. Vorbeți. Nu, mâine sunt la muncă, la nu modul e liber. serios, da, sunt la muncă, frate, muncesc, văd de treabă. Păi sunteți să știți că România e pe marginea prăpastiei. Am mai fost de multe ori pe marginea prăpastiei. Da, liniștit. Stai liniștit că chiar dacă vine domnul Georgescu, România nu o să fie. Uite, target pe prăpastie. SEI de la Ace, $1, nici nu se discută. Stăm până dimineață ca să vedem cine devine, de fapt cine intră în turul 2. Păi dacă stăm până dimineața îmi dau demisia dacă ajunge la $1. Cine? SEI. Stai. Gata. Ești ca în sketch-ul lui trebuie să ca în văd. sketch-ul lui Da, mă duc pe am făcut. Gata, îmi dau demisia. Fix așa am făcut. Putem să-l punem? Dar cred că... Nu-l punem. Nu? Nu-l punem. Eu ce poate să ne facă? Îl zicem noi. Păi îl zicem noi, îți aduc o foaie și tu te faci că-ți dai. Ce poate să ne facă? Mă, N-are. Bine, nu el. Bun, iarba ai mâncat Ace. Asta e lejer așa, de încercare, dar chiar nu sunt cu chestiile astea. Chiar mi-am dat seama. Georgescu poate 100 la pariuri. N-are cum. România și-a Intru pe pompat Superbet. bagurile. Au pariat românii, s-au întâlnit la colț. Hai să pariem câte 50 de lei fiecare, 50 de euro, pe Georgescu și mergem și îl votăm. Sau pe Lasconi. Păi nu, că oamenii nu știu cum merg cotele de la pariuri. Dacă se pariază prea mult pe cineva, scad cotele. Analiză ETH. Hai să facem analiză pe ETH. Să mai afomă. Se duce la 10.000. Eu ce zici tu? Target realist. Se ducă rapid la 10.000, dar momentan asta era. A venit pullback-ul, că a fost A venit, ăsta. dar nu până aici. Nu până aici, nu s-a dus până 2800. Ba. Bine, și ziceam oricum că ar putea ține Păi stai că e 3000. pe termen scurt, eu mă gândeam la pullback-ul de aici. Ce mai cu touchscreen? Păi da, suntem în generație nouă. Touchscreen. Suntem în Mă generație gândeam că nouă. pullback-ul până aici. Nu, până aici nu cred că mai vine. vrei unul? Nu cred că vine. Ok. Era Nu ăsta, vine. de aici, aveam target aici și Da, pullback. a Pullback-ul s-a atins, oprit da. în 3000. Nu vine sub Acum, 3000. Se cumpără ETH. Uite, arată bine, da. Vă dă Ace Insights că se cumpără Toată lumea ETH. vrea ETH, inclusiv Ace. Dar eu am moment Uite de cât de bine decembrie. arată. Adică Da, am toate- făcut swap în ETH. Deci la ETH e simplu. Adică menține 3270. Este bullish pe termen scurt. E Urmează bullish, all-time high probabil. All-time high gen peste 3500. Și ulterior cel mai probabil peste regiunea asta de aici de 4000 și apoi 4800 cel mai probabil. Arată bine. Arată bine. Iar weekly-ul arată închiderea foarte bună. Weekly-ul arată bine, doar ce ție un engulfing bullish aici pe ETH. Corect. M-a întrebat cineva dacă mai pică. Băi, improbabil momentan. La macro, atâta timp când menține 2800, e ok. Sau la median. La macro 2000. Regiune. 2000, păi se cumpără ca pâine. 2000. Da, arată că e ready. Arată Da, că e... exact. Și asta zic. Nu începe altcoin season până când ETH nu sparge 4000. 4000. Acum, eu cred că începe... eu cred că ETH intră în bull când sparge 3560 aici. Adică bull. Dar realist pentru altcoin season 4000. Da. 4000 și posibil să vedem. Teoria mea până în decembrie, pe 25 vine 4000. Poate chiar all time high. Da, trebuie să fac bradul. Da, bullish. N-ai ce. Las-o. Așteaptă, ești în perioada easy. Easy money, easy play, easy ce vrei tu. Stai
faci bani. vinzi ce nu-ți mai place, ai ținut Cardano 3 ani și Dar zici, nu bă, tot. mi-a făcut 4x, dacă chiar nu-ți place deloc. Dar nu încep să vinzi tot Celestia, că ca la $8 sau ETH. Uite un super chat, un pahar de fiecare încă nu e bun, sunt sărac cât de moment. Că ne dă o sticlă, pe urmă s-a zis la un pahar. Păi ce ok. facem mai? Ne-a păcălit. Ne-a păcălit rău. Nu e sărac, dar Pare chifoi ar fi. da, chifoi, nu 52. Da, pentru că e cel mai controversat. Da, dacă faci un chifoi, trebuie neapărat să îți cumperi Jacuzzi. un jacuzzi. Mergem la el cu Imaginați-vă eu cu criptoi și cu chifoi într-un jacuzzi. Chifoi la mijloc. Nu știu. A, da, păi Păi el Noi știu dacă îmbrăcați are așa. jacuzzi. are, păi avea. Avea. Da, s-a mutat. Eu zic să cumperi tu un jacuzzi. Eu? Îl montez până miercuri. Deci eu cu tine și cu chifoi într-un jacuzzi. În topuri. Dacă urcă Celestia în 30, cumpăr ăsta, terme. Mergem Și la cu Călin Georgescu. prea mult. S-ar Doar sparge așa. matricea sau? Atunci ar fi prea Asta zic. cu Lasconi. Ar fi și mai grav. Dar da, mergem la termen. Cu Dacă... cine intră în turul 2? Cu cine intră în turul 2, da. Asta zic. Uite, cine intră? Păi momentan este Georgescu. Incredibil. Dar adevărat. Să vedem. Băi, important e că ați rămas aici, e incredibil, adică... E incredibil. Analiză Eagle, creștere. Fă pe Eagle, te rog eu. Hai să ne dăm pe Igor. Stați așa că spune Revolutul aici, ai de control. Ia. Ce sună mă, alarmă? Bitcoin a trecut. La mine? La mine nu. La cine sună mă alarma? Păi pusesem o alarmă la all-time high, dar nu la 100.000. M-a luat FOMA, am cumpărat Eagle iar. Nu știu unde s-a auzit alarma. A Dar sunat n-am- ceva. Păi da, dar n-am pus nicio alarmă. Uite aici alarma. Vezi? Da. Dat. Au zis băieți, este momentul. Plus 20% pe Păi și aici am Hai luat să ne pe uităm FOMA. la Gold. Unde a intrat în fond? Sunt tot pe plus, dar am mai luat aici. Eagle. Păi chat acum Hai. vede că suntem și noi Relaxat. relaxați, dar și oameni, că poate Să- mulți ar zice A, da, Dar că el sunt nici e un roboți, robot. mai ales tu. Da. Tu faci. Bine, și eu fac de timp, dar lumea nu mă știe. Așa mult. Da, tu da, de 6 ani. Corect. Da, Dani mi-a zis să mă apuc acum 6 ani. Hai să ne filmăm. Vezi, să vorbesc. în jacuzzi. Daniel, când vii la Chicago? Dau 10 sticle. Ne vedem la Ne Las vedem în Vegas. Da, Da. chiar. Breaking news. Ți-ai luat bilet? Trebuie să-mi fac să aproape. Își ia viza. Da, să-mi iau viza. Vedem, te duci acolo. Eu soy is Trump lave. Trump fan. Trump lave. Crypto- Cum le zici la ea? Crypto to the moon, Trump. Crypto to the moon lave. Dați-mi viza, trebuie Ciolac. să joc poker acolo. Mă duc la Bitcoin. Da, mergem în Las Vegas la anul mai. La Bitcoin Conference. Și am fost și în 2019 la conferința Bitcoin. Cât era prețul atunci? Ia. 2019? 20. Când am fost la tine? Nu mai știu. 2022. Când Nu am mai fost? știu. În Bear am 2022. fost. În Bear, 2022. Cred că 2022 a fost. Era primul an după COVID. Da, 2022. Acum 2 ani. Da, cât era În Bitcoin? plin Bear. 30? Nu, Aș era zice. 19.600 de euro. 19.000? Da, Nu, nu îmi știu. amintesc. Posibil. Așteptăm pilda cu copacul. Ei se printre primii care... Eu știu, da. Da, i-am Și e zis. adevărat. Pe un alt live. Bun, de un pahar, ne-a dat de un pahar, dar ne-a păcălit. Deci cât am zis? 19.000 de euro. Da, posibil. Ei, să te auzi întrerupt. Vorbește-mă cu toți dinții. Da, n-am. Vorbește cu toți dinții. Încerc Nu să mai vorbesc dinți. mai Vorbește aproape. cu dinții. Bă, ce facem cu Georgescu, bă? Pot veni la tine 2-3 săptămâni? Da, 100 de euro. Dacă... 100 de euro, atât ai dai pe nu, în Olanda. O să credeam vină că la băieții. mine. Păi la tine ce să facă? Tot în România, tot Georgescu Ah. este președinte.
Se aude întrerupt. Unde, mă? Că nu are cum să aude întrerupt. Avem cel mai puternic live stream. Nu are cum. Zice conexiune excelentă. Pentru fiecare zice Adrian. O analiză pre-maraton. Să te uiți pe Igold. Pe Igold, da. Haideți cu Igold. Exact. Dreptate chat. Acum, pe Antena 3, rezultate parțiale. Cioracul depășit de Georgescu. Breaking news. N-ai cum. Breaking news. Cât de departe. Igold. Simplist vorbind la Igold. Hai să ștergem aici treaba. Facem analiză chat până dimineață. Dacă la fiecare 10 minute să lasă un super chat de 10 euro, facem până dimineață asta. Georgescu. Cu Georgescu, cu Vasilescu, cu Igoldescu. Da, aștept. Bun, deci Igold avem regiunea asta de sus și cea de jos. Și avem și mediana. Diana, care este o diana, e undeva pe la 38. Exact aici. Aha, îmi place analiza asta. Bun. Dacă îi place lui, să o continuăm. Dacă nu-i plăcea, nu o continuăm. Bun. Volumul în urcare. Aici. Rezistența la 38. Benny probabil are asul din mânecă. Scoate și Crypto-asul. Are crypto-asul din mânecă. Cred că o ducem mai departe. Prima fază poate o corecție în regiunea asta și posibil o corecție în 33-34. Dar cred că ulterior spargem regiunea asta și o să mergem 45 aici în perioada viitoare. Hai să un pic la RSI și la toate cele. Dacă ne uităm la RSI, încă are spațiu de moviment pe daily. Weekly-ul n-a atins. Are. Uite-te la weekly, Ace. Ce zici? RSI. Să se ducă în zona taurilor 50-70, vin româna și fac video. Te iubesc, Igor. Ai făcut video pe Igor, nu mai merge. Am făcut o grămadă. Nu mai merge. 1900 de views. Da, slab. Nu mai avem. Nu mai vor să se uite. Nu mai avem lichiditate. Imediat. Chat, nu mai avem lichiditate. Mai ai ceva lichiditate ca să continuăm analiza? Nu mai avem lichiditate. Cine dă lichiditate? Asta e. 97, aproape 98 de KBTC. Ochii mari pe atom, că e pe bubuială. Păi n-am zis că e pe bubuială? Logic că e pe bubuială. Mai face stroi? Facem 100 oricum la reluare. Da, mă, arată la cameră. Are aici dreptate? 19.600 scrie aici, când era Bitcoin Conference în Olanda. 19.699 de euro, că ea afișat. De euro, adică 20 și ceva de mii de dolari. 20. Atunci a fost și nu era mai nimeni, era un singur băiat. Da, din România, din Germania, ne-a așteptat 4 ore săracul, nu știu dacă se mai uită la acest live, posibil. Ne-a așteptat 4 ore să... Când vorbiți în același timp, microfonul face noise cancellation la vocea unuia dintre voi. Sună prea complicat. Dar da. Așa e. E spărtuleț, Ace. Arată-le poza. Da, are. 19.000. Daniel nu mai lăsa pe ei să bea. Îl strici și e păcat. Mâine îmi revin. Mâine te trezești cu Georgescu președinte. Nici nu știu. Cum? Nici nu știi cine e. Dar știi ce fac de câteva zile? Tu știi cine e, mă, Georgescu, sincer, acum. Ăla care face cu post pe Facebook, promovat. Așa. Dar știi ce fac de câteva zile când mă trezesc? Fără glumă. Mă uit la CoinMarketCap ca acum 4 ani și mă trezesc la 8 dimineața, primul lucru mă uit pe CoinMarketCap. Și n-ai făcut asta până acum? Nu mai împăsat. Eu mă uit pe TradingView în fiecare dimineață de 4 ani. Din pat. Din pat. Primul lucru când m-am trezit din pat, dau cât e Bitcoin, cât sunt altcoins. Nu. Când ajung la calculator, după ce îmi beau cafea, mă uit pe TradingView. Dar primul lucru din pat, mă uit direct, dau refresh, ce se întâmplă? Atom, $8.70. Injective aproape 30. Mai e, mă, ceva? SEI 62 de cenți. Mai nimic. Dimension $2.50. Merge Glovo? Da, merge. Mai am de la Mr. Spread. Da, nu, șampanie, mă. Tu vrei să faci... Păi ai șampanie de la Mr. Spread? Nu. Arată la băieți ce ai vrea să faci, dar în niciun caz. În niciun caz. E beginner level, adică nu faci așa ceva. Proteină.
pentru sală. Faci reclamă. Da, asta ți-e rău dacă bei așa. Ți-e rău dacă bei așa ceva. Deja mi-e rău. Da. Nu, bagă și tu pe Glovo. Că sigur ne livrează cineva la ora asta. Stăm un pic aici să vedem cu alegerile. Mai stăm, facem live maraton. 3 ore și 23. Bun, cum ar fi să promoveze BTC domnul Georgescu? Ar fi interesant, l-am chemat pe live. Dacă se uite Georgescu pe live-ul ăsta, let's go, baby. Să vină. Nu e niciun fel de problemă. Dimension. De ce arată așa Dimension? Georgescu a fost coleg de armată cu Sima. E adevărat Cu asta? unchiul Sima? Păi să vorbești. Te întreb dacă vorbesc cu el. De ce arată Dimension așa $2,50? Nu înțeleg. Păi urcă. Intră pe Glovo. Dar mi-au zis că nu mai urcă Nu Dimension. Glovo. Orice. Facem publicitate la Glovo. Ce Da. mai e? Glovo. Dacă nu știați de Glovo... Glovo, dacă vezi, Zi. sponsorizare. Moet. Scriu direct Moet. Sponsorizare că le-am făcut deja. Bun. O analiză pe DOT. Facem. Vine Moet imediat. Moet? Mi-am scris Moet. Uite, Moet brut. Păi ăsta, la banii tăi. Imperial. Doar 300 de lei. În cât timp vine? Păi Dar și chiria. ceva de mult. Pe mici? Niște mici? Nici cu Moet, nu. Mergem acum să nu. Dai, vezi dacă au niște mici. Stați cuminți cu bombițele acelea că nu aveți antrenament. Da, stai să Nu avem antrenament. Păi da, i-am zis că nu, alcoolul nu se Dar combină. știi ce nu știu ei probabil? Că pe live consum foarte multă energie. Corect, am Dacă subit 3 bei kg. și stai pe live, logic că te îmbeți, nu? Da, E ca și cum bei și faci sală. Ia corect. să încercați. Ia, bagă niște, ia, scrie și mici. Au și mici. Poți să comanzi pe amândouă. Păi prima dată Moetul, dă-i recomandare. Dă-i comandă. Taz Express e mai rapid. Deci să o pui și Express. Ca să ne așteptăm. Pe Olanda ce fel de Glovo este? Este Twist Bezorgs. Twist Bezorgs. Trebuie să scui pe ecran. Am eu câteva sticle, băieți. Moet cu parizer. Ne uităm aici la alegeri. Dar trebuie să-l punem într-un colț. Alegerile. Georgescu 21%. 21% și Ciolacu. Trebuie să dai. Trebuie să dai depozit 50 de bani ca să faci Moet. E normal. Apoi la Sconi cu 16%. Cum ar fi Ciolacu să nu prindă turul 2? Doamne. Cum ar fi? La anul stăm pe spate în Dubai. Target Realistic Gold. Bă, sunteți oameni pe încercian aici. Tomahawk ribeye. Ia uzi, mă. Mici. Ups. Nu sunt. De ce? Live cu chifoi. Nu mai vrea live cu chifoi. Da. Lumea dăm. Bun, uite, 51%, voturi 659 aici. Imediat mai facem și analize. Îmi lăsați comentarii aici. Aveți toate linkele în descriere din nou. Tot. La Patreon până la final live-ului. Nu știu dacă mai e oferta. Deci asta reduc. Uit că nu credeam că live-ul ăsta ține atât. Mai bine mă duc și eu. De unde? E departe? Păi nu e închis, mă, la ora asta. Păi nu cred că au Moet. Ești tu? Du-te și cumpăr. Aia și niște. Eu între timp fac niște analize până te. Cât faci până la 10-12 minute pe ceas sunt cu Moet. Ai și ceva de mâncare. Bine. Gata, ne întoarcem la analize. Bun. Luați ceva de mâncare pe asta zi, dar nu știu să ia. Bun, am 80 de gold. Am 80 de gold. Cât posta la tine în Olanda de banii ăștia până îmi găsesc un job? Păi, cam 2 ore. Cam așa, cam 2 ore. Cam 2 ore jumate. Nu ai cum să iei alcool dacă a fost cu votarea. Deci, auzi, mă, nu-ți dă alcool că e cu votarea. Păi s-a terminat votarea, ce să mai? E posibil să avem un bul mai lung.
Să nu se pierdă sună la taxi și aduc chei. Target IA peste all time high 32? Da, cel mai probabil. Citeți comentariile la rând, dar hai să le facem și pe alea din super chat, ca să nu ne înjure lumea pe urmă prea tare. Și acum punem promoția înapoi pe Patreon, poate mai vrea lumea să se înscrie. Imediat. Dacă a expirat, zice, da, cred că a expirat. Dacă mai adăugăm imediat. Facem și analize imediat. Mai adăugăm una, de data asta 20%. A avut 15, acum 20. Până pe 25. Imediat aveți puțin tare. Până la ora 3 dimineața. Bun, perfect. Aveți 20% reducere pe Patreon până la 3 dimineața. Probabil stăm ceva aici. Credeam că nu mai pleacă. Da, exact, am scăpat. S-a dus, i-am făcut mai a trecut de 0-0, nu mai este zi de votare. Yes, nu mai este zi de votare. 21% momentan pentru domnul Georgescu, care a rupt norma. Bun, analiză la... Bun, hai să facem analizele pentru super chat în față. Imediat. Ia să vedem aici, începem cu primele. Am avut așa. Am analiză pe TIA, te rog, unde crezi că va pune topul în acest bull market? Bună asta, hai să ne uităm pe TIA. TIA USD. Bun, momentan bine. Acum, dacă TIA face all-time high și sunt șanse, am putea vedea 33-ul aici în prima fază și apoi topul ar putea veni până în 50. Poate să meargă mai sus de atât? Da. Poate să meargă mai puțin de atât? Da. De asta vedem ce se întâmplă când atinge și aici pe 20, range-ul ăsta de aici pentru TIA. Ok? Dar arată bine. Arată bine momentan. Asta ar fi regiunea interesantă de top, 33 până regiunea de 69. Bun, mai departe. Ia cam asta arată bine. O părere despre evoluția Euro-USD pentru anul următor, te rog frumos. Euro-USD a crescut destul de mult. Imediat ne uităm pe Forex. Vedem aici. Euro-USD. De asta și dolarul a urcat foarte, foarte mult. De ce? Se anticipează că Europa va avea mari probleme în mandatul lui Trump. De asta. Dar cred că ești în regiunea de bounce, cel puțin în regiunea asta de aici. Pentru anul viitor, posibil să vezi în prima fază un 98 la început de an ăsta și apoi bounce în regiunea asta. Cam asta aș vedea de la Eurosel, destul de simplu, aș zice. Bun, mai departe. Aș vrea să fac o întrebare, o intrare în Polyhedra, în portofoliul de risc. Poți să analizezi care ar fi o intrare bună, de bun simț. Polyhedra. Asta e Polyhedra? Păi e deja pompat foarte, foarte tare Polyhedra, dacă asta e. Polyhedra. Așa, să vedem. Zic că pare că aici e un pic mai pompată dinainte, din 2024 martie. Păi aici era intrarea, regiunea de 1.10. Aici era intrarea, acum avem un pic spre zona de rezistență. Cred că ulterior ăsta probabil va testa un 87 măcar aici. Pe termen scurt pullback, dacă e să o luăm, stai nici la rezistență, termen scurt pullback ar putea veni undeva în 1.2. Deci din 1.2 până regiunea asta de aici, deci 2 până regiunea de 1.10 ar putea fi create anumite poziții aici pentru resursa financiară, dar asta își face pentru target 1.8, apoi regiunea asta de aici de 2.9 pentru plan de stel. Okay? Simplu și la obiect și pe ăsta. Parte. Ce zici de Troi? Are un volum imens. Toate au volume momentan, nu numai Troi. Troi USD. Troi.
Ca să ne uităm la volume, nu putem sta aici. Troi USD pe Binance, cred că. Da, are volum bun, imens. Da, e destul de mare volumul aici pe Troi. E în zona de bottom, cred că pe ăsta l-am mai analizat de ceva timp. Range-ul ăsta de bottom ți-a urcat peste regiunea 002, ar fi 008, cred, cu timpul 008 până în regiunea de 0014 aici pe Troi, dar pe termen scurt probabil îți va da o retestare spre regiunea de 0036. Dar cred că ulterior testează mai sus. Cam asta aș vedea. Bun, mai departe. Despre monopolul Google asupra telefonului mobil, o grămadă de aplicații care nu le poți opri, multe inutile consumatoare de RAM. Nu este neapărat un monopol al Google, este și un monopol Apple. Cred că monopolul Apple e un pic mai mare decât cel Google. Adică da, ambele au. Nu cred că poate să fie oprit când n-ai o concurență prea mare. Dona, trebuie să ai mai multă concurență. Dar cum dat Daniel Niță, președinte pe partea de cripto, mersi. Dacă Georgescu nu e împins de PSD, asta or aur. Nu e posibil că niciun candidat nu discută de cripto. Am răspuns la asta. Este acasă la Georgescu. Bun. Daniel Sun. A venit și vremea noastră, zice Daniel aici. Tare rău, rege, tot respectul. Daniel, încheie profiturile din cripto având în vedere problemele USDT și Mica. E USDC o variantă sau diversificăm? Diversificarea totdeauna este foarte, foarte bună, dar USDC-ul este reglementat. Dar odată ce retragi în USDC, probabil ai deja de la USDC vor da mai departe datele respective spre ANAF. Deci nu încerca să faci mânării prin USDC. Oamenii din bula noastră nu votează pentru cineva anume în turul 2, ci împotriva PSL. La fel a fost și în ultimele două alegeri. Da, corect, așa este. Așa este. $5 aici de la Bobber. Bobber încă o dată membru de 3 luni aici. Bun. Sau unii legendele, poftă bună la Moet. Mersi, Paul David. Vedem că ajunge. Felicitări pentru Dot și Atom. Frumos. Datorită vouă îmi bubuie portofeliul. Much love, Marius. Au și eu beau Mioneto, zice Marius. Mircea, mersi pentru 10 de ani în membership. Vedeți o strategie bună. Vă duceți asta. Am răspuns la asta. Am doar 2x pe hard. Nu e rău. Vedeți, ar coincide până la șută. Am răspuns și la asta. Tot de comunitate, cine a intrat în turul de pentru prezidențiale? Dani cu Ace, ați dat o gheară la poker, cine a câștigat? Încă n-am dat, dar abia am ajuns azi în România. Să fie ăsta ultimul bull așa volatil. Volatil nu neapărat e ultimul bull, dar e ultimul bull în felul ăsta în care îl vezi în momentul de față. Bun, am răspuns și la asta, OG. Legendele pe live, dați și voi like. Much love, Adelin. Dacă vă place live-ul, apăsați butonul masiv. Da, domnul, să faceți toți banii anul ăsta și mulțumesc pentru ultimele 2 ani de conținut la amândoi. Greu să găsești oameni care au cu adevărat vor să ajute. Much love, chiar da. Așa este, Bogdan, apreciez. Doge la $1 sunt și 1 la 4. Cheers, băieți. Suntem la Doge. Oamenii de Doge. Doge. 0.42 aici pentru Doge, destul de bine, atâta timp cât închide peste 0.36, extrem de bine, dar ar fi 0.58 aici. Poate mai sus, gen 0.73, poate chiar mai sus de atât, da, aș zice că da, ar putea ajunge măcar 1.15 Dogecoin în acest, deci bine, moment, foarte bine. Bun, mai departe. Daniel, acum arată numărătorile, ar fi potrivit un pool, dar l-am făcut. Ce părere aveți de usual pe Binance? Am răspuns. Am răspuns și la Alex Stroia. Ea la 60 din punctul vostru de vedere, știu că rămâne de văzut. Sunt șanse. Dacă repetă istoria cripto, ar putea mai mult de 60, am mai devreme. În ce a schimbat Solana acum, având în vedere că are din 2020 100% profit, ce părere aveți de Saga pe viitor? Nu-mi place Saga din perspectiva faptului că foarte mult airdrop acolo. Ai un layer 1 care creează alte layer 1-uri. Adică nu e neapărat ceva ce mi-aș băga din Solana, probabil aș muta mare parte. Aș muta o parte în ETH. Doge la 1 sun, am răspuns și la asta. Troi, ne-am uitat. Cheers guys, Loredan, forța Călin Georgescu, așa apare. Maxim live m-am uitat și că mâine am servici, zicea Adelin. E de un par de fiecare, încă e bull, sunt sărac de moment. Mai beți unul băieți, acum îl împărțiți și voi, sunt vremuri grele. Așa e, vremuri grele nu prea. Salutare că astea e pe FTM.
FTM, USD. FTM, USD. Ia să ne pe Phantom. Dacă ne uităm pe Phantom, bine, arată foarte, foarte bine. Oricum ne uitam în trecut la Phantom, că arată bine aici. Probabil 3.42 este all-time high-ul. Probabil vei vedea mult mai sus, adică undeva în 5. Arată bine. Probabil ulterior, în prima fază, vei vedea un 1.60 de acolo. Va închide toată inegalitatea asta aplicată din martie 2020. Foarte, foarte bună. Foarte, foarte bună. Foarte, foarte bun FTM aici. Regiunea asta. Probabil undeva 1.50 ar putea fi. Bun. Mai e ceva? Nu cred. Cred că atât a fost pe partea de analiză. Aștept momentul de la S și ceva de care aici mai stau ceva. Voi. 22% Georgescu. Eu trebuie să-mi pun telefonul la încărcat că moare. He's dying. Priza aici. 2 secunde mă întorc. Munteanu Ciprian, bine ai venit pe Patreon. Și Leonid, bine ai venit pe Patreon. Găsiți portofoliul actualizat pe Patreon de bază, toate intrările și previziuni viitoare pentru portofoliu. Încerc până miercuri, probabil o să am până miercuri și portofoliul de risc și cel de acțiuni updatat la zi, plus un plan de exit pe bull pe care l-am structurat, încă nu este creat final, dar o să vină și ăla pentru de Patreon. Bun. Daniel, mai deții ULD? Yes, sir. Nu l-am vândut încă, dar dacă merge spre break-even, probabil o să mă în altceva. O să fac ceva schimbări pe portofoliul de risc. Vă reamintesc, tot ce tranzacționez, tot ce cumpăr e în timp real, că vorbim de trading, că vorbim de, aici în partea de tranzacționare, că vorbim de partea de portofel, toate au fost anunțate în timp real și le puteți vedea. Când ajungem la Patreon, le puteți vedea pe toate. Probabil o să le fac publice la final de ciclu când o să vând mare parte din portofoliu, o să fac public tot portofoliu și toate update-urile făcute, care sunt multe de până acum. E posibil să nu mai vedem ETH urcând așa de violent, ținând cont că nu are propriul Sailor. E și asta o teorie. Sailor a dus foarte, foarte puternic Bitcoin prin faptul că tot împrumută versus MicroStrategy pentru a cumpăra Bitcoin. Eu zic că și ETH la un moment dat va avea performanțe foarte, foarte bune, mai ales toate ce ETF-ul va fi complet, adică în momentul în care vei avea și yield, adică vei primi o sumă de bani aia pe care o primiți staking pe ETH, probabil atunci va fi foarte interesant pentru instituții și atunci și ETH va avea propriul lui instituțional. Gândiți-vă că v-am zis că nu terminăm ciclul ăsta, mulți erau bearish în lateral, nu terminăm ciclul ăsta până când nu avem un rally instituțional pe ETH, pe Bitcoin în primul rând, ziceam, dar și pe ETH. Adică au gustat momentan plăcinta, au zis plăcinta Bitcoin este excelentă, ne-a făcut foarte mulți bani în momentul de față, ce plăcintă mai avem? Probabil plăcinta ETH ar fi următoarea. Bun. Ce telefon am? Un iPhone. Un iPhone 14, 5, nu știu. Deci alegerile astea chiar am dat surpriza. Anticipam o surpriză. Dacă ai fost la mine pe Twitter, hai să ne uităm un pic la mine pe Twitter. Anticipam o surpriză, dar nu în Georgescu atât de mult. Adică în Georgescu apreciam un 8%. Dar dacă ne uităm aici rapid, anticipam o surpriză la aceste alegeri. Am zis așa. Prevăd o surpriză mâine la alegeri în care Ciolacu să nu ia 24-20. Momentan pare că am avut dreptate. E undeva spre 21 cât e în sondaje, ci undeva la 20. Sper că se vede. Undeva la 20. Momentan este la 21. Poate chiar sub. Asta pentru că cei de la AUR s-au mișcat binișor similar cu PSD în zona rurală. Pare că nu AUR s-a mișcat bine în zona rurală și s-a mișcat bine domnul Georgescu. Speranța mea ar fi la Sconi cu Simion turul 2. Dar asta e fantezie, probabil vedem Ciolacu Simion. Pare că vedem în momentul de față, ce vedem aici, Georgescu cu Ciolacu. Ăsta la Sconi nu știu dacă mai are persoane, Simion cade foarte, foarte tare. 89,72 dintre secții. Wow, o să avem Georgescu versus Ciolacu în turul 2. Madre de mia, ce interesant.
ce interesant. Cum, nu știu, parcă nu ne imaginam, nu că o să fie atât de interesantă treaba. Nu știu dacă mi-ai citit Superchat-ul. Le-am citit, cred că pe toate, nu știu care a fost Superchat-ul, dar l-am luat pe toate la rând. Analiză pe FET aici. Crezi că Larry Fink o să fie sailor al lui ETH? Nu, pentru că Larry Fink nu are companie. BlackRock este ceva care îți dă posibilitatea să investești prin ETF-ul respectiv. E ceva ce ar putea să facă ca MicroStrategy. Deci nu cred neapărat. Dacă retragem un USDC acum, nu ar trebui să plătim taxe doar cele de mică, încă nu pare corect. Momentan nu cred că o să poată nimeni să vadă dacă ai retras un USDC, dar după ce intră în vigoare, decembrie-ianuarie, probabil vor vedea. Madalin e singurul care a spus taxe zero pentru tine care încep o afacere. Georgescu? Da, nu știu, m-aș uita la debate-urile astea. Georgescu 22%, îl văd pe Mircea Badea aici. Mircea Badea de față vorbește. Să-l pun. Vezi? Out. Am dat așa un review de la TV. S-a întors și Ace. Ai găsit-mă? N-ai găsit Moet. Ai găsit VUV. Stai mă că a găsit VUV. Vezi că e similar la preț. Știu VUV. Cum? Am băut-o eu. E văduvă. Încă o văduvă pe acest live. O vedem aici. VUV Clinco. E mișto. Am avut-o și pe live-ul precedent. VUV. Dar e bună. E bună. Ai deschis-o tu, nu? Pe precedentă. Pe asta o deschid eu. Da, pare că așa e. 22% Georgescu. Cum te simți aici? Am făcut analiză pe tot ce se putea aici. S-a întors. Te-au dat? Ai zis, te-am întrebat cu cine ai votat? Da. Întrebat, mai este Moet? A zis, s-a dat, băieții l-au cumpărat pe tot. A cumpărat tot De ce nu mai e Moet la magazin? Asta nu înțeleg. Îi dăm puternic aici cu un VUV. Vezi că s-ar putea să sară. Lasă, uite, vezi? Vezi pe VUV aici? Asta a fost o văduvă. VUV din franceză, știi franceză. Excelent. E văduvă. Și uitați văduva. Așa. Vă arăt văduva la cameră, nu știu. Aha. Vezi? Deci am știut ce iau. Da, ai luat bine. O văduvă care a ținut tradiția familiei o lungă perioadă. Acest VUV. Da, de Dom Perignon, știi? A luat aer fresh, da, Dom Perignon. Cine a fost Dom Perignon? Nu știu, de șampanie sau... Așa, Cine a fost Dom Perignon? Călugăr. Pardon. Călugăr. Câte trebuie să dai aici ca să poți asta de șampanie? Până vine alcool. Și atunci să scoate și... Cum a zis? Păi eu n-am băut 4, dar plus 2. 4. Eu n-am băut în ultimii 3 ani decât... Da. Bun, hai să-i dăm. Televizor direct în Georgescu îi dăm. Dacă îi dăm, cred că îi scade un procentaj. Cum Georgescu a ajuns favorit? E pe primul. Mai pleacă ei 10 minute, mai pune Georgescu 2%. Bun. E vive. Exact, e vive. Vive le franc. S-a dat pachet. Ai agitat-o? Păi am fugit. Păi cred că dăm pe cameră direct. Nu-i problemă. Nu mai mă că știu. Fii atent. Dacă vreau să o desfac așa, fără să... Da. Așa. Miroase alcoinsidă? Excelent. Nu știe mă de asta. Nu. Trebuie rafinat. Eu beau doar apă și fac flotări. Trebuie rafinat. Ține așa mi-ai zis. Acum am bul. Trebuie să iei și un pahar. De unde bani? Noroc la toată lumea după chat. Mi-am dat toți banii pe asta. Ca să iau 10 Celestia. Păi asta e mai calitativă. Nu ne doare capul. Asta după Moneto, combinație între două e interesantă. De mâncare ai luat ceva? Da. Dacă mâncăm pe live. Nu mâncăm pe live, că le facem pe asta. Noroc pentru domnul Georgescu. Are 22%, să fie primit. Când să termine? Când să termine? Spuneți-mi voi când să termine, ca să știe și el. Cred că s-au vreo 90 ceva la 100, cred că 80 și ceva la 100.
Deci, da. Bă, Georgescu primul, Călin Georgescu primul. și al doilea, Și al doilea, Ciolacu. Ciolacu, nu l-a scos. Ok. Ciolacu, bun. Pleacă ei și urcă ei Gold. Bun, să ții 5 ore acest live. Păi până iese primul loc. Credeam că e Iliescu ăla, mă. Credeam că e Iliescu, uite, l-arătăm la băieți aici. Dacă se vede că... Ia uite, bam. Reța. Călin Georgescu. Bam. 2 pe 2 la ies aici. Vadă... Să nu vă îmbătați aia. Duce, mă. Ei s-a luat și aer în afară. E bine. E bine? Georgescu a crescut cum crește un meme. Corect. Am intrat într-o nouă etapă a României. Așa pare. Nu știu dacă Ciolacu poate să-l oprească pe Georgescu în top 2. Cu cine ai votat dintre cei La asta mă gândeam. Cu cine ai votat? Ia zine. Ia zine. Ai putea să votezi cu Ciolacu? Putea să votez și cu ăla, dar nu știu. Da, nu știu. E greu. Tu? Bă, mă uit noroc. Nu știu. E foarte greu. Păi asta. Situația. Doamne. Să le ținem de cal la băieți, Mașla. Mersi, Mari. Apreciez. Mașla. Bun, ce părere aveți despre Georgescu? Vrei să ne uităm pe chat GPT? Știi, mă, monedă, știi cum zicea Lenghe pe live? Bă, ai prietene? Dă șaurme. Hai, mă, să ne uităm pe chat GPT. Ce vorbesc de Georgescu? Păi unde-i șaurma? Comandă și tu o șaurma. Păi nu, ne trebuie monede. Comandă o șaurma, dar să fie cu de toate. Dar întâi dai mesajul Lenghel ca să fie proof. Nu? De la el, direct. Da, hai să ne uităm pe chat GPT. Păi cine e Georgescu? Asta zic. Mai bine zi următoarea monedă cu 10. Păi nu cred că știe ceea ce. Da, cred. Cine este un portret detaliat a lui Călin Georgescu, care candidează la președinția României. Ia. Vreau să vadă și aici. A dat eroare. Bun, hai să ne uităm. Ești tu. Călin Călin Georgescu este un inginer agronom român născut la 26 martie 1962 în București. A absolvit Institutul Agronomic Nicolae Bălcescu din București, obținând ulterior titlul de doctor în pedologie. Îi căutăm imediat. Cu pedo. Nu sună bine. De asemenea, a urmat un program post-universitar la Colegiul Național de Apărare, Carol I. Care sa profesional, Georgescu a acumulat o vastă experiență în domeniul dezvoltării durabile, protecție mediu. A lucrat timp de 17 ani în cadrul Sistemului Națiunilor Unite, în funcții precum director executiv al Institutului Global pentru Gravitatea al ONU în Geneva și Vaduz, mulți zic că este mason, perioada 2015-2016. În plan politic, Călin Georgescu a fost asociat cu Alianța pentru Unirea Românilor, AUR, de 2020 și 2022. Ulterior, în 2024 și-a depus candidatura ca independent la alegerile prezidențiale din România, cu deviza "Partidul meu este poporul român". La depunerea candidaturii a anunțat că a strâns peste 230 peste 10.000 de voluntari. Ce privește viața personală, Călin Georgescu este căsătorit cu Cristela Georgescu, expertă în nutriție și autoarea a mai multor împreună. Au un fiu. Conform declarației sale de avere din 1 octombrie 2024, Călin Georgescu deține o casă și un teren în Brașov, un aturism de 2 depozite în valoare de 264.000 de euro. Anterior a încasat un salariu anual de 72.000 de lei ca lector la Universitatea din Pitești, Facultatea de Științe. Predat acolo? Interesant. Campania sa, Georgescu a promovat valori naționaliste ortodoxe, atrăgând de atenția printr-o prezență pe platforme de socializare, în special TikTok. Uite, mă, știe ceea ce CPT-ul. Această strategie a adus o creștere notabilă în sondaj, fiind considerat surpriza primului tur al alegerilor prezidențiale din 2004.
Care e legătura cu Rusia? Asta m-ar interesa. Există o legătură cu Rusia. Hai să vedem, ce mai vreți să știți despre Georgescu? A fost asociat cu declarații și poziții care sugerează o simpatie față de Rusia. Într-un interviu din aprilie 2021, el a afirmat că șansele României este înțelepciunea rusească. Cum te simți? A zis asta. Deci, șansa României este înțelepciunea rusească. De asemenea, a declarat că Vladimir Putin este un om care își iubește țara și că România ar avea mai mult de câștigat dacă ar colabora cu Rusia. Bine, rău, nu știu exact. Pentru că și Trump a zis același lucru, dacă e să o luăm așa. Da, exact. Dacă colabora, da. Această declarație a atras atenția preței și opiniei publice, fiind interpretată ca o apropiere de poziție pro-ruse. Cu toate acestea, Călin Georgescu a negat orice legătură oficială cu Rusia, afirmând că nu a avut întâlniri cu oficiali ruși și că nu a primit sprijin din partea Rusiei. Este important de menționat că în 2020 Georgescu a fost numit președinte de onoare al Alianței pentru Aur, partid care a fost al subiectul unui privind legătură cu Rusia. În concluzie, deși Călin Georgescu a făcut declarații care sugerează o simpatie față de Rusia, nu există dovezi concrete care să existe unor legături oficiale sau colaborare cu autoritățile ruse. Deci nu e totul pierdut. Adică ar putea să-i placă filozofia, să aibă, dar pare că nu ar avea. Acum vedem când vine, știi? De asta e. Dar da, acum vede și chat-ul în mare parte despre Georgescu. Ce zice chat-ul? Ce zice chat-ul astăzi? Welcome to the moon, Răzvan Cristian. Vă reamintesc 20% pe Patreon încă. Aveți 20%. Dacă mai dai mult, cred că dau gratis. Dați pleci că uite să poate. Cred că are 3 copii. Care sunt principiile punctele programului politic al lui Călin Georgescu? Foarte bun asta. Zici că-s la ora de politică. Așa că trebuie să știi cu cine votezi. Păi da, Ia să ne uităm. Programul politic al lui Călin Georgescu, intitulat Hrană, apă și energie. Ia să ne uităm aici. Asta pe mine, sincer, la prima dată am avut o senzație de a râde. Adică apă, hrană și energie. Nu știu, mi-e foame, ce-i drept, dar să vedem. Se axează pe valorificarea resurselor naturale ale României pentru a asigura o deficiență economică, producția națională. Bă, sună bine. Sună bine, în teorie. În practică, uite, agricultură sustenabilă. Da, sunt multe contracte deja date către alte țări. Cum le încetează? Că el este președinte, el nu poate să facă asta. Adică cum o să facă asta? Asta e întrebarea. Cum o să facă Călin Georgescu asta? Asta e o întrebare valabilă, pentru că n-are această autoritate. Parlamentul e cel care votează legile. La principalele puncte ale programului includ agricultura sustenabilă, promovarea agriculturii. Bă, sună bine. Ecologici, susținerea micilor producători locali pentru a asigura securitatea alimentară și a reduce dependența de importuri. Asta fac chinezii, de exemplu. Gestiunea resurselor de apă, implementarea unor politici de management al resurselor de apă, având în vedere importanța strategică a acestora pentru agricultură, industrie și consumul populației. Dependența energetică, toate sună bine pe hârtie. Câte poate să le facă? Asta e întrebarea. Dezvoltarea durabilă, promovarea unui model economic bazat pe producția locală și pe domnitatea participativă, suveranitatea națională, am înțeles, ok, da, are câteva puncte bune din agricultura, resursele de apă, independența energetică. Trebuie să vedem și la celălalt acolo. Avea și el ceva? Se explică votul masiv pentru Călin Georgescu. Asta mă uitam, dar nu văd explicații. Da, nu sună rău pe hârtie. Da, nu sună. Pe hârtie nu sună rău, dar având în vedere că ăștia nu au făcut nimic, poate Georgescu e ce trebuie. E omul Americii Georgescu. Alții zic că este omul Rusiei. Alții zic că este omul al cui om este de fapt. Călin Georgescu a scris prefața cărții lui Robert Kennedy Jr. Deci e posibil să fie susținut de acesta. Interesant. Sincer, tot cu el am votat cu Georgescu. Sunt de 10 ani din România, probabil zice. Deci, aici. Da, diaspora bănuiesc. Pentru că un președinte ne reprezintă extrem mai mult decât intern. O să îl susțină Partidul Aur, așa a declarat Simion recent. Da, păi nu e normal. Dacă Aur nu e turul 2. A și fost. Una peste alta, Bitcoin la 98 de mii. Păi, poate faci un ai fost la noaptea. Ar fi. Cum ar fi? Ca să ne uităm.
98.000, mă. Fii atent că nu e imposibil. Nimic nu este imposibil. Nu, Doar pe ce e 2000 pentru PTC de la valoarea asta. păi ce e? Uite E alerta aici. cât? Păi, De hai să 2%. Da. 2%, zic eu, din 100.000 2%. Mamă, ce știe. Păi logic. 1,87. Da, Aproape. sub 2%. Ia uite, 98.136. Da, Dacă intrăm în 99.000, deja s-a dus. Da, l-am așteptat de mâine. Dacă Face acum. Ce fac? Cred că a auzit că iese Georgescu. Pompează. Așa cred. Bun, hai să mai vedem ce fac altcoin-urile, corect. Asta. Dacă stau mult în $9 poziții tot. pe futures Binance, ce se poate întâmpla rău? Ia zi, ce se poate întâmpla rău dacă stai prea mult în poziții? Păi dacă e funding rate-ul invers față de poziția ta, ți-a fi? Dacă ești long acum, vei plăti short-uri. short pentru cei care sunt short, adică vei plăti un fee. Da. Fiecare, nu știu, 8 ore cred că e. Da. La fiecare 8 ore. Deci pierzi acolo. Bine, nu e foarte mare, dar ca Bă, idee. depinde de poziție. Dacă merge poziția în favoarea ta, da, Corect. e ok, știi. Da. În rest, nimic nu se Dacă poate. nu, păi decât lichidarea. Dacă n-ai stop loss, păi n-am mai fost de 5 ani, cum zici tu pe live. De ce să fii lichidat? Înseamnă că e nebun, da? Bine, poți Stop. să fii dacă ai o poziție mică. Mică, faci ce vrei tu. Dar stop loss. A facilitat întâlnirea lui Alexandru cu Adriana Stațe. O să vedeți că pe partea diplomatică relații externe vor top cu Călin Georgescu. Cine știe, eu nu mă... Bă, interesant. Cea mai mare surpriză din istoria României. N-am mai văzut. Dacă ar lua președinte. Păi pe Polymarket cât avea, mă? Cred că avea... Da, puțin. Nici nu cred că era. Eu fost... Ia mă, cum arată Polymarket acum? Arată Polymarket. Cum se explică votul masiv? Păi au votat oamenii. Da. Polymarket România. Ia. Aici. Ciola cu 55. Asconi 30. Nici nu e. Sub 1%, George. Nici nu e, mă. Păi și ce face, mă? Asta. Păi e la Adder. Da, e la Adder. Dar Adder e 32%. Cu toți. Da. La Adder aici. De-aia crezi. E la Adder. Da. 32% Adder. Da, el e principalul. Păi eu zic că îl distruge pe Ciola cu. Păi, din ce am văzut. Adică, din ce am mie că ia 70% în turul 2 versus Da, pentru că acum. mulți nu or să vrea să voteze cu Da. A luat Călin Georgescu 1,7 milioane de voturi. 1,7 milioane, mă. E o poveste frumoasă, ce-i drept. Acum vedem cât de frumoasă e dacă devine președinte. Dar povestea e una fenomenală. Adică de la Trump, nu știu dacă ai mai văzut. Da. Trump avea același odds, dar Trump, nici măcar Trump, dacă te gândești, pentru că Trump a candidat în partea republicanilor și avea un partid în spate. Mai vrei ceva? Mouse-ul. Da. Dă mouse-ul. Mai trebuie să dai mouse-ul. Mai să te întreb ce fac cât. Ăsta îți place? Cine vine în România? Cine e pe bancnota de 1 leu? E poet sau... Nu? Dacă nici eu nu mai... Trebuie să scrie. Nu mai știu cine e? Nu. Cine este pe bancnota de 1 leu, chat, fără să deci dai? nu-i Sadu Veanu? Hai. Lasă că... Cine e pe bancnota? Știu ăla chel, așa. Nicolae Iorga. Am avut 1 leu la viața mea o grămadă. Știam că ăla. Stați chat că îl întreb eu imediat. Ce vrea tot chatul. De film? Hai da, mă. Vorbește. Așa, București, rezultate parțiale. Georgescu locul 2 după Lasconi. Cum adică? Adică Georgescu și Georgescu e pe Lasconi? locul 2. Băi, Și Lasconi pe primul loc. Crește Lasconi, bă, dar n-are cum să-l bată pe. Ce vrei?
Pe Cosmos. Păi nu vezi pe Cosmos. De ce? N-ai, mă, că Cosmos nu are TV. Cum să n-aibă? Că știu Nu eu. are. Celelalte. Right. Este. De ce? Vreau să te întreb părerea de. Are, mă, are. Înseamnă că nu merge ceva. Da, nu știu de ce. Pune Atom. Uite. Dă-i tu pe aici, că nu. Nu Dă-i merge tu, sau? n-au. Păi A, nu știu merge. să dau pe obiect. Necula, aici. Fiți atenți, întrebare. Deci fii atent. Necula, da, 10 de alianță membership în timp ce... Mulțumim frumos, Bogdan. Timp ce avem turul 2 aici. Care, deci zici și tu, am spus, TVL-ul pe Cosmos a ajuns unde era înainte de airdrop-uri în 2023 spre toamnă, adică aici, știi? Acumulare pe TVL, adică cumpărare pe Cosmos. Îmi place Cosmos, am cumpărat și Kia și Atom, mi-am dat mediile. TVL total value Și locked, uite, adică da, tot s-au știu, băgat. da, știu. Și uite urcare. Vine Mantra, vine Stride, parte tot pe Cosmos. Deși, Da. Osmosis care... Ai Strike primul Da. care face. Dar Torcei. întrebarea mea e, dacă vine Bull, nu ar trebui să urce TVL-ul măcar cât a fost în martie pe Cosmos și aia Tom, care e prima? Corect, da. Dacă Stride-ul crește, corect, da. Stride-ul nu mai zic, am airdrop-ul, că am vândut. Fiindcă airdrop-urile astea, de exemplu Stride, s-a dat cu deblocare la 90 de zile. Deci eu prima oară credeam că o să primesc airdrop-ul și gata. Și a venit Stride, zice deblocare 90 de zile, îți dă gradual și am zis Păi da. nici nu-l vând. Dar zic că TVL-ul pe Cosmos mi se pare gata de Moon și a mai crescut Akash Network. Călin Georgescu primul și în diaspora. Nu e șocant aici deloc. Ăsta e Rezultate ăla, de-abia parțiale. fruntea, Georgescu mă. lotul cu 2 după la Sconi. Stupid. Rupe rău de tot. Rupe tare. Cine o vedea pe asta cu cei de pe TikTok? Da, nu vedeam. Cei de pe Și eu, TikTok care- au văzut-o. Cei de pe TikTok au văzut-o. Eu nu mai văd multe, dar eu... Da. Ăștia sunt fix campania. Aș vrea să văd demografia. Ne-a votat cum, știi? M-ar interesa foarte tare demografia la alegerile astea. Bun, mai lăsați comentarii aici, domnilor, doamnelor, Ce să analizăm? domnișoarelor. Ce să facem? Like-ul, de rigoare. Sper că lumea nu s-a plictit. Nu cred că s-a plictit. Ar sta până dimineața. A plecat BTC, ia uzi. Hai mă, cu 100 de mii, că ar fi prea șmecher. 98.300. Bun. Că ar fi cumpărat și voi pe Revolut. Ar fi Cumpărați prea și tare. sunați-l pe Sailor un pic. Dar mi-a zis mie un coleg de la muncă, am băgat în Bitcoin la 86.600. Ce ți-a zis? Fac și eu un Bitcoin acum, eu am zis din 2021, bă, trebuie să încep. A zis, bă, am avut bani și acum bag 689. Păi suntem la o lună, două de top local. Da, asta Da. zic. E prea multă lume interesată. Ce e părerea de acțiunea SoFi? Anume? SoFi. Nu știi Nu știu. SoFi? De ce? SoFi. Nu mai țin minte. Poate am auzit pe live-ul tău. Poate, să nu uităm. dar știu multe. Am analizat-o de mai multe ori, SoFi. Mai țin minte ce făceai. Poate fi un început de corecție. Îmi dă YouTube. Aici. Vine bull market. Poate fi un început de corecție. Da. Vine bull market-ul. Ia Dacă urcăm peste 99.200, atingem 100.000. Cel mai probabil. Asta zic. Sophie. Ce e Sophie? Sophie Technologies pe Nasdaq. Pe finance. Finance. Aha. Rental breakout. și leasing. Arată foarte bine. Prea SoFi. bine arată. Da. Excepțional. Arată bine. Da. Astea mici o să facă Da. foarte, foarte bine în perioada viitoare. Au deoarece... făcut și în 2021. Uite de Ții la minte Virgin teoria Galactic. mea care vine din spate. E cea în care ies bani din alea mari și intră în astea mici. Da. Pe final de bol. E un fel de 2021 23 pe de dolari stocks. pe SoFi. Da, un fel Eu de 2000 2021. Eu atunci am investit în Da, Virgin Galactic în și toate Mia, alea. toate Și nebunile. da, erau S-au în dus. top. Da. Ții minte, Și ți-am după zis au de picat NIO, că NIO 95%. se duce la 50 dolari. Da. Și a picat, Și a picat 90%. din Da. 40-50. Da. Virgin 23 urmează pe SoFi. Foarte bine. Poate un pullback mic, poate. Dar în rest Da, e mono-only, adică. Crește diferența între Călin Georgescu și Ciolacu.
Bă, dacă mai numără mult ăștia, deja nu mai avem turul 2. Deci dacă nu mai numără mult ăștia... Sofa e aia pe care stați. Așa e. Sofa, da, așa e. E la top local. Top local înseamnă când Bitcoin spune un top local, face o plățire de 30% și stă și după face un nou top. Și, da. Urmă iarăși îți face un nou high. Dar poate să stea după topul la local câteva luni. Am fost în 2021, mai până în noiembrie. Ștefan, pare un pic obosit. Păi este ora 1 și 12 minute. Logic, de obicei eram la somn la ora asta. Dai seama. Dormeam, visam. Da, visai la tot la... Deci serios, în ultimele 2 săptămâni, la 8 dimineața, 9 când mă trezesc, dau pe CoinMarketCap din pat. Fără glumă, n-am făcut asta în ultimii 3 ani niciodată. Mă trezesc, mă spăl pe dinți, mă la cafea, după aia pornesc 3 dimineața. Acum, telefonul fix ca în 2017, în 2021. Ar trebui să vină un top local sau nu? Să mai crească piața. Georgescu 22%, Ciola cu 20%. L-a băgat în buzunar. L-a băgat în buzunar. Dați-vă ce face Sei. Ia mă, ce face? Ce face Sei? Păi mă uit direct aici. Uită la portofel, scoate. Ia să ne uităm cum arată piața. S-a închis, săptămâna, cred că da. Că nu. Mai avem. 46 de minute. Ei, stăm aici până la 2 ca să încheiem treaba. Da. Sand în continuare rupe, plus 50%. Aoleu, am vândut Sand-ul. Am zis, nu mai... OXT-ul urcă, mai devreme, DIM urcă, Sei, 21% în continuare. Oi, ce gros e. Ei, uite-te. Asta e vector candle verde, dacă aveai vectori. E candelă de... Bă, ce mare e. 0,65 până la $1. That's what she said. Avem 0,66 până în 0,70. Nu-mi pasă până la $1. Hot devine hot din nou. Aga, TTM. Da, până și Tada urcă, bă, băiatule. Ia uite-o. Până și Tada urcă. Ei au aproape $8. Și până la 100 nu. Cred că intrăm în full blown altcoin season. Dar vrei să vezi unde am luat Sei? Se rupe matricea în două. Dar vrei să vezi unde am luat Sei? Bottom-ului din bottom. De la Fed. Și n-am mai vândut sparge 1,5 și 2,3. La $3 vând un pic. Atom. Unde-s haterii, mă? 12. Să vină pe live. Unde-s, mă, haterii? Că au zis că nu mai urcă Atom. Nu mai vezi, ai cumpărat 3 ani degeaba. Urcă și uite că devine rata axelar aici. Și axelar. E gata. Dacă ar veni o narrativă, dacă vine o narrativă de airdrop-uri din nou pe Cosmos, asta ar fi pentru mine. Nu cred că mai vine. E greu. Așteptăm câteva airdrop-uri, dar au fost nu mai sunt proiecte care se listează prea mult. Milk Tea trebuie să vină. L-au amânat pentru toamnă. KSPR-ul doar că peste 2 case. Arată foarte bine. Da. E Gold înapoi la 30. Media la 30. Ce media? Tot așa, 32. Am luat și 22, dar am luat la 100. Și că să pierd bani pe cripto. Dodo, ăsta. Stai, că ăsta o să fie cea mai mare păcănea. Da, dar asta o să fie $1 face. Dodo? Scris. Da, păhar. Păi uite-te cum arată. Bă, da. Am avut Dodo. De fapt încă am ceva, cred că în ăla de risc. ZK. Uite-te aici cum arată. Bă, ăsta o să fie lava în sus. Adică... Am luat la 0,15 ZK, am luat la 0,12. Se duce la masa de Crăciun 2 litere o să fie. Z și K și Călin Georgescu. Am scăpat de Sand și Mana și am băgat în ZK și Ethereum. Am anunțat asta chiar azi. E bine. Nu e sfat financiar. Nu, dacă ascultați de mine ajungeți rău, dar e ok. Link îmi place, se mișcă bine. Ce profit ai pe portofoliu? Păi e Bitcoin primul, deci peste 4x pe. Deci bine. Dar am vândut jumătate. Am vândut jumătate din Teta. Da, altcoin-urile erau pe minus până acum o săptămână. Bă, pare că arată bearish piața, nu știu. Da, bă, e grav. Dacă și CP face peste $10,
Nu mai. Am o problemă, verific market din 10 în 10 minute. Ia uzi, mă. Da, Pare fix, că e din da, nou 2021. e fix. Mă duc la toaletă, iau telefonul, mă uit să văd. Pe sale l-ai nimerit, Ștefane. Bravo. Bă, dacă, Bravo, mă. Bă, despre ce vorbim? Dar nu știu dacă se vede, dacă s-a luat bată, mă. Uite-l pe sale, aici ai luat, în bată. Fix aici, în bată. Fix aici, în august, aici. Sui l-am vândut mai devreme pe termen scurt că mi-era foame, dar sale l-am ținut. Uite-l aici. Plus 194%. Da. Asta e diferit față Uite, de îți ce dau am o pe văduvă, Binance. dacă vrei. E diferit. Uite ce frumos. E O iei de diferit nevastă. față de ce am pe Binance. A? Asta e diferit față de ce Da. am pe Binance. Am înțeles. Am înțeles. Văduva pentru. Da, Aevo, uite, Aevo, da, se mișcă greu într-adevăr. Ne ajută că nu suntem în el. Crezi că suntem în top? Că suntem. Crezi că nu suntem în top, atunci de ce îți verifici telefonul? Păi e ca și cum nu poți să te abții. Neasima a făcut armata cu Călin Georgescu, așa a spus în video. Ia uzi, mă, bă. Ia stai, mă, să întrebăm ChatGPT-ul dacă Sima a făcut. Ia. Dacă știe ChatGPT-ul, dar nu cred că știe. Nu cred că știe. Ia stai. Uite, mă, TVL-ul cum pleacă rachetă. Lasă. Ușor să nu dai. Să nu dai. Iau altul dacă îl dau. Stai așa. Sima a făcut Cristian Sima a făcut armata cu Georgescu. Nu există informații plus sau dovezi. Cristian Sima și Călin Georgescu au încheiat o afacere împreună. Cristian Sima este ca broker. A fost președinte la bursă din Sibiu, implicat în scandalul financiar. Pe de altă parte, Călin Georgescu este un inginer agronom. Da, pare că nu există. Pare că nu știu dacă e. Să ne zică viitorul președinte. Ce părere ai, se termină anul ăsta sau anul viitor în decembrie? Dacă știi exact. Eu zic că se termină până pe 20 ianuarie prima parte. Urmă posibil o continuare de în toamnă. Mă culc și visez TV-ul pe Cosmos. Ia uite, Păi, ce vezi? l-ai făcut la băieți. Asta e. Auzi ce l-ai făcut? Păi tu nu mai ai de băut. Ia. Încoace. Da, TVL-ul pe Cosmos arată bine. Akash Network a plecat. Osmosis s-a urcat. Dacă urcă și Hard. Bun. Celestia nu mai zic. Mâine Să am pus bea. concediu medical. Nu știe nimeni. Nu știe, nu, că m-au întrebat și de la muncă. Vai de noi ce a putut În vota martie- românii. Păi de ce ești mă șocat, Claudiu? În Că martie m-au întrebat. e normal. În martie m-au întrebat de cripto. Psihologie. Da. Și acum mă întreabă iar. E normal, mă, Claudiu, să voteze așa. Dar fiecare Pentru că, votează cu cine vrea. Corect, mă. dar clasa Și- politică din România a dat o bară gravă în ultimii 20 și ceva de ani. Nu e normal? Oamenii să le ajungă la cuțitul la Saga la $100, screenshot la asta. Am Se făcut poate orice, screenshot da. la mulți urși. La mulți urși. Studiați un pic AMP. AMP. Telefonul mă duc la WC. Tot cu el dorm lângă mine. Deschis pe Binance. Vezi, da. Eu pe CoinMarketCap ca să văd mai rapid. Am la favorite. A spus Sima în video, postat ieri. Auzi. Da. Nu mai terminați, trebuie să merg la 7 la muncă. Ia, mai să curgă văduva. Păi și eu trebuie să merg la muncă. Să curgă văduva. Poți să te uiți pe One. Bă, dați și voi de astea mai ca lumea. Harmony Ne-am uitat One. pe One mai devreme. Crește. Da, cu 4 ani. Crește. Toate cresc. Deci Ca toate cresc. Exact. 17 minute. Puțin. Eu zic, mai rămâne. Dați like-ul dacă. Da. E pe ulei Ace. Nu e. N-am nimic. Doar îi sclipesc ochii ca la pește. Da, Nu bă, peștele nu înapoi. beau de obicei. Întreb chat-ul, care sclipește mai tare dintre tine și pește? Ce lapte folosești, Daniel? Mi-am luat un Asus ZenBook. Mavia pe gaming are BSR zone de sell infinit 2+. E clar o să fie nebunie, dar a spus că are o limbă de lemn. Nu are o limbă de lemn. El sau Georgescu. Cât a 92%. Stăm până când să fac 100%, dar Georgescu e 20%.
Vine la sconii din spate puternic, dar prea departe de ciolacul ca să o... Stai că a adus suricata. Da. Care are ochii mai destic? Amândouă. Două suricate. Un bitcoin și vă trimitem o suricată. Astea au stat cu mine, băi. Tot În bear market-ul. Să Asta a știi. fost. Fratele. Vezi, fiecare are cât un bol. Dani are Gigel Crypto, eu am, adică mai mulți aia. Bă, trebuie să ne oprim că dacă vine pe miercuri. Nu mai Îl chem, serios. Zic, dar n-am, găsesc numărul. E la Brașov, e. E în Fără Brașov? Caterinca, acolo să. Păi îi trimite elicopterul. Vine Dacă cu vrea. Tesla. Da. Îl băgăm aici pe canapea. Da, nu cred că ar zice. Mai luăm bani. Ce bani? Zicem să ne învețe și Să ne învețe. babă, da. nu a fost. Să ne aducă Ce mai măcar face bani. Filecoin? Uite, Filecoin de asta veche, de acum 5 ani. Don't Bitensor. Nu mă însor anul ăsta, dar Bitensor e bun. Aici până la final. Da, uite mă vorba asta, aici până la final. Păi scrie aici. Aveți și mărciu. Până Aveți la mărciu pe site. Da, dar zic că e o vorbă care pare așa, la început mi s-a părut o prostie. Zic, ce înseamnă Așa e. prostia asta aici până la Așa final? e. În primul rând, care final? Și zic, ce e așa greu să rămâi aici? Bă, și după aia mi-am dat seama, zic, bă, Bă, e greu. stai că e greu rău. Și când tragi linie, cine a rămas până la final? Că unii s-au dus la final de tot, Da? ca idee să vezi cât de greu e. Aici nu mai miji ochii. Ința are ochi mai sclipitori. Duce bine băiatul. Ia și dă-i, mai lasă paharul ăla jos. Da, păi eu bag. Fire ce mai face? Uite ce, da, eu nu duc Fire la ce mai face? băutură. Păi- Fire ce mai face? Păi pare că nici pe la Scorin a dus-o în turul 2. Ce să zici, mă, hater pe cripto, adică Să vină și el. Eu, fii atent, imaginează-ți. Eu, tu, Fire și Tifoi în jacuzzi. Cum ar fi asta? ce să Cred vorbești, că ar plăti băieții pay-per-view. Adică ar plăti și 100 de euro să vadă. Da. Ce Asta să zic. vorbești? Nu știu. N-am nimic cu el, chiar ar fi mișto un Uite, Alexa știe aici, final, da, am înțeles, știu că știi despre ce. One, mai au doar fanii lui, Mihai Daniel, cel pompează. Îmi pare rău de aici că mâine merge la muncă. Păi ce mai e o rușine să mergi la muncă? Concediu medical. Am concediu Le maternal. zici așa, îmi pare rău, sunt stresat că iese Călin Georgescu președinte. Acum știi cine e. Ce n-ai pe... La muncă, o plăcere să mergi. Să mergi, adică nu mă duc, dar... Na, Ia e auzi, bine. mă, breaking news în continuare. Crește diferența dintre... Pariu că Fire are Bitcoin, auzi și tu vorba. Zic De că nu e unde așa. să știm noi care? Păi ar putea să aibă la câți bani face cu YouTube-ul, să fim serioși. Bagă și în Bitcoin. Eu aș paria că are. Jur că aș paria că are Bitcoin. Da. Voi ați anunți acum o analiză tehnică pe monezi. Niță nu mai lasă paharul ăla, îi sclipesc ochii mai tare ca noi. Mă, bă, păi eu am și zburat azi, eu am materizat în câteva ore, adică. Corect, da, lumea nu știe. Și VUV, băieții de la miezul nopții și de ora 1:25. Pare să mai întreabă lumea de ce TikTok a fost interzis în SUA. În democrație. Au interzis pentru că ei nu sunt democrați. S-a văzut asta, că la alegeri n-a votat nimeni cu ei. A fost un candidat care a vorbit despre cripto, măcar puțin, da. Da, Donald Trump. Ion a zis un pic și Joana la un moment. Ce a zis eu? Păi să știi că Georgescu ăsta s-ar plia pe cripto. Pe viziune. Joana de cripto a zis blockchain. Păi a fost și la AI Expo, mă. Aha, da, acum, dar nu m-am trezit să vin la 8 dimineața când a fost Joana la AI. Voi ziceți că e bine cu Călin, în Georgescu, la asta te referi? Păi nu știm. De unde vom afla. Exact. Vom afla, dar nu cred că va fi de capul lui, asta vă zic. Păi nimeni nu o să fie. Pentru că nu conduce Călin. Logic. Niță bea de bucuria lui Georgescu sau de supărarea lui Ciocul?
Probabil. Beau de bucuria de bull market. Da, ce vorbești? Lasă-mă că Georgescu vine și pleacă. Asta zic. Dar Bitcoin-ul e aici să rămână. Apostați-mă, Călin Georgescu mi-a fost student la ceva. Dacă mă văd cu el, îl întreb. ATH pe portofoliu. Mi-a fost coleg de armată 9 luni. Era student la îmbunătățiri financiare. Am invitat. A fost când a dormit deasupra toată armata. Ia uite, mă! Ce interesant. Ce interesant. Bitcoin ce mai face? Să ne zică ce că e gold de bufa. Goldul de bufa. Se duce în 4. Facem bull market aici. 97,9. Pică, bă. Hai că e 98 aproape. Nu e chiar grav, dar... Nu, că sunt pe Bitrex. Ceva. Pe Bitfinex. Ia. Pe Coinbase e peste 9. Da. 98, a fost chiar 98,4. Da. Hai să împingă un pic. În timpul de research aruncați în ochi pe Flexa. Ce? Moldova, noi am luptat pentru a nu lăsa rusul să ajungă pe scaunul de președinte. Dar niciodată nu m-am gândit că mâna a acestui rus ar putea să ajungă așa aproape de România. Vă rămâne de văzut, ai văzut ChatGPT-ul ce ți-a zis? Că nu există. Asta e ChatGPT-ul. Că nu există. Acum nu știm, poate există. Rămâne de văzut când va fi președinte, dacă va fi montat, n-a câștigat președinte. Îi sclipesc ochii lui Ace la Altcoin Season ca lui Calculatorul 2. Bă, bună rău. Serios. Mamă, deci tu știi cum îmi sclipesc cu Atom la $30? Nu mai auzi de mine. Îmi zici, Neața, ce faci? Îți răspund seara, am avut treabă, frate. Noaptea golanii nu fac nani, ei fac combinații. Păi exact. Când spori ea, cine a zis? Chiar nu știu, dar probabil ceva Biuci Mafia, ceva de ăștia. Nu știu, chiar nu știu, e prima oară. L-am invitat la Vintage. Nu știu. Hai mă, că a cântat la Vintage. Păi nu mai știu. Deci că eram în aceeași stare ca acum. Că tu erai DJ, dar nu știu ce. Țancă la... Exact, da, Țancă. Vezi ce memorie, n-am vrut să fii. Țancă a zis asta. Păi n-ascult, nu sunt manelar, dar păi nici eu, dar astea le mai auzi. Da, nu. Fără. Daniel Niț, am rămas cu o poziție de la Atom care a trecut prin război. Minus, cred că e momentul să ștergem. Că le-au plus 400%. Dacă ești pe lung. Dacă ți convine 400%, poate pentru mult puțin. Daniel, tu mai lucrezi aia, m-am pensionat de ceva timp. Da, e mai greu decât munca asta. Zic eu. Adică nu neapărat un job. Dar la pensie. Ce pensie? Țancă, UiPath să închidă inegalitatea. Țancă, da. Uite, nu mai vedem aici. Mai lăsați câteva comentarii pe cea că ați văzut. Hai, închide polul, că ai 1000 de voturi. Închide polul ăsta. Păi, clar că chifoi. Băiatul cu suricatele, ai scăpat de acele două mărtăciuni, Atom și Dot, ai avut ocazia. Băi, auzi băiatul, pe el mi-a zis că m-am însurat cu ele și de-abia au trecut pe profit de 2 zile. Da, trebuie să live-ul ăsta cu Aron Cripescu. Da. Nu scap de ele așa repede. Mamă, sunt pe profit pe amândouă. Eu cred că e finalul aici. Ce face Atom? Atomul? E peste 8, nu? Da, uite-te aici. Sunt pe profit pe amândouă. Pică BTC-ul. Da, eu... Se duce Sandu. Da, l-am vândut eu, de aia să duc. Nu, chiar nu vreau să mai iau de Senci. Că l-ai vândut? Da, am schimbat, ți-am zis, în ZK, care se duce și el. Și în ETH. Finanța în scădere aici. Da, dă topul până în ianuarie. Cred că da. Împodobim cu bani. Cât s-a 22%? Georgescu. Închide votul ăsta, că ai 1000 și de voturi. Am zis că închidem votul. Închide-l să vedem ce asta vreau să. Lumea vrea chifoi. Foi 48% pe 2 Sima. Nu mai contează. Pe cu Sima facem. Face, adică. Iază. Voi pleca din țară dacă este Georgescu președinte și Simion premier. De ce? Nu știu, frate. Eu crezi că o să se schimbe ceva? Da, ce-mi pasă că e la Sconi, că e Georgescu, Joana sau eu trebuie să
Exact, nu e mare, adică nu văd Cafeaua mare. are același gust dimineața, când Atom e $15. Asta zic. Pe Georgescu sau când ai Atom la $15-20. Deci, Adrian, aici ce live incredibil, live istoric. Păi suntem la ora 32 și sunt încă 685 de persoane aici. M-am întors și tot aici vă găsesc. Păi, vezi? Ce muncești? Ei, să-ți place ceea ce faci? Analizează financiar. Da, sunt analist financiar la o corporație. Îmi place ceea ce fac. Îmi place ceea ce fac și răbdare faci bani din orice. Am intrat alții. Ceea ce fac la job îmi place din punct de vedere al flexibilității pe care mi-o dă, dar nu pot să zic că mă regăsesc. Fac niște chestii cu responsabilitate destul de mare, dar nu mă regăsesc în ele, mă regăsesc în alte chestii. Georgescu e un fel de Trump. Bun. E mult mai calm. Descrie istorie. Da, și pe live și în România. Ei, mai ai lanseria, da. Mai am lanseria, nu pot să o vând. Ar însemna să distrug proiectul. Da, dacă vinde Ace lanseria, puteți să vă luați nu am lichiditate pe market. A delistat, am rămas cu gaură, minus $3.000. Gaură. Ok. Vă iubesc tare pe amândoi ce mădălii, sunteți maxim amândoi. Ține mască XRP, îl duce to the moon. Păi de ce să deține mască? Uite. Nu, cu Doge poate, dar ce cu treabă Doge. are cu el? Uite, asta a făcut în bear market, a băgat în continuu suricat, asta vezi, mare. Da. Mai mare, a crescut, e a mai băgat, mare. a băgat mâncare. A băgat acumulare. Bun, am capitulat succes. Ace am primit. N-ai cum să capitulezi acum ce n-ai. Lui Onea. De la Rapid, nu? De la Rapid, da, tare rău. Cum să capitulezi, mă, cu Dorin? Ai capitulat la băutură, poate. Bervelo, așa, nu fac altceva în afară de cripto. Ce format de poker jocei? Skeo Heads Up Zoom, de ăsta care durează 2-3 ore. Ai joc. Da, face ceva profit. Da. Ai de unde? Am cumpărat-o greu. Vreau și eu am ținut așa, top spor în tot ceea ce faci. Îl găsiți pe YouTube. Crypto AC. Crypto AC. Nu scoatem profitul. Caras unde? Caras, e aici. O să fac un video pe video și PDF pe Patreon în care o să explic pas cu pas cum încerc eu să iau profitul ăsta, dar o să explic și pe YouTube în următoarele video. Ce părere au venit carașii care vor să adică puțin, nu? Da. Un pic, un banc așa. Dar ce nu livrează? Mic. Crezi că mai are șanse în următorii 5 să fie lider pe video și ai? Păi îmi zici de 5 ani, în 5 ani poate să facă Călin Georgescu din România fie cea mai importantă țară din Europa, fie ne mutăm în Rusia. E una din două. Altceva nu vedem. Mai prindem și noi corecția să băgăm ultimii bani? Vezi, băieții trag până la ultima. Vrea să bage și ultimul leu leuț. să intre în Ultimul leuț. Cardano, eventual. Pe ultimul leuț. Ești pescar Ace? Ce? Nu. Nu, dar aștept carașii să intre să le vând. Că exact. Și eu am fost caraș, am cumpărat, mi-au vândut alții. Spin and go-uri, ai jucat? Ai jucat? Da, de mult. De toate. Da, am jucat orice există. Și eu am jucat. Da, și Dani a jucat. Eu am fost primul lui mentor în materie de poker. Acum 10 ani. Acum 10 ani. Mai mult. 10 ani, cam așa, 2. Da, nu, cred că sunt fix 10 nu. ani. 10, 12. Da, 10 ani. Nu sunt pescar. Nu știu ce prindem, dar plecăm direct de pe live. La muncă, direct de pe live. Ce ar trebui să se întâmple să-și dea demisia de la Jobase? Păi ar trebui să faci un anunț că ți-ai dat demisia. Păi eu știu exact ce ar trebui să se întâmple. $100 Atom, $100 nu. IA. 30. Știu exact ce ar trebui să se întâmple, dar nu prea e inteligent să-mi dau demisia de la ceva ce știu să fac și plătește CASS. Sunt mai multe chestii care trebuie să se întâmple. Cei care au dat-o cu Georgescu de vromuri n-au auzit. Nu știu. Mai ai fost Caras, Ștefane, cu lanceria ai fost Gușter. Cu lanceria am fost, am avut FOMO în mine, am zis, mamă, proiect românesc, No Eagle l-am băgat.
Bam, și am băgat. Am zis și că era 001, dar ce crezi? S-a făcut 00001. Da. Multiversix nu a făcut nimic original până acum. Sunteți de acord? Nimic original. Păi cum? Păi a făcut shredding. Are și Bine, card. de la ETH. Bro, Da. ce să faci original? Ce a făcut cineva? Sharding. E ok, îl cumperi la Sare are verde $2. Joc blind cu voi. Ia În ce Cum ai domeniu reușit să lucrezi? păstrezi o prietenie asta de mulți ani? N-am încercat să o păstrez. Păi corect. S-a păstrat. Am avut interese comune, să zic, adică pasiuni comune. Nu? Nu Sau mai ce ai de pot să băut, zici? nu? Ba da, o grămadă. Unde? În ce domeniu unde e? lucrezi? Că nu mai Analist ai. financiar. Tu le arunci. Da, m-am zis analist Tu financiar. cred că le arunci la plată. Da. Analist financiar, cineva zice contabil. Contabil. Dacă eram contabil, îmi făceam singur contabilitate. Nu, frate, analist Contabil financiar. de gestiune. Da, exact. Eu nu știu să închid un teu de Contabil la. la aici. Doamne ferește. Acum, rezultate fără precedente în istoria prezidențialelor. E cum să uite. Așa se uită ăștia care n-au acumulat. Acumulez acum. Da, mai am o IPA. Mai am, dar vreau Can să you scap please de ele. recommend some trading books? Dar ce vorbești pe limba English? Unde, mă? Trading books, auzi și tu. Păi zice, can you please... Păi poate Marian este englez. Da, Marian e englez. Unde-i cartea, mă? Păi răspunde pe engleză. I Ia. recommend. Nu, așa. Stai că ăsta are o engleză de Iliescu. I recommend this book for you. Reality Transurfing. Asta e cartea pe care o citesc de un an. Aproape o termin. Ai terminat cariera Da, politică. auzi? Cu Să acel... citești, ce părere ai să citești cărți pentru trading? Frate, Păi trebuie poți să încep- citești. Da, dar părerea Eu mea am e că... citit tot ce se putea pe partea de trading, dar trebuie să încerci pe play, pe Aia play zic, money, să... pe sume mici. Da, Dacă- să începi să faci trading, nu doar să citești în cărți. Ok, despre psihologie și despre poker am citit o grămadă. Cu cine ați votat? Stai că Florin a venit. Ma... Cu Călin Georgescu pentru că e pe primul loc. Să știe. 10 lei pe... Călin Georgescu, uite, primul nou. Da. În fine. Faci din poker 3 salarii medii pe lună cu 4 ore pe Arată-l zi. la Dacă graficul, da. Da, da. Păi da, dar nu e ușor ce zici. Arată. Păi arată-le tu. Da, poți să faci și așa, dar implică un stres mental mult mai mare. Stau aici și beau. Că Păi știi că eu am mai multe grafici. Da, arată-le pe ăla pe care l-ai. Pe Poți să le care? arăți pe amândouă. Dacă... Pot? Cum se arată? Apeși butonul ăsta când vrei să arăți. Care? Ăla de peste tab. Da? Ăla, da. Vezi? Da, Și ăsta e tab grafic. când nu vrei. Păi dacă apeși tab, nu se vede. Nu se vede. Dacă apeși tab, te duce aici. Arată-l doar pe ăsta. E suficient. Da, sunt plus 15.000 să zic cu rakeback graficul meu, dar mai am unul tot așa de vreo 15.000, adică nimic wow, dar având în vedere că am și job, e ok. Da, mă, pokerul e foarte cred complicat. că ești 40.000. Da, da, pe acolo. Da. 35.000, ceva de genul. Tot am Bă, investit tot e în bine. cripto. Păi logic, având job în continuu. Deci Corect. Da, la poker e foarte greu. De ce? La job te duci și la sfârșitul lunii îți iei banii. La poker poți la sfârșitul lunii să iei un minus. Păi ca și Da. la trading. Exact, ca și la trading. De-aia lumea nu înțelege. Zice, vreau să fac bani din poker sau din trading. Ok, dar ești pregătit să ai o lună în care pierzi bani? Adică tu ai muncit, ai învățat, ai citit cărți, ai jucat non-stop și ai minus $700. Lumea nu înțelege. Pe stare joacă. Da, pe poker să duce și ăla de tot. Bine, ați văzut nickname. Îl puteți. Da, dar oricum mi-au scris băieții pe chat când jucam poker. Salute, știu. Și jucam cu ei, știi? Adică nu e problemă. Bun. Pe Polymarket, Ciolacu e pe 3. A venit tare din spate la sconi. Băi, ești nebun? Uite, zice cineva, îți arăt grafic cu 4 ore de joc pe poker.
eu zic ok, dar ai și job, ai și investit în cripto continuu, ai și alte chestii, știi? Că dacă ești student, am un student, unul care termină facultatea, bagă non-stop poker. Păi e altceva, frate. Am peste 30 de ani, nu mai mă duce creierul, ești nebun. Ia vezi, mă. Cine e pe Polymarket favorit? Ciolacu și după aia Adăr, adică... E la Sconi prima. La Sconi cu acum. 31%, ok. Băi, știu. Da, dar nu cred. Că No. 90 de secții, cred că o depășește la Sconi. Cred că o depășește pe Ciolacu. Ar fi final. O analiză pe luni, n-are ce? rost. A murit, pune-i cruce, aduc oliva și... Uite-te dacă vrei tu, uite-te. Luna clasică. A picat luna clasică. Auzi, Ciolacu are 3,2% peste la Sconi fără diaspora. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Cum Aha. ar fi? Bă, trebuie să stăm până dimineață. Până Păi când- stăm. Auzi, când a aplicat, ne culcăm. Fii atent, Solana... ne dau super chat ca să ne... Era ăla Da, care dormea pe live și dădea super chat. Când a picat Solana, ziceau băieții că Solana e noua Luna. Și eu le explicam. N-au același mecanism, n-are un stablecoin. Cum a avut Luna. Știi? Nu poate să se ducă la zero din același motiv. Se poate duce din alte motive. Nu s-a dus nicio criptomonedă la zero, în afară de BitConnect. Care... Păi aia zic că ei ziceau că Solana se duce după Luna. Și le-am Păi zis, nu e bă, dacă același se duce, mecanism. nu e același lucru măcar. Mă duc să-mi iau telefonul. Vorbește cu Uite băieții la aici. Aia. Da. Ace, ai de băut niște pahare pentru pariul de pe Instagram, da? Cu Hugo. Da. Cu Hugo, clar. Uitați-vă pe Sei! Uite-te pe chat, mă. L-am pe Arată-le și la Revolut. băieți. Păi nu știu să stau pe ăla. Da, mă, e nebunie totală. Uitați-vă pe Sei. Cine a cumpărat bată-mă pe Sei? Pe Revolut, asta doar Da, așa? mă, am înțeles, băieți. La mișto. Uite cum Am arată înțeles, Sei. băieții. La mișto cu... Nu vreau să zic. Unde stai, Ace? Unde stai? În diaspora. Pe canapea. Nu, stau în... aproape. Diaspora. Sei. Aproape București. Ai dat pe Sei? Da, 067. Dai, dar pasă. Ăsta? Ala. E bine? Da. Se vede? Sei 067. La $1 îmi fac primul exit. La $1 scrie Dani mi-a comisia. zis de Sei la 0,12. Eu am cumpărat imediat. A urcat în 0,15. Am cumpărat iar și tu ai uitat de el. Ia uite, mă, all time high. Nu, all-time high e peste $1. All time high pe ultimul... Ultimii 3 ani. Ultimii 3 ani e Ce același. ultimii 3 ani, mă, că n-are 3 Ultimul ani. un an, că în martie a făcut. În martie a făcut peste $1, fii atent. În ultimii 3 ani. În ultimii 3 ani dintr-un an, vroiam să zic că martie a fost peste $1. Da, Sei peste $1. 0,67, se duce. Păi ce mi-e Sui, ce mi-e Sei? E tot aia. E tot aia. Păi da, da, Pentru revine retail din- nici nu contează. Ce ai? Să uită la Sui $3, Sei 67 de cenți. Cumpăr Sei. Asta e. Mă. Parcă eu n-am gândit așa. Da, revine din Bă, mână. vrem să vedem asta vreo 3 luni de zile la rând. Da, de-abia 3 zile. Dacă băieții nu văd. Apasă din nou. Bă, ce-ai făcut? Păi tu ai făcut, ai Păi- apăsat tab. Dacă apăsăm să nu mai apeși Uite tab. așa. Păi nu eram pe OBS. Nu văd băieții. Dai pe Sei, dai pe Sei, uite la... Dau fața ta. Acum se vede, nu? Da. Dacă dau Nu mai alt- apăsat tab. I-am zis de 15.000 de ori. Fără tab. Dacă apeși tab se întoarce. Nu știu, dai tu. Dacă n-a înțeles. Gata, băieți, v-am rezolvat eu. Vede. Acum se vede. Vezi? Care, Nu mai erau. dăm și mie un target pe Sei. 75 de ce? Da mai sus. All time high? Păi e simplu. Dacă, $1. dacă faci același lucru ca Sui, Aoleu. Nu știu. 1,79, 1,74. Îmi place. Da, pe aici, pe undeva. Acolo, bun. Și apoi poate un 2, dacă. Oh. Dar aici poți să iei take profit. Iau take profit, da. Așa. Dă-i înapoi pe tab. Apasă. Acum poți să apeși tab. Tab. Așa, gata. Polkadot. Ce părere ai de Polkadot? Nu știu, cu Dani are diferit față de mine. De-aia, stați liniștit. Da. Ce ai Este băut? un- Numai șampanie. Am băut, Ce părere ai, mă, de Dot? Tu ai Dot? Am ceva dot, da. Cât?
Puțin, da, n-am prea mult. Slab. De ce? Ai crezut că nu mai pleacă, hă? Nu, am avut din trecut. Ai cu Sama? Am vândut. N-am cu Sama. Deci nu te-ai dus. N-am pierdut 90%. Păi cine cumpără sus? Dar nu suntem fraieri. Nu, n-am cu Sama. Deci zici că dotul e Am bombă. doar ceva dot. Zici Portofoliu de risc. A fost și portofoliu de bază la un moment. Am înțeles că dot are utilitate mare. Cea mai mare utilitate. Nu, serios. Da. Cea mai mare utilitate de blockchain. Are Polkadot. O vezi $20? Cred că da, păi eu am mai zis-o înainte să decoleze. Și atunci știi. Dar tu știi, hă? Păi e bine. Face sui în 5, eu zic că da. Da, acolo vând la 5 și un pic. Am scăpat de jumate din soi la Se 5. promena diaspora pentru Lasconi și 2, așa pare. Ar fi criminal. Ar fi criminal. Ce-ați votat între Lasconi și Călin Georgescu? Astăzi. Lasconi versus Georgescu. Facem. Dacă este. Cum te întreabă ei de sus așa? Ai bă, săracule Polkadot. Da. Target pe Solana maxim. 600 și un pic. $8 maxim. Ăla a fost minim. 600 și. ICP mai face $50? Nu. Acolo e 10, 50, 40. 40, 50. Dar nu-l vezi 500. Nu, mai. Cine? 50. Cine Votăm Daniel Niță. Cine le-a băgat ICP? Dacă a putut Călin Georgescu. Georgescu. Tot face un nou ATH? Cine? Tot are șanse? 45, cam așa e ATH. Dublu tot poate. 40. Trebuie să vinzi în ziua aia. Da. Dacă n-ai vândut în ziua aia, e ratat. Am observat că ATH-urile se fac alea blow off top, ai 3 zile. Necula Bogdan, am votat la Sconi în primul tur. Bravo, Bogdan. Mă. Păi da, oricine. Energy nou all time Nu-ți high mai după place Alcides. Send Ștefane. Nu mai îmi place că am peste stand. Ce al păstrați pentru următorul bull run? ZK Sync. Pentru... Să-i minus 98%. Nu, pentru urcare. Pentru următorul bull market. Care... Păi dacă mi-au urcat Care la bull market? Dacă mi-au urcat la target, vând orice. Te vând și pe tine. Dacă ești la target. A nebunit Ace. N-am nimic. Teta mai trece. Illuvium, n-am. Nu dețin, dar... Mâine, pe market update, patron. Da. Teta mai trece de 6, eu zic că are șanse. Eu, acolo vând, de 6-7 am vândut. Mi-am luat 12. Profit, am scăpat de ea. Să se ducă și în 100. Am luat profit, am scăpat de ea. O șerție. Are bull market, a murit, exact. Asta ziceam. Sui ajungele șef peste $20. Da. Deci avem top local. Știi că dacă Istoria Solana, $21. Da. A văzut Ștefan prea multe suricate sau ce beți acolo. Am băut Minioneto, acum Mionenotă și acum bem Uv Clinco. E Viv. Vive Clinco. Bă, un lucru îmi pare bine. Că n-am fost urs. Am zis că Bitcoin e bine, da. E bine, serios. Deci îmi pare bine că am cumpărat. Cât a putut. A mers bine paradigma că dacă se printează bani, orice pompează. Ai liquidity index global all time high. Când vine și rândul la AI, vine și rândul. Egale de forță, se duce la 40. Și auzi, bă, deschide, dăm petrecere. Ce vreți băieți să băgăm aici? Egale de la 50. Dăm melodii până dimineața. Aia cu portofele. Aveți legeri și trezor în descriere. E aproape de 4. Am lei. Da. Bun, am scos puțin. Aveți poftă. Așa. Daniel, de ce ți leul la mână? Fiindcă a zis dacă bagi un leu în Bitcoin în fiecare zi, acum 7 ani, eu n-am băgat. Am băgat mai mult dacă ai idee. A zis dacă băgați un leu în fiecare zi, tot făceai bani. Da, acum 7 ani,
Păi chiar am văzut pe Twitter un post care a băgat $10 în Bitcoin în fiecare zi timp de 6 ani, 86.000, $1.000.000. Da. Ei, stai, nu stau acolo. Ai greșit camera, băiatul meu. Dar poți să vii, dacă bați la ușă îți deschid. Ciordescu votezi în turul 2. E gâlâdă o ia pe coclauri. Ia uzi, mă. Dacă a putut ministrul să fie în top la președinție, de ce nu ar face și 20? De ce nu ar face 100? Așa zici de oricare, da. Ce melodie îți place ție, Ace? Nu știu, dar știi sigur că n-ai copyright? Ce melodie? Zi. A. Păi zi. De la Salam, zic. Nu știu, habar n-am. Păi nu manele atunci. Păi altceva. Păi nu, The Weeknd. Nu, altceva. Nu știu, chiar nu mă pricep la melodie. Bagă ce-ți place. Nu știu ce vrea chat. Nebunie pe Polymarket. De cât Eagle mai am pe minus, restul pe plus. Păi ești bine și chiar și Eagle. Dar o părere despre Pit. Singurul concurent pentru Chainlink. Pe partea aia, nu știu cum îi zice. Băgăm portofele, știi. Pit e... Dă-i. Băieți, cumpărați portofele. Ledgeruri, trezoare. Cred că se aude, nu? Cred că da. Ia uite. E de fapt luni. Așa îmi place. Aia era când Jerome m-a sunat. Când Georgescu m-a sunat. Dă-i, mă. Când Gary Gessler m-a sunat și a dat demisia. Dă-i. Dai. Nu, dacă nu bea măsuricat aici. Ia uite. Se dau membri aici? Se dau membri, nu știu dacă avem membri. Unde, mă? Pentru cine a stat până la ora? Da, stai că dă el membri. Dă-le, mă, tu, la toți membri. Ia uite. Există 1000 de membri? Adu-mă Ledgerul. Unde e Ledgerul? Bă, du-te și adu Ledgerul. Dă-te, mă. Du-te și adu Ledgerul. Adu-mă Ledgerul. Să vadă Ledgerul. unde am Ledgerul. Păi du-te, mă, că oricum. Lasă-mă, mă. Bă, ești nebun. Ia uite. Oh. Iar pierd bani pe live-ul. Pe live-ul lui Daniel doar donez. Sunt donator, ca pe cripto. Ia uite. Ia uite. Mamă, 50 lăsați comentarii. Cine că a ia dat? tot chat-ul. Nu știu, mă, cine a dat. Adu Ledger. Ia uite, vine mașina cu Bitcoin. Am mai dat și Bogdan. Bogdan, nu mai dați. Bă, nu mai dați. Investiți în ce aveți. Serios. Ia uite. Investiți în Ier Eagle major e Georgescu. Puterea României. Georgescu cu Sima. Vreau să văd Eagle la $100 să vezi ce... Gata, mă, să umple chat-ul. Sacume. Din sat, cred că zice. Ia uite. Nu știu dacă place. Portofele, zi, mă. Sunteți visele mele. Ia uite. M-ați băgat. Du-te, mă, așa, du Ledgerul. Lasă-mă, frate, nu vreau. Lasă-l, că nu e aici Ledgerul, atâta zic, nu e aici. Dacă vreți să îmi spargeți casa, nu găsiți nimic. Atâta să știi. Dă-i, mă. Stai să nu scapi suricata. Bubuială, hai cu membrii. Bă, nu s-au mai dat membrii. Ce are, bă, ce acolo? S-a terminat melodia. Da, mă, genul ăsta de melodii îmi plac. Îți plac, a? Da, astea vechi. La Chilian Port. Da. Asta? Nu, da, n-am mai ascultat de mult. Dă-i la băieți. Dă-i la... Cum să zice? Dă-i la băieți. Erau... Asta a pus și Minea pe un live. Da, All Time High. Mâțu Stoian, de asta. Mâțu Stoian. Da. Uite pe asta, fii atent. Genul ăsta vechi, îmi plac.
Dar ăștia care sunt născuți după Auzi aici. 95. Hai bă să se dea Nu membru știu la dacă toți se care aude, au să rămas. zică oamenii dacă se aude. Ia uite. La cârciuma din cartier, Asta mă, da, genul ăsta, serios. unde se cântă și Rezic se care se bea. reduc paharul. Ia uite. Vreau astă seară să Să- plătesc cu amintiri din Din viața marche. mea. Ia uite. Din bull market, că n-a Păi mai da. ajuns nimeni, am rămas 2-2 și încă 10 și după ce n-a mai ajuns nimeni la bull market. Ia uite, am mai iubit niște femei, Ada Cardano. Da, dar Am vândut la chat un super chat de 15 lei. Nu? Ia uite. De 15 lei e pericol. Sunt vagabond. Vieții mele. Stai că și Ca am... într-un film curaj ca bull. Bă! Măturător de stele. Și cu surgiri Fără Fără cusur. Ia uite. Da, mă, ne oprim că se termină contul. Dar nu se termină niciodată. am Reduceți de la început. Că n-am cumpărat mai mult Bitcoin. că n-am luat totul de la viață. Și n-am luat cât aș fi vrut. Nu? Așa e. Ia uite. Am și dat un tweet. Da. Simți că ai fi putut să acumulezi mai mult și a zis cineva din comunitate nu mai aveam ce să mănânc, dar simt că aș fi putut da acum. Serios? Ia uite. Dar cu viața de pe YouTube, Ce? eu De niciodată actor? n-am glumit. Eu niciodată n-am glumit. Ia uite. Am mai făcut vreo nerozie. Ia uite. Ia uite. Ce ai nerozit? Am mai iubit niște femei. Am fost falit. Nu, stai, am fost bogat, am fost falit, așa e. Așa e. Eu, publicul, mi l-am iubit. Ia uite. Asta chiar așa e. Dur. Vagabond. Vieții mele, ca într-un film curaj ca bull. Măturător de praf de stele. Și cu surgiri Fără cusur. Iar când adorm Spre spre dimineață. E spre dimineață? Două. îmi reproșez De la început. Că n-am luat totul de la viață și n-am cumpărat cât aș fi vrut. nu i-am dat cât aș fi vrut. Dacă dau... Pentru toată lumea care a stat până la ora 2 dimineața pe acest live. Da, bă, mă gândeam Baci cum la- stau oamenii ăștia duminica pe live-ul tău. Îți dai seama? Ia uite. Duminica. Iar când adorm Da. Spre dimineață. îmi reproșez de la început. Că n-am luat totul de la viață. Și criptoaie s-a mai dat 50 de membri. Vrut. Bună, la suflet a mers. Da, mă, A mers. A mers asta. știi ce am observat și la mine? Întâi intri superficial, zici că să faci un profit, să nu știu ce, și după îți dai seama despre ce e vorba. Exact, da. Așa am fost și cu Litecoin, așa am fost și cu Terra, așa am fost cu toate. Până mi-am dat seama, bă, în atomul ăsta eu cred, bă, să zic orice hater, orice despre el, bă, eu cred în el, bă, să mor, să nu cred în el până să duce, mă duc cu el la zero, dacă e nevoie. Asta mi-am dat seama de Da, mă, ce mai putem? tot așa Așa. ceva bun. Nu mai pot să citești chat-ul, dar aș vrea să vă dau membru la toți. Vrei pe asta cu banii n-aduc fericirea? Să Da. zică la suflet? Ia uite. Dacă o pripat, ai, Hai mă, că lumea îi place generic. logic, Generic dai e, seama. e ce trebuie. Punem aici. Așa. Mai avem ceva. Să termine șampania, trebuie să încheiem live-ul. Dăm așa. Bull Market. Bull Market 2024. Noroc pentru tot chat-ul. Să vină acum decembrie. Nu voi nimic până nu bubuie. Totul meu de tine începe să Yo. fie razele de lună, fața luminează, ochii te știi cremează. Seara s-a lăsat neagră și pustie. Putem să dăm pe textul dacă vrei. Începe să Vreau să dau mai tare. Da.
Nu, că nu merge mai tare. Aia la maxim. Da, putem să dăm pe desktop. dacă Nu, lasă așa că merge. Și tu... Banii n-aduc fericirea sau aduc fericirea? Ia uite. Mai de preț este iubirea. N-ai face ca ea, ca măicuța ta. Și-ai fugit cu bine în lume. Ia uite. Las-o să te vândă pe avere multă. Iar mie lasă-mi Birea. N-ai face ca ea. Loviți comentariile că am mai dat aici. Bă, dar abia aștept să mă uit că muncesc la live-ul ăsta, mă jur, să mă uit alt de zile. Bă, ăsta rămâne istoric. Da, mă, da. Rămâne istoric. Istoric clar rămâne. Da. Și merit. Păi, logic, Dai. am stat pe berea atâta timp. Loviți puternic acolo. Loviți puternic chat-ul că ia toată lumea membru. Ăsta aștepta până la 2 dimineața. Să văd cine rămâne până la final, mă. Să văd cine rămâne până la final. Ia uite. Dacă n-ai inima bună. De când e lumea avea vorbit. Ia uite. Nu ține chat-ul. Da, nu ține chat-ul. Nu ține ritmul. Între timp, Ciolacu e la limit acolo, Muzica Ciolacu. președinte. Șumudică președinte. Șumudică președinte. Dacă ai și tu, mai de preț este iubirea. Vezi că da George. Mamă, cine-i dolire? Bă, chiar ăsta e bull market, să mor. Bă, ce pe bull market, tu ești nebun. Să mor de nu. Asta nu e bull market. Mai fac un credit să mor eu. Dar nu știu dacă... Mai fă un credit pentru super chat-ul. Mai mă? Dă aici, noroc. Ăla e. Ce crește, chat? Ce crește cel mai mult în seara asta? E San, nu? San, da, păi crește că l-am vândut. Cred că San e. Ia băi. Dă-i să vedem. Trebuie să mai luăm o melodie. Aici până la final zice Denis. Ia uite. YouTube crește. YouTube crește. Crește YouTube. Poate fi a mea, dar n-am decât dragostea. Caut poza ta. Stai mă că mi-a dat decline. Nu mai are bani. Nu mai are bani. Dacă dau de pe Revolut, 2 săptămâni. Dacă ai ști și tu, Banii n-aduc fericirea, dar criptomonedele da. știi și tu, mai de preț este iubirea. N-ai face ca ea, ca măicuța ta. Bă, dați mă când să candidez pentru parlamentare în 5 ani. O să fac ăstea, o să zic că uite pe Daniel Miță ce face. Da, îți aduc din spate. Ia uite mă, bea pe live. Păi, cred că e Eu nu înțeleg. Bă, și cu Brian Pruna, deci nu e problemă. Da. Ce mai lung live ever? Nu, am mai făcut unul de 8 ore la un moment dat. Ia uite. Duce melodia asta, mai pune. Măi, donăm și pe ăștia. Ia uite, am încă 50 de la Necula. Mamă, m-a enervat. Stai. Bă, nu le enervați pe ei. Nu le enervați pe ei, că a crescut Switch, aia. Și sei. Apoi și flotări mâine. Ia uite. Mâine facem. Întrebarea e ce mai băgăm după asta, că e tot de gât. Greu? Asta ceva. Bine, e greu. Nu s-a donat suficient. Va puternic. Așa. Să nu supărați băieții, zice Necula, așa e, bă. L-a supărat deja băieți. Nu mai are. Tu trăiește dimineața portofelul 0. Ia telefonul care îl monetează până dimineața. Aștia să-mi denăștea. Nicu Paleru, mă. Nicu, știi Nicu Paleru? Ăsta e acolo, e nebun. Dă-i. Nu
vezi, ia uite, alea vechi, alea ceva, aveam câte 15 ani. Ia uite, Și acum tu crezi în noi. ia uite. Dacă donezi CryptoCom, îți sparg. Dacă donezi cu CryptoCom, îți sparg să mor și întrebați de 0 taxe. Să nu vadă ANAF-ul. ANAF-ul n-are voie la ora asta. E interzis ANAF-ului la ora asta. Comentarii pe chat că vine. Ia uite. Dacă n-ați vrea să știți despre ce-i vorba aici. Ia uite. Lovit. Băi, ia ăștia, să trezesc oamenii, mă, primesc notificare că au primit membru. Bă, merită, la ora. merită să vadă acolo ca un membru. Vreau să donez 1000 de membri. Asta zic. N-am mai citit ce zice chat. Nu știa citește ce zice chat. Ei, mun, fii atent, că mun, să nu-i dăm, așa-i dăm. Dar, bă, Bă, cine a donat 200 de euro? Bă, coi, ești nebun la cap? Bă, cineva a donat 239 de euro. Bă, stai așa, nu dona, mă, bă. Dă-te, mă, cine a donat, mă, 200 de euro? Că-mi sparg. N-a lăsat nici mesaj? Dă-te, mă, că m-am enervat! Păi da, mă, dar știi ce nu înțelegi? Chiar veri. Silicon Valley U. Much love. Cine a donat, mă, 300 de euro? Ești nebun la cap să ne ia YouTube-ul bani? Bă, ai doar 50 de membri. Maxim atât poți să dai. Nu mai am bani, băi. Nu mai are bani. S-au dus bani. Asta zic. Borcanul pune-mă aici, dă-i. Gata, mă, s-a... Ușor. E prea mult, ia înapoi. Da, prea mult. Asta zic. Trebuie să mai aduci o sticlă. Nu mai Trebuia să iei două, bă. Dacă gândeam, dar eu Trebuia să iei la două. magazin. Pentru toată lumea după chat, Silicon Valley U, much love, man, much love. A rupt, live-ul ăsta îi rămâne istoric. Da, nu, de așa ceva nu cred. Așa ceva Încă nu se vede. dau membership-ul. Încă se dau membership-ul aici. Ia uite. Ia uite, mă. O cardan. Ce Cu anul. mă, Borcanul. Să vină chifoi. Ar veni de drag, ești nebun. Asta zic. Bă, de-abia aștept, o să mă uit la live-ul ăsta de 30 ori. Păi dacă facem all time high miercuri, Și-aia, s-a luăm 7 sticle. Și-aia, mă, păi vii aici. Păi cred că aici, doar pe podea. Da, poți să vezi. Cred că fac pe podea aici. Da. Fac cort aici. De ce n-am pus mai mult? De ce n-am pus mai mult de 1000 de euro pe CryptoCom? ANAF! Bă, pentru că ANAF, îți dai seama. Ce? ANAF-ul n-are voie pe Melos. De ce n-am depus mai mult de 1000 de euro, frate? Uite, mă, că mai... S-au terminat, mă, numărătoarele. 95-36. Călin Georgescu 22. Marcel Da, Ciolacu mă, că mai 20. am, bă. Că nu dau până la final. Dă nu dau până la final. până Bă, la au rămas 542 de persoane la ora 2 dimineața. Păi cine n-a primit membru, mi-e rușine de el. Păi asta zic. Băi, cine n-a primit membru, mă jur că mi-e rușine de el. Da, trebuie să găsim o melodie. Agree, de ce mă mai întrebi? Că vreau să dau bani la YouTube. Eu vreau să dau bani.
Vreau să dau la YouTube bani. Să curgă membri, o dată în viață, nu o singură dată. There was a problem. Ce problem că am bani? Frate, ce problem că am bani? Care-i problema că nu înțeleg? Mă jur, care-i problema? Nu vor să-ți dea. What? Error. There was a problem. Păi cred că ți-ai atins limita. Nu mi-am atins nicio limită. Eu nu înțeleg. Și-a atins limita pe... De ce? Asta zic. Merge. Nu mai merge. Cum să nu meargă? Nu mai merge, păi ți-ai atins limita. N-are cum, eu n-am timp. You've reached daily maximum. Bă, mi-am Ți-am atins zis? limita. Și-a dat seama chat. A dat seama. După bă. 10 minute și-a dat seama că și-a atins limita. Revin într-o secundă, că altfel mor. Ce vrei să mai punem chat? Ce? Bun. Mai departe. Bun. Hai cu membru, much love. Matrix has got you. Nu. Stai liniștit. A găsit. Live de 5 ore și 9 minute. Bun. A atins limita, exact. Ace este mort, da. Eu mai duc. Dacă mai facem live-uri 3 ore, nicio fel de problemă. Duc și facem și analiză dacă nu e problemă. Sky is the limit. A greșit buzunarul, exact, în o melodie. Bun. Mergea un barbecue. Da, unde să-l facem? Că n-are unde. Pune ora de pe America, exact acum. Bun asta. Bun. Daniel Niță, mergem un barbecue acum. Fraților, încă n-a început alcooliză, vedeți atunci. Da. Bun. Neața, domnule, să fii iubit, Iulian, Dumitrel, te văd aici pe chat. Și pe mine mă urește. Silicon Valley, you bull, da, a dat aici Silicon Valley, a rupt în două. Legenda zice că și cei de la reluare o să primească membership, da. Dă seama cei care se uită în reluare, dacă ați ajuns la ora 5, deci sunt 5 ore și 10 minute, lăsați un comentariu că ați ajuns până aici, ceea ce e wow, adică e chiar foarte, foarte wow dacă ați ajuns până aici, lăsați un comentariu. Bun. Dacă n-ați ajuns, ați pierdut chestii. Trebuie să vedem aici că momentan încă e pe primul loc. Încă este pe primul loc, Georgescu. Bun. Vă salut din blocul de vis-a-vis, zice Sebastian. Oh, Sebastian, știi? Blocul de vis-a-vis. S-a supărat că nu mai merg cardurile. Bun. Mare caracter. Ace a plecat. Da, bun. Am ajuns de la început. Aici. Bun, sunt aici până la final, sunt de la început. Perfect. Mamă, deci au stat oameni 5 ore pe acest live. Mașa, Daniel, Mun. Sunt de la început. Necula Bogdan, aș mai sta... Bun, dar plec la muncă, zicem aici de la început cu o mică pauză, zice de Tom. E normal, de Tom, e normal. TikTok încă e pe primul loc, așa apare. Ace vomită, nu, duce mai mult dată. Eu cred că am mers la baie, da, s-a dus până la baie, dar revine. Vă urmăresc de la gym. La gym? La ora asta ești în SUA, unde ești? Au dat mai mulți membri decât oameni sunt pe live și tu nu l-am luat, zice Călin aici. Bun, aici de la început a dat mai mulți membri, stăm până duminică aici din 2020. Uite pe Polymarket, vezi ceva interesant. Ia, hai să ne uităm pe Polymarket. Am pe aici 2 secunde Polymarket. Ia, dăm refresh. Ciolacu 18%? Wow, la Sconi, what? La Sconi pe primul loc cu 50%, cum? Vine Diaspora puternic, Adder 26, Marcel Ciolacu 18. Wow! Wow, chat! Incredibil! Pare că pe Polymarket la Sconi iese pe primul loc. Aici, bine, pe volume. 1,4 milioane aici pe volume. Incredibil. Cineva și știe ceva. Adder avem aici undeva la 27, iar Marcel Ciolacu. And Marcel Ciolacu undeva la 18% în momentul de față. Wow! Wow! Tare! Că am îngroșat vocea, păi mă lasă vocea, îți dai seama. E vrăjeală Polymarket, posibil. S-au băgat bani grei pe Poly, așa pare. La telefonul lui Ace, că plătiți mai mult comisioane YouTube. Polymarket irelevant, mai stați 3 ore și faceți 8 ore de muncă. Corect. Stăm până la prânz sau manevră la members ca la vot. Posibil, momentan din 95% este Călin Georgescu pe primul loc 22,21%, iar Ciolacu undeva la 20-26, iar la Sconi este undeva la 17,96%.
Bun. Mai departe, cât costă 50 de membri? Habar n-am. Nu știu. La Sconi Power, întrebați-l pe Ace cât costă, că el știe. Hai să-l pe chat-ul, stăm până la final. Much love, nu mai avem de băut. Asta e problema. Mai avem de băut. Raul Dobră zice, oh ho ho ho, 558, cred că se mai culcă lumea pe la ora asta. Hai să rupem chat-ul. Rupeți chat-ul ăsta, 558. Toată lumea să lasă un comentariu acum, să rupeți chat-ul în două. Dacă ei mai punem o melodie, nu e nicio de problemă, să întoarce. Stai! Nu mă las să donez membri. Păi cred că ți-ai atins limita, mă. Asta zicea. A tras apa aici. A tras apa și a mai dat un super chat. Bun. Să oprească cineva, asta zic. Poate să am ăștia care să vor uita la reluarea acestui live. Doamne ferește. Deci, Doamne, cei care se vor uita la reluarea acestui live, cred că nu, eu cred că unii care se opresc până la ora 4, cred că pierd cea mai importantă parte a live-ului. Ei scoboară și nu mai dona. Bă, ei, unde ești, mă? Vino la băieți aici. Stai așa, să o punem pe asta. Unde? Ia-uzi. Ia-uzi, stai așa. Ia-uzi. Ce ți-a zis, mă, Michael Jackson? Ia-uzi. Înainte să moară Michael Jackson. Ce ți-a zis? Try tomorrow. Try tomorrow, frate. Titicule, cântă tu melodia asta în memoria mea. Ia-uzi. Melodia care a spart Globul pământesc. Ia-uzi. Stai că s-a întors aici. N-au ei super chat-uri, câți bani avem noi. Mai bagă pe globul niște moede. Că ne facem rup. Bună dimineața. Nu poți da accepte ei, mă. Călin Georgescu. Istorie. Bitcoin 100 de K. Se sparge matricea. Se sparge, domnule, că-i dăm așa de... Nu mai vor să donezi. Nu mai vor lumea din asta, de nepăi niciun card. Și că Ioric s-o trăi. Păi cum mă că mai e? Păi da, ai donat prea mult. Da. Intră pe alcool. Păi ce pot? Ce pot să mai fac, mă, că nu mai mă lasă. Nu suntem morți, chat. Stai liniștit, că nu e. Stai liniștit, că asta e... E nimic. La ce alcool si ia uite, zice cineva, bă, am scos o bere. E ceva, dar nu mai avem băutură. Ia uite. Ethereum. Bagă, mă. Bă, ce se întâmplă când face Ethereum all time high? Trebuie să-i adunăm pe toți. Dau mesaj la AMG. Ești nebun? Le zic, vedeți că scot. Chideți bani. Serios, nu mă mai lasă să donezi de pe niciun card. Dar voia să dea tot chat-ul, frate. Tot chat. Tot chat-ul. Tot. Ne ducem la 0, zice cineva aici. Ena. Asta să vedem ce crește. Stai așa, să vedem ce crește. Ia stai. Băi, pare că pică piața aici. Și-o am donat. Dă-le înapoi. Stai să vedem. Nu e, măi, e ok. 98 de mii. Păi nu mai mă lasă, mai am câteva sute. Crește TLM. Mai am câteva sute de donat. De milioane. ENA crește, 70 de cenți. Ce mă, că lasă-mă să donez. ENA $1, lasă-mă să donez. Lasă-mă să donez. Lasă-mă să donez, YouTube. Lasă-mă, te rog eu. Uite, mai avem capital. Mâine îl sună ANAF-ul pe aici să-l întrebe exact cum a spus el vaca. Lasă-mă, frate, să vină ANAF-ul că am mulți bebecuri. Lasă-mă. Zice că trebuie Amex Platinum aici. Ce aia? Donează de pe alcool. Ce trebuie? Că n-am nu pe contul Daniel Mihai.
Pe contul tău, ia uite cine mi-a apărut pe lăscut, dar noi. Gata, destul. Destul pe muzică. Nu, că-i bine. Nu mai. Băgăm pe asta, I will always love you. Vrei să o băgăm pe asta? Te rog, baga orice, numai Dar să trebuie nu-ți să da... cânti. Cum să nu? Să nu-ți dea copyright strike și să cânti. Nu știu dacă îmi dă copyright strike, n-ar trebui. Nu mai mă lasă. Deci dacă a fost, a fost cineva la tine pe live care Escobar. n-a mai putut să doneze, nu. În Am istorie. fost eu la tine pe live care n-am mai putut. Eu, bă, da. Când ți-am donat ție, nu mai m-am lăsat. Pentru că ajungi la maxim și nu te lasă YouTube. Poate trece de 12 noaptea și mai mă lasă. Păi stăm deja 12 Error. noapte. Nu te lasă, mă. Nu mai, stai liniștit. Păcat. Să vină și ANAF-ul. Să vină aici. Mi-am luat aspirator nou. Ia uzi, e bine. Să-l pună cineva la Guda cât e Bitcoin-ul. Nu mai zici. N-am băut doar noi, a băut și Sabi Dume. Deci e bine. Imediat, rezultatele finale. Numărătoarea aproape de sfârșit. Am blocat YouTube-ul. Stai așa, stai să le arătăm la Am băieți. blocat YouTube. Nu știu ce am blocat. Numărătoarea aproape de sfârșit. Mircea Badea, ai zis Bitcoin la 15.500 să nu cumpărăm. Ai zis să nu cumpărăm la 15.500 că e scam. Atunci am cumpărat. Stai, nu triggeruiți pe ei, vă rog. Păi a zis că la 15.500 e scam. Serios. Bun. 3, 2, 1, 0. BTC la 0. Da. Bun. Dude, Georgescu președinte. Momentan nu. Da, dar, ba da. Păi nu e președinte. Între turul 2. Ai uitat. Da. Nu se mai vede nici camera. Mai avem aici. Bun. Păi eu cred că nu mai vine nimeni pe următorul live. Păi ce-am văzut live-ul ăsta? Păi tu stai seama când vede live-ul ăsta că zice... Da. Nu putem duce, adică... Da, mă. Asta abia... zic. Trebuie să-mi refac ficatul. Da, dar abia aștept să mă uit la live în repare. Da, o să fie fan. Bun, aici până la final ce Smoke Black, much love, Smoke. Dudu Georgescu câștigă primul tur. Nu poate să câștige, trebuie să ia peste 50% ca să... Cu 6 BTC mi-am luat vilă cu piscină săptămâna trecută. Ia uși ce bine o să fac, drăghici. Ce nu zic unde, ce faci cu ea că te costă cormoran să o întreții peste prea mult? mine. Eu stau în hibriduri aici, o întrețin imediat. Ia de la Ace. Ia cu pâine de la eu Ace. mă gândeam să-mi iau. Ia de la Băsescu. Mai bine stai în hibrid. Da, mai bine stai, nu te costă nimic. Bagă Lil Bubble, what's dropping? Momentan nu pică prea mult. Nu pică prea mult ca să o băgăm pe aia. Ia să ne dacă mai urcă Ena pot să mai doneze, dar nu mă lasă. Avem Sandu... Na, vedem ce pică, ia. Ce pică? Nu pică nimic. Pică Mircea Badea. Păi da. Pică rău, adică... Ia uite ce proiecție ai făcut, fără catering. Ce proiecție? Asta. Păi e la carte. Da, stai să vă arăt. Chat. Ia arată la chat. Da, nu e la carte, că n-a făcut pullback. N-a mai făcut pullback. Păi nu mai vezi până acolo. Nu îl mai vezi niciodată pe Ena acolo, niciodată, $1. S-a terminat șmecheria. Ai cumpărat bine, n-ai cumpărat. Probabil la $1, da. Adio. Da. S-au pilit băieți. Nu ne-am pilit, domnule Raul Dobre, că dacă ne pileam nu-ți mai știam numele, știi, adică. Da, bine, nu mai văd Băi, o să mai duc încă 8 ore de live, adică e ce fel de problemă. Pompează Ena. Păi de ce crezi că am donat până m-a blocat? Stai, ușor. Nu sparge recuzita de aici. Că ne trebuie mai departe. Am donat până m-a blocat. Dă camera că s-a dat strâmb. Gata. Ok, lasă că dă Georgescu la toți. Bă, suntem aproape de final aici și de live și de a vedea turul 2. Turul 2 aici. Roman adevărat Ace. Român adevărat Ace. Ace român adevărat. Așa e când bea românul. Dă cu banii. Exact. Nu-l mai supărați pe Ace. Nu-l mai supărăm. Nu. Gata. Nu mai, că nu mai am cu ce. Mine poartă ochelari toată ziua. Păi chiar port ochelari. Chiar nu mai văd. Eu nu văd soare. Eu de aici nu văd ceatul.
să fac așa. Ace Mor de râs, uite de asta. e. Ronin o părere. Nu Zie, spirit acum se trezește. la alegerile Roni. din SUA piața a crescut. Români piața care? Fiate. Deci, la alegerile din SUA piața a crescut. La români piața care? Fiate. Ori sunt eu beat, ori este cel care a scris Nu pe mai chat. cred. Da, eu cred că e cel care a scris pe chat. Ronin era ăla cu X infinitiv. Da. Da. Nu. Nu. Adio, suricată, ești ace sober. Bine că nu dai cu banii la lăutari. Păi Nu, eu cam n-am dat la lăutari. Ți-am spus acum 3 ore că îl strici. Nu ai milă de ace? Am stricat pe ace. Da, am nimic. N-are, Mâine, mă. marți să Live-ul mai... ăsta rămâne istoric. Da, mă, da, dar ce naiba. Am glumit, zice. Aici, da, corect. Mai și, bă, după 3 Piața ani... cade. Păi, După la ce 3 party ani am avut și aici? mă doare N-are cum coasă să nu cade. cade. Eu nu mai pot să donez. Încercăm că o nu mai- analiză în starea asta? Se poate, da. Adică, Facem orice analiză. Zi-mi o monedă și eu zic prețul actual. Fii atent, să vezi, să zică chat-ul cât de băiat sunt. Baby Doge. A, nu, zi mă, ceva cunoscut, ce Baby Doge, ești neapărat, ceva. Ok, zi-mi dot. 8,9 dolari. $8.9 a zis chat. Ia Ia să vedem. 8,9 la dot, e 8,8. Știe, mă. Știe. Dă-te mă că e 8,8. Știe. Că s-a oprit YouTube înainte să beau eu mai mult decât să donez. E 8,8. Mergem la 0, zice Ce cineva. ai, mă? Ia. Dacă ăsta nu-i top local, atunci care e? Dă pe dot, Sara. 976. Lasă-mă, mă, cu Bitcoin. Păi, Doar picăm, bogații au vezi? Bitcoin. Nu contează. De la 900. Dă pe dot. Dacă am zis 8,9 și 8,8, nu ai cum. Păi nu e aici dot. Am zis, mă, da, ai zis A, bine. bă, că n-ai cum. Ai zis bine. Ce Acum, zic, emoții am? la PSD. Încă Mare se joacă. emoția. Încă se Nu joacă mai turul poți să 2. donezi. Nu plecăm până când nu se termină alegerile. Nu mai poți să Rezultat fără donezi precedent din nici de pe istorie. Revolut, nici de pe Crypto.com să vină ANAF-ul să-mi ia banii. Că oricum sunt pe pierdere. Sunt pe pierdere când am băgat în ultimii 4 ani. Eu pot să scot o grămadă cât pe pierdere. Aici pe pierdere dacă scoți Cât banii doar mei? cât ți-ai băgat. Dar 100 per de total dacă ai... dacă ai scoate... Per total nu mai scot. Nu Sunt mai pe scoate, pierdere, per frate, total nu mai oricum. scoate. Deci auziți ANAF-ul, suntem pe pierdere. Vreau bătaie live, gata facem cu chipoi. Îi dau mesaj, măi. Da, mă, sunt pe pierdere, mă, ce ai? Îi dau mesaj, măi. Nu mai mă lasă să donez. Răzvan zice fără violență. Fără, da, nu. Prietene. N-are. Gata, l-ai stricat, zice Andrei. Bun, zboară Nier. Nier, bombă, părie. Nu s-a spart telul, mai aruncă o dată, ia uzi. Nu Da, mai, mă, lasă, că n-am. lasă. S-a spart odată aici. L-am scăpat când m-am dus la munte, s-a spart. Eu nu pot cu carcasă cu pusă cu astea. Nu-mi place. Stai să vă arăt de la Antena 3, ia. Vezi? Călin Georgescu, primul Ăsta e ăla și în cu fruntea diaspora. mare. Primul și... Ăla e ăla cu fruntea mare. Da, ăla cu fruntea mare, Da. da. Exact asta zic. O să mă uit la live-ul ăsta zi de zi până la sfârșitul anului. Trebuie să facem pomul cu atât de Crăciun. Să stai aici să facem Acum ți-ai amintit. Da, în decembrie facem pomul pe live. Serios să zic, nu mai cumpăr beteală că nu mai am bani, am donat pe toți. Stai să dăm asta așa. Să spune că ar avea pe Faiar. Aici s-a dat cu membrii ca un degen. Păi e degen. Nu e că nu m-am mai Hai să dat. pentru live și Ace. Ok, Daniel Nița, comportament de nota 10. Încerc. Cearcă și ea, în condiții grele, În de condiții piață. grele. Fai de capul lui. Știți că 400 de CAD DOT se eliberează zilnic până în 2020? Știai, DOT? Nu ne pasă, îl cumpărăm pe tot. Nu ne pasă, tu nu vezi. Păi a cumpărat de super chat-urile din seara asta, deci. Tu nu vezi cum arată, mă, prețul ăsta, tu nu vezi că a luat în sus. Uite-te și tu, unde 400.000 de tot, mă, tu nu vezi cum a luat în sus? Zici și tu, bă, Sui 3.3, Arbitrum 0.85, Tia 7.8, Atom 8.6, bă, lasă, 6.0,
63. Dacă vând SEI acum se închide YouTube. Dar nu vând că nu pot. Da, bă, e bine. Ei, stăteam la monede. Tu ai vândut, mă? N-am vândut. N-a vândut. N-am vândut. N-a vândut. N-am vândut, nu, nimic. Bun, Neo. Ne Neo. putem da pe chat să-l cumpărăm pe toți. Zice monedă din 2012. Când scoate XP Token? Posibil anul ăsta. Nu știu, n-am colaborat Posibil anul cu viitor. ei. Nu știu. Păi n-ai, ar trebui să-ți facă oferte. Păi de să fac, nerefuzat. aștept. De nerefuzat. Nu au aia să vândă cât cumpără Ace. Despre ce? Păi s-a Asta blocat zic. YouTube-ul, mă. A blocat YouTube-ul, mă. Ți-a mai blocat cineva YouTube live? Eu nu cred că m-a. Cred că da. Cine, mă? Cine a mai donat, mă, peste 100 de milioane live? Zi, mă, dacă a mai donat, și că eu m-am uitat live-uri. Nu cred că a mai donat cineva. Nu mai vrea să-mi ia donații. A fost Cristian Cardu, mă. Și n-am fost obligat. Da, băiatul ăla. Mi-a dat și mie 50. Serios, nu știu de ce să fac. N-are ce face cu bani. Acum, emoții la PSD. Încă se joacă. Uite-l, mă, pe Mircea Badea, care a zis că la 15.000 să nu cumperi pe sală. Așa că l-a trigăruit. Mă, lasă. Uite-l. Da, mă, văd, dă. Stai să vedem. Stai că l-arăt și la chat. Nu mai bea Ace. Păi nu mai are ce. Cum să nu mai am băut tot. Păi nu mai are ce, asta zic. E bine. Prietene, când băgam eu... Bun, uite-l pe ăsta, Radu mă, Tudor. Cum îl cheamă pe la mă? Ăsta? Nu știu, mă, zici că e Tutankamon, dezgropat. Crezi că este posibilă o capitalizare de 60 de miliarde pe ENA? Orice e posibil în viață. Ce înseamnă 60 de miliarde? 60 de miliarde... Îl cumpăr eu, mă. Cât a fost Cardano în precedent. Pe $3 Cardano? Adică ENA la cât? La $10 sau ce? Nu știu exact ce înseamnă. Poate vor să se îmbogățească băieții. Da, Să ETH bage. hibernează. Hibernează. E greu. Am mai cumpărat acum, am mai făcut. Și nici măcar nu glumesc. Daniel, ți-a plănut să te întorci pe Mantero? Încă nu. Încă nu. Am mandat cine? Să nu, să nu vă luați la bătaie să fiți cu minți. Nu. Nu ne-am bătut niciodată în 10 ani. Nu ne-am bătut. Ace, mai duci? Da, gluci. Până la așa, dar nu mă mai lasă să donez. Serios. Am donat după toate cadurile. Nu e, dacă aș Călin dona, Georgescu. închide. 22,25. Nu faci nici- La Sconi. Valerica o cheamă mă pe la Sconi, știai? Nu știu. Uite. Ce știa că o cheamă Valerica? Campioană. Elena Valerica la Sconi. Nu mai mă lasă, serios. Eu n-am Uitați-l pe probleme. Mircea Badea. Zi, mă, la cât a vândut Bitcoin? A zis Mircea Badea la 15.500, ha, fraierii cu Bitcoin. Am cumpărat, acum pot să donez până să blochează YouTube-ul. Fără caterincă. Serios. N-am o problemă. Dar nu mai... Da, mă, nu. Trebuie să fie un moment istoric. Păi este un moment istoric. Uite aici. Păi da, până te-au banat. Nu mai mă lasă, îmi dă eroare. Da. Nu merge Și 20% discount la Patreon la plata anuală. Vrei și la plata anuală? Hai, mă, fii atent. Păi suntem 400. Facem pentru o oră. Dacă o facem acum cu 3 pahare de... 20 pe plata Dă 15. lunar, trimite 1000. Bine, hai. 20% pe plata anuală. Păi ar trebui să faci și pe... La ora asta, că sunt doar. Doar la ora asta, 3 dimineața. Imediat. There was a problem purchasing your purchase. Lasă-mă. Nu mai vor, mă. Nu mai văd. Imediat facem. Annual membership. 20%. Dai 20. Dar doar o oră. Acum. Era 3 noaptea. Așa. Să mișcă ecranul ăsta, bă. Dă-i mai repede că mă... Așa, da. Așa. Monthly And annual, da. Exact. Da. Și pentru monthly și pentru annual. Da. Ok. E bine. Nu e bine. Cred că dau 500% la ora asta. Da, e bine așa. Așa și aici până la 3. 0,3. 0,5. Nu știu ce. Mai stă. 0,3.
Da. Păi 03. 3.30. 3. Gata. N-a mers ceva. N-a mers Ce ceva. n-ai bia? Da, Stai. nu. Aici e. 25. Nu e, păi e 20. Stai. Păi bine. Ziua de azi. AM, poate. A pune. Pune 26. Păi 26, da. În 26 la ora... Păi suntem în 25. Lasă-mă. Stai așa. Lasă-mă oamenii să stea. Dă-i bă. Lasă-i să stea dacă pe un an. Lasă-i să stea. Dă-i mă, cred că o vezi dacă... Lasă să dea o zi. Merge. Ce zice? Only one public discount can be active at a time. Păi 7 days. Ce are, mă? Păi stai să le șterg. Vezi, mă, cât de greu e să nu muncești, trebuie să faci toate astea. Da, mă, Lasă, nu mă, merge. da. Stai așa. Nu merge. Nu merge. O să-mi dăm edit la asta. Dai, nu știu. Mă prici. Cred că ne lasă. Da, nu. Zici să dea Bă, așa. nu ne lasă momentan. Da, așa. Trebuie să expire astea. Da, Cred. nu știu. Abar la mie, nu mă prici. Dacă nu merge... Trebuie să mă trec. Mai încercăm asta, dacă nu merge, revenim pe... Ce zic cu oamenii pe chat? Da, nu merge. Cred că nu poți să crezi mai mult de 3. Ceea ce e ciudat. Da, nu merge, din păcate. Da, muzică, Nu băieți. merge. Mai vrea muzică. Bun, nu merge. Nu merge. Nu știu Daniel, ce. ești Mâine. mare. Puneți muzica, băieți. La teroare. Bun, stau pregătit să plătesc anul. Da, nu merge momentan. Poate data viitoare. Lasă-ne, Miercuri. Daniel, că Miercuri. avem bani acum. Miercuri. Neapărat mai trebuie O desfăcut o melodie sticlă. specială pentru Mircea Badea cu Buda și Peter și... Cu Peter Schiff. Lasconi câștigă teren, încă are șanse să intre în finală. 18-25. Mamă, se joacă. Bă, trebuie să stăm până când vedem rezultatul frate. final. Ești poate ai sol 0. Nu, frate, de eroare. Sol la mine. Vă Da, culcați și aici tu- până la 5. Încă o melodie, dacă se poate la băieți. Ceva Păi- românesc. Nu mai avem de băut. Stai, mai am eu. E mai pe aia. Melodie română. Ba românesc? Dacă găsim ceva. Hai să vedem. Cine merge în tu? Ștefane, faci calculul la cât atom ai. Dacă vând atom, închid YouTube-ul. Fără Caterinca. Ia suricata de urechi. Puneți muzică, băieți, bă, lumea. Fuego. Pune, mă, că îmi potomi brațul, da. Împodobește mama Bradu. Că asta e. Am Fuego. dat 100, 200, 400. Fuego. Am dat vreo 500 de membri. 500 de membri. Da. Păi nu, poate mai. Nu merge mai mult. Las. Ia uzi. Pentru CryptoAce. Așa. Așa o luăm, pentru mine. Da, așa. Da, plâng, cam, eu plâng când crezi. Plâng, mă jur. Cam acumulat. De mama Bradu. Ia uzi. Ora de Crăciun cu CryptoAce. Danielița pe live. Podobește Că ne aștept în prag
Și-a adus banii ei, fără număr. Daniel, comandă ceva de mâncare, ceva de băut în plus și mai stai până la 5. Băi, sper să vedem rezultate. Ia uite. Ia uite. Don't worry, be happy, zice Silicon Valley Hill. Îți bagă 50 de votări cu Daniel să fie un bull market real. Facem-o și la ora asta. Facem. V-am făcut o comandă la mici. Un grătar câteva sticle și era un meeting frumos, exact. Adu pătura cu Bicol. Asta e. Cu Bicol. Sper totale și mulțumim de rezultatul alegerilor, Daniele. Vedem. Vedem care, până la urmă, care e, știi, în final. Și analizăm miercuri. Asta, mă. Dar ce am făcut eu ceva? Păi, ce vrei să pui? Că nu se aude dacă o ții așa departe. Mi-e frică de Expo anul ăsta, 2025, da? Așa zic și eu. Stai o secundă. Tu vrei să dai live-ul din nou? Nu. Păi ce vrei? Stai mă că Bă, dar nu știu, mă. Stai mă că asta nu știe pe iPhone. Are un singur ce buton. Ce ăsta, mă, iPhone? Dă-mă înapoi melodia. Păi dacă ai pus... să donezi meme. Dona meme după cardul meu. Păi dacă nu mai am eu, îți dădeam. Asta zic. Pune înapoi, pune ceva de Crăciun că mâine fac Bradu. Serios, mâine pe live avem Bradu. Ne face, da, mâine faci live? Nu, marți faci live. Marți, păi dacă făceam mâine live, cred că mai stăteam până la ora asta. Hai să mai vedem dacă mai găsim ceva până când... Colinde. PNL se caută un locuitor pentru Ciucă după eșecul de la vot. Normal. Au fost și live-uri de 12 ore. Deci... Nu am cum să lipsesc că anul trecut a fost ce trebuie. Așa să fie și până de sărbători. Ace, nu te-am lăsat singur, am făcut și eu 25 de flotări și acum pauză de băutură. Bravo, frate meu. Dacă e fix ce trebuie. Și mort. Petrică Mițu Stoian, coace Doamne Prunele. Avem un nou Patreon, Barvolo. Doamne ajută. Bervolo. Bervolo, mersi de pledge, sir. De pledge. Ce mai găsim aici de tot așa de colinde. Pune o colindă. Vrei o colindă? Pune și îți dau un super chat. Practic mâine e marți, corect așa? Nu știu, frate, da, mâine e marți. Nu știu. Este marți. Mai trebuie să și... Așa e. Arnald. Apropo. Aia e. M-am îmbătat, zice cineva aici. Ce mă s-a mai îmbătat cineva? Păi, la Scoli la 140.000 de voturi de locul 2. Oi. Pervolo, much love, man, much love. E bine, Buru și pe alți se va găsi și fete pentru live. O aducem pe Melissa. Avem deja fete. O aducem pe Melissa. E ocupate. Cum? Da, o aducem pe Melissa, păi chiar am chemat-o. Ea e super ok. Chiar bun, ce mai trebuie. Mai... Agree! Nu vreau, mă. Am zis că a trecut. Da, tu pune melodia acolo. Cânte.
Radu. Oh, stai că am mers! A spăceat comentarii că Hai, urmează mă. ceva puternic. Dar nu știu unde ai dat. Sigur ai dat la mine? Nu, frate, am dat la Daniel Mihai. Vezi că ai dat la Daniel Mihai. Dă-te, mă, să-mi dea banii înapoi. Păi nu vine nu vine, frate. Cum să nu vine, mă? Păi nu e. N-ai cum așa. Nu e. Mâine nu mă mai duc la muncă, nici noi nu mai mergem. Adică, Vezi? Nu e. mă, n-ai, ești nebun. I-au luat banii, vezi, degeaba. Bă, n-ai cum. Tu caută-mi, domnule. Poate vine cu întârziere. La cine ai dat, mă, Superchat? N-ai, mă, dar... La Superchat în altă parte. A, mă, las. Păi nu e, nu vezi? N-ai cum. N-ai cum. Păi dacă ți-a luat banii, a zis Am succes. schimbat. Păi și tot nu merge. Unde? Nu e. Da, vezi, nu. Ai dat, la cine ai dat, mă, Superchat ăla? N-ai cum. Că da pe live. Ai intrat pe live sau ceva. Da, mă, că nu merge. Pune, mă, o melodie cu Radu. Terc. Mâine, mă. Terc. Imediat, rezultatele finale. Încă nu avem rezultatele finale. Da, mă, nu mai da. Da, Nu am mai băut de ieri, dar m-am putut abține. N-am mai băut Am de făcut 2 poftă. ani, ești nebun. Dacă am mai băut. Daniel pune de mamă cu biciu în mine pentru Dă ei. mamă cu biciu mine. Prietene. Dă Stai mamă așa. cu biciu mine. Dă mamă. Până la 3 stăm. Dă-mi, frate, până să anunță președintele. Cine e? Cine este? A zis să-i stăm până să anunță președintele. Ia uzi. Ia uzi, mă. Nu mai da, mă. Hai, mă, Stai liniștit, serios. Chiar nu mi-a dat bani să dau. Serios vă zic. Doar că mă blochează YouTube, nu mai vrea să-mi ia bani. Eu n-am eroare. Dă-te, mă. Nu merge, mă. Dă-te, mă. Ia uzi. Dă-te, mă. Așteptăm rezultatele. Lasă-l, mă. Nu mai da. Stai, bă, băi. Nu mai da, mă. Mai enervat. Păi nu mai merge. Ia uzi. Dă mamă cu biciuni în mine. Rupe-și chat-ul. 411 persoane. Lăsați. Că n-am ascultat de tine, dragă neni. Cu melodia asta am plecat. Pare că turul 2 se joacă în continuare. Da, mamă, cu biciu mine se numește melodia. Ce-ți banii, mă, aici? Niște hârtii. La un moment dat credeam că sunt, da. Doar niște hârtii. Ia uite. La toată lumea îi spune. Ei, se n-am primit membru. Dă-te, mă. Bă, dă-te, mă. Ușor, Că eu m-am jucat. ușor, mă, ușor. Bă, donează-mă 50. Nu, lasă. Donează-mă, te rog eu. Glumea, mă. Bă, te rog eu, donează 50. Vorbesc serios, te rog eu, că nu știu să umblu cu iPhone. Nu știe să umble pe iPhone. Vorbesc serios, nu știu, donează 50. Bucură-te de melodie. Doar o dată donează 50 și mă bucur. Dacă donez, păi hai, donează 50. Ce rău îi pare mâine lui când va vedea live-ul. Nu o să-mi pare în viața mea. Noroc, chat. Hai, mă, te rog eu. Hai, mă, eroare. Donează tu 50, te rog eu. Mă, lasă, e destul. Hai da, destul. Hai da, destul. Mama, abia aștept să vină bubuiara, dar mi-a crescut
dacă îl bagi dreaptă lui Barbăluiești, îl bagi sub masă până dimineață. Păi cred că da. Bă, eu nu duc la băutură. Nu Adică, duce, mă, nu serios, duce la băutură. nu duc. E asta special pentru Mircea Badă, asta zic. Ai grijă de Ace, da, e ok, nu stai liniștit. Ai trecut prima rele. Am Corect. trecut prima rele. Corect. Ce au ajuns să comentat aici până la final, zice Cătălin Mustețea, melodia asta special pentru Mircea Badă. Eram de toți 500 pe live, Ace a dat 500 de membri și eu am luat o suricată în brațe. Hai să luat o suricată în brațe. Melodia asta special pentru Mircea Badea. Bun. Ștefan, ești de comă. N-am mă nimic, ești nebun. Asta Ace e... se trezește mâine în plin bear market. Nu mai m-a blocat. Stai să vedem. Dar lumea nu înțelege, bă, că sunt 6 ani. Da, mă. Care, adică Corect. să fim serios. La un moment dat am luat o decizie care acum nu înseamnă nici 1%. Adică, ce naibii? Nici 1% nu înseamnă. Mai avem 8 minute, chat. La 3 am terminat live-ul. Dar când se anunță ăștia? Păi ar trebui din secundă în secundă, dar pare că avem turul 2 interesant. De-abia aștept să mă uităm. Dacă nu aduce lege, nu degeaba. V-ați împătat, băieți? Nu. Poate Frate, Ace. nu vreau să Ace. fac. Poate Eu Ace. da, mă jur, serios, da. Eu îți mai duc încă 3 sticle dacă vrei. Eu n-am, am 50 de kg. Adică doar am încălzit. Și cu zbor. Și cu zbor. Să mă trăiască, bă, dă și tu 50. Să vezi. E destul. E destul. Da, mă, doar 50, atât, nimic mai. Mai dăm miercuri, stai liniștit. Păi miercuri să mă duc. Mai stați, vă rog, zice Andrei Georgescu. Nu fi agresiv cu suricata. Ce mai face Ciprian Mateș aici? Ai și până la final ce Ignat Daniel. Bun. Mai desfaceți o sticlă și nu plecați. Nu avem. Ce nu mai avem? Nu mai avem încă o sticlă. Aia chiar. Miercuri avem. Depinde cum e piața. Depinde cum e piața. Sunt influență Bun. alcoolică. A zice să... te refaci. Aici să încheiem aici. Pare că în turul 2 o să avem pe Ciolacu, cel puțin momentan, încă se joacă, poate fi și la Sconi. Avem Ciolacu cu Georgescu. Cât de când o să mă uit la live mâine. Da, corect. Avem pe Ciolacu pe locul 2 cu 19,97%. Deci teoria mea că Ciolacu va lua sub 20% iese. Acum îl avem pe Georgescu pe primul loc și pe locul 3 pe Lasconi. Deci încă se joacă. Lasconi încă ar putea. Mâine ați putea să vă treziți cu Crypto Ace, care nu o să-și amintească nici măcar cine este George. Cine bă George? Ion. Ion. Ce naibii, mă? Nu mă, Georgescu. Ziceam că nu Georgescu, ăsta este. Exact. Și Lasconi încă joacă, vezi? Poate să fie Georgescu cu Lasconi. Ar fi... Bun. Ar fi ultima. E vibe, corect, este vibe. A fost un live mișto. Top local minim. Da, top local minim. Top local sau mergem către Bull Sau Market? mergem către Bull Market. Le vedem miercuri, cu Crypto Ace îl vedeți marți. Da. Marți, undeva la ora 19. Marți. Pe mine miercuri, vedem cine e invitat. Sunt mult mai serios pe live, dar na. La asta a fost live deosebit. Bun, Lasconi este pe 2, dar Diaspora a rămas. Așa pare. Mamă, ar fi șocul de șoc cum ne trezim mâine dimineață. Bine, chat, vă mulțumim. 5 ore 51. Dacă n-ați apăsat încă butonul de like, nu știu ce face aici. Ne uităm un pic la piață înainte de final. Iată, avem Bitcoin 97,7 aici pe final. Încă este destul de bine, a avut un pullback undeva la 97,4, ar putea sta stabil aici. Foarte, foarte important să rea regiunea de 98,2. Atunci, în sfârșit am putea vrea 100.000 pentru BTC. Cam atât, ne auzim în următorul. Stay safe! Faci? Love! Ăla e. Vezi, bă, că nu-s mort. Nu e. Gata, îi dăm pe mute. Acum
eating the cats, dogs, the people that Welcome to. I'm just Gary's back. Don't cry. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două întrebări pe bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.
My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings.